Să rămână și bine v-am regăsit la un nou live stream. A început așa repede, pe stilul ești prea la timp, ești prea întârziat, adică și eu vreau să mă uit la meci, dar știi ce zic, nici nu cât să așa, înțelegeți? O nouă zi de sport, am stricat ăsta un pic mic, să moară Jana, nu a intrat la fără niciun fel de caterincă. O să mă cobor un pic la un moment dat, o să vină. Aha, a ajuns deja. A ajuns deja. Boys, la ce vă las să vă uitați? Ca să nu vă las să... Opa, stai că am oprit fix muzica. Ziceți-mi un clip marfă pe care l-ați văzut voi. De fapt, stai mă așa, cred că pot să vă las la vlogul lui Nico. Trebuie să-mi aduc și ochelari, imediat mi-aduc. Dar acum... Nico vlog. Mi-a picat o cutie CSGO Weapon Case. Dați și uite-mă lui băiatul ăla dacă se poate. Dacă se poate. Dacă se poate să-i dați și uite-mă lui băiatul ăsta, ar fi super. Nu, vă las cu un vlog de la Nico. Da? 2 minute, 2 secunde. Vă las la un vlog de la Nico, că poate e ultimul lucru pe care îl vedem de la el, chat. Vă las la vlogul ăsta, bine? Revin într-un minut. It's very similar. Every media is just the same, just different locations. So I don't wanna have too much videos about it. Right now we're gonna go to the practice room. I'm gonna show you around how our practice room looks like for the major, and we're gonna also do the pick'ems. I haven't done them yet. I wanna do that with you guys and share it with you. Let's get inside and let's get it going. So this is our practice room. It's not too big, but it's fine. We like it to be cozy. This is my PC. This is our coach Swani here, preparing for the game tomorrow that we have versus Mongols, that I will talk about later as well. This is Ilya. Right now he doesn't have the gear because we were doing the SSD setup in the morning as well. This is Hooksy. This is Hunter and JKS. So there's not too much space in it, but all we need is good PCs, good monitors, tables, chairs and everything. So the conditions are pretty good, so we are happy about it, and the view is kind of decent. The weather is not the best these last couple of days in Paris, and also the upcoming days it's gonna be rainy a lot, but that's fine.
We are not here to go outside too often, we are here to play and to qualify for the next stage. Let's get to the pick'ems. It's actually my first time doing pick'ems out of all the majors that I've been a part of and that I haven't been a part of. I've never done pick'ems in my life, so this is the first time that I'm doing, and hopefully it's gonna bring some luck as well. I'm gonna start with 0-3, right? I'm gonna put Mongols. Yeah. I'm gonna put Mongols on 0-3. That means that we have to win first game, guys, okay? Teams to advance. I'm gonna put G2. I don't wanna put us on 3-0. I don't want to jinx us. Even though I think we have a high chance of going 3-0, I think we're in good shape. I'm gonna put also FaZe to advance. I think that's pretty safe. Or is it? Ants will advance. I wanna put Ants on 3-0. I don't know why. I feel like they're always kind of lucky with the bracket. And I always feel like I don't know. I just feel like they're gonna go 3-0. I don't know why. Team Linkuri for sure. I don't know, bro. We played them in practice and did not go well For them. It was pretty one-sided, I would say. Nip is such a gamble. I don't know why. I'm gonna put Mouse to go through. Monte. No, Monte's out. Monte's out. I'm gonna put Liquid to go through. That's really, I don't know. Who can go 3-0 there? Nobody. Nobody. I think I wanna move Ants to 3-0. I don't wanna put Fnatic to go through. They don't look good. Fucking good. We are going 3-0 now. Yeah. Right? Yeah. We're going 3-0, right? Easy, but you don't want to jinx it. Fuck it, bro. It's not jinx, it's confidence. It's confidence. It's not jinx. I don't know why, but I think Monte will advance for sure. I don't know why. Monte? Yeah. No chance, bro. Shut the fuck up. Okay. Let's go, man. How We many, don't have time. how many I need to get to go? 5. 5. I need to get 5 right. 1, 2, 3. 2 more. Apex goes 3-0. Mongols goes 0-3. G2 to qualify, FaZe to qualify, Ants, Mouse, Liquid, OG, and Pain to qualify. I think this is good. Close it. Close the update picks. Let's go. Hello everyone, we have just arrived in the studio. We are currently setting up, making sure that everything is working. We are waiting for the FaZe Monte game to finish and then we're gonna start 15 minutes after them. I think currently Monte is leading, but I think FaZe is on to a comeback. The map is Inferno, a pretty good map for us. I think it's also a good map for them as well, but we are ready. I think we had a good prep for them. It's gonna be a bit different game style, I think. I think they're way more explosive and kind of more unpredictable. So I think it's gonna be a very hectic game and I think there's gonna be a lot of action. We have to get fired up and go with the hype from the start. I'm gonna head back inside now, finish the food, then we're about to go live. Let's get it. Ne, nisi trebao stavim, brate, Apex na 3-0. Brate, ti nisi ti od mene slušaš kad se ti Jaraka stavi Monte. Druže, Monte će da izgubi, sad je. A šta ako dobiju? Ako dobiju, brate, pošalješ mi tvoj stiker, može? Bolje bi može. Zlatni. Daj, dobićeš hol, aj. Aj, dogovoren. Show them this tournament is only ours and only fucking ours, okay? So let's fucking go, come on. Okay, idemo on 3. Arena, come on! Ce-am ratat? Aici la Nicodoz. Ce-am ratat? Gata, mă, hai că... Ce zicea Nico ăsta până aici, a? Ce drăguț să promovezi youtuberi mici? Ce are canalul tău YouTube, Nico, nu mai speriți. Pichem-ul lui? Ce pichem? Ia ce pichem a pus. Ma, a pus mouse la 3-0, Greyhound 0-3. Deci nu e ieșit pichem-ul, nu? Le-a arătat pe gheboasă ăsta, tovarășul lui gheboasă. Știți prea trolii, ce bun. Bă, bine m-a regăsit la un live stream story, dar am dat de Mohamed, care Mohamed. Să moară frații, mai avea un pic moceam eu la un comanda de la restaurant, e bun. Părere thread-ul de pe HLTV cu Crasnal. Părere rage-ul lui Nico. Părere rage-ul lui Nico, făcut la Monte. Cum îi cheamă pe ăștia? Monte. Monte. Nu, stai, că intră la Nico, că a dat reply el. Nico. CS. Nicola. Bă, dar de ce nu-mi dă mă și mie când cad Nico? De ce nu duci jucător de Cantara G2 Nico? Mi-l dădea tot mai jos, mi-l dădea pe ăla, nimeni pe lume, ești de bun. A, n-are bifă, de-aia n-apare așa Nico ăsta, așa repede. Fiți atenți. A comentat, au dat ăștia Monte Esports. Do you like baguette?
I-a comentat Nico, you're trying too hard to be relevant. Dar a luat criza direct, ești de bun. Scoartea aia cu GAMERLGION vs Fnatic, da, o să scot și o să pun Into the Bridge versus ENS ASAP. Adică după meciul ăsta se joacă Into the Bridge cu ENS. Te pup, Ali, mersi frumos de un gifted, să rămână. Da, mă, deci incredibil, s-a supărat Nico, you're trying too hard to be relevant și au luat băieții, ești de bun. I-au luat băieții direct. Aoleu. Take it easy and breathe, l-au luat băieții. Bă, pana mea, ce frici, te pun un mim așa corect, te pup Vasi, 5 lire, te pup, hai mei, aruncă și pe ăștia. Bă, frate, am vorbit ieri cu Mihai și zicea că au de ăsta bun cu ei, adică ziceau că veto e bun și ia să vedem dacă stăm. Deci o să Mirajul i-a aruncat direct. Anubis s-ar putea să arunce chiar ei. Ăștia aruncă și Inferno. Mamă, ăștia aruncă 3 hărți, ești nebun. Aruncă Anubis, Inferno și Miraj. Și GAMERLGION să-și aleagă ce hartă o să joace. Cred că o să-i bage pe overpass. Dar Ambrec pe pare că joacă bine pe overpass. Dar ei aș băga pe Ancient, sincer. Dacă e păcălesc să joace Ancient e mai bine. Adică chit că joacă Ambrec pe bine overpass, cred că e mai bine Ancient-ul. Sincer. Adică Fnatic ăștia o să baneze Miraj, Inferno, Anubis. Și GAMERLGION ar trebui să baneze Inferno, Nuke, Nu, ar trebui să baneze Nuke, Overpass, Vertigo să joace Ancient. Cred că așa ar fi cel mai bine. Pana mea a bătut Godset pe Ancient pe ăștia. Și a avut derby cu 9Z. Nu știu, o să se joace oricum astea de aici. Inferno o să se joace, o să se joace Overpass, Vertigo, Ancient. Asta o să se joace de aici. Și Overpass e bun. Ambele joacă super bine, dar nu știu, Fnatic ăștia la Best of 3 ce aleg, ia. Văd că la Best of 3 nu aleg neapărat. Uite, au ales aici Overpass cu ăștia. N-aleg mereu Overpass. Văd, Fnatic aleg Vertigo, deci. Nu mă refer că m-am uitat, voiam să văd gen picul lor, cum ar veni. De ce zic asta? Pentru că e important să vezi ce hărți aleg. De exemplu, GAMERLGION aleg la Best of 3 mereu Overpass. Dar uite, cu OG aici ăștia au ales Vertigo. Adică spune multe despre ce hărți simt ei că sunt mai bune, înțelegi? Uite, cu Beta aici la fel, au ales Vertigo, iar deci e clar că să le baneze Vertigo. Eu zic că e bine, mă, veto-ul ăsta, eu zic că e gen mapul e super bun, în punctul ăsta. E super bun, zic eu. Eu zic că o să-i bage pe Overpass GAMERLGION, ăștia. Pe Overpass unde pana mea n-au joacă chiar rău, i-au bătut pe Nine, pe Godsend, pe Spirit, pe Eternal Fire de 2 ori, i-au bătut IHC, i-au bătut NIP, i-au bătut și pe One Win. Dar pe Ancient, pana mea. Nu știu, eu zic că Ancient, că pe Ancient, dacă i-au bătut OG pe Ancient, care OG joacă prost pe Ancient, i-au cocoșat GAMERLGION, eu zic că Ancient-ul e păcăleala. Like-urile? Bă, dar am pus like-urile, mă, de ce nu s-au updatat? Chiar am pus like-urile. E cam ripichem, nu e chiar ripichem, depinde de niște rezultate, dar nu e ripichem. Nu e ripichem. Stai așa că punem acum, punem asta. Like counter. Eu zic că nu e ripichem, mă, depinde de niște rezultate. Am pus și like-urile, dacă vreți să dați, aruncați cu like-uri acolo mine, mamă, deja 1000 de like-uri, let's go! Nu e ripichem, adică ideea în felul următor. Se joacă la 2-0, fiți atenți, sunt meciurile de la 2-0 astăzi. Heroic cu Liquid Monte cu Vitality. Dacă bat Vitality și cu Heroic, deja ies 2 picuri, da? Dacă bat Navi și ENS, mai sunt 2 echipe pe care le-am pus și care au 2-1 și care inevitabil o să se califice, zic eu. Și după care una dintre Furia G2 Phase, eu zic că mai iese. Și alea sunt alea 5. Adică, pana mea, te pup, Ali, mersi frumos de încă un gifted. Șerban și Cran au păcălit giftedurile astea. Eu așa zic că e. Acum, dacă eu moară Into the Bridge după ce eu am omorât pe Face, dacă eu moară și pe ENS, să moară și ala, nu mai înțeleg nimic. Dar oricum nu o să joace Inferno, deci clar. Ce se poate juca și pe Vertigo joacă bine ăștia Into the Bridge. Au avut un Vertigo bun parcă la un moment dat. Nu știu ce să zic. Și Anobisul văd că e jucată. Nu știu, pana mea, oricum. O să fie interesant ce se joacă și aici. Cam orice ar fi, G2 și Face se bat între ele. E groasă, mâncați. Da, e groasă un pic. Am pus 100 lei pe Mihai, pus încă 3 meciuri, Doamne ajută. Bă, nu mai puneți pe la pariuri, bă, că după îl înjurați că pierde, dacă puneți contra îl înjurați că bate. Uitați-vă și voi la meci și bucurați-vă de meci, nu vă mai
Te pup, Luca, mersi frumos de 50 de ron pentru determinare și efort, keep up the good work, te pup. Bro, bă, era fost o live score, nu mai suferiți, ești de bun, că a fost o zi ok. Ia, au început ăștia să facă content pe live? Nu, încă e zona asta. Te pup, Alin, încă un gifted, să rămână mult. Păi, era fost un live ok, ești de bun. Era fost un live ok, am stat live toată ziua, ești de bun ieri. 11 ore 40. 34 tendințe jocuri, da mă, da, am spart bariera de tendințe, am mai intrat cantor în tendințe, ești nebun. Vezi că nu suntem rău. Nu suntem rău cu 34 în tendințe asta. Bine rău de tot. Bine rău de tot. Dar de fapt cred că am putea spune în titlul asta GAMERLGION vs Navi, că toată lumea cred că pentru meciul ăsta intra să se uite. Sau mă rog, atunci au fost și mai mulți oameni. GAMERLGION vs Navi, că dacă intri îți apare fix primul meci și să știi la ce te uiți. Dacă bate GAMERLGION nu pică face cu G2? Bun atunci, bun. Ai idei cum iau membru de pe iPhone? Ai un link în descriere și de pe orice alt sistem în afară de Android, că mai există și de alea de pe la Huawei sau ce mai sunt, trebuie să folosești linkul în descriere, adică trebuie să folosești youtube.com/JAXYYTV și e canalul meu /join și e un link în descriere. Dar trebuie să iei de pe browser, cred, nu cred că merge de pe aplicație. De pe browser, youtube.com/JAXYYTV/join. Te pup, Luca, încă o dată, mersi frumos pentru 50 de roni. Să rămână. Ajung jucători acum. I mean, provided they don't get eliminated today in their respective matchups, you know, Băieții, provided mă, they băieții, buckle un up care and get și things lor. done today. Băieții. One of G2 or FaZe would face each other at some point during an elimination game. So, well, I guess, hey Kerrigan, hey Twist, hey Deci, Nico. stai atent, hai să ne uităm puțin pe simulări, da? Să zicem că bat Heroic, bat Vitality, da? Ceea ce ne trebuie nouă să se întâmple. Să zicem că bat Navi, bat GAMERLGION aici, Into the Bridge Queen, să zicem că bat Into the Bridge. Că, na, să zicem că bat și aici Apex cu bănăienii, nu știu cine poate să bată, să zicem că Apex. Să zicem, aici FaZe, aici G2. După care joacă FaZe cu bănăie la eliminare la 1-2. Fnatic cu G2 la eliminare la 1-2. Ens cu Nip, eliminare. Mamă, și aici trebuie să bată G2, trebuie să bată Ens, trebuie să bată FaZe. Vezi că în traseul ăsta, aici bate Munte, aici bate GAMERLGION. Nu e bine așa. Nu e bine așa, trebuie să bată Ens aici, că altfel e groasă. E și groasă, bă, că o să dea orice, nu știu, nu, hai să las. Te pup, Ungheanu Alexandru, cred că o să fie o zi interesantă, Doamne ajută, let's go! But for now, this team better buckle down. Not much. I expected coming in. Saw Crims was having a really good game yesterday. And for a team that won, for an organization, I should say. Mamă, 50 de gifte de la David! Asta e promisiunea aia, dar a făcut el în curs săptămânii, că a zis că e plecat din țară și că nu-i merge cardul. Te pup, David, 50 de gifte, dați like-uri acolo dacă vreți să primiți gifted. 50 de bucăți de la David, mâncava și gura voastră. Doamna, pardonați-le, nu știu exact de cine apar, mă, frate, bun, am înțeleg, o să le rezolv, dar n-am avut timp, asta am un live. I think the mid round a little bit. We started off pretty well, especially on the city side. We went 8-2 Wow, and then 50 de we gifted, switched up a little bă! bit and we couldn't adapt really well. And then on the D side, our start was really sloppy. And then in the end we came back, we won 2 ecos I think, and then we just couldn't close the rifle rounds against them. I think it was like the after plans we played really poorly, not together or anything. So I think that was the biggest problem. Hai, nu, se mai analizează problemele de e clar că e înfrângerea astăzi. Mamă, să vedeți ce se aud acum membrii de la David. But you guys have come in looking way stronger, I think, than people were expecting. What were maybe some of the reasons for some of the weakness at the RMRs and then the development coming out of it? I think after Rio we had 2 or 3 weeks really good practice and we changed a lot. We had a boot camp as well and I think that helped us really well. We're really confident. I think we should have won against Monty as well. Like if you look at the teams, like we're probably the better team, so we should have won. So we're really confident, and now we play against GAMERLGION. I think we're really confident. Let's as well. go. Yeah, Te pup, David, te pup, mersi frumos de 50 de gifted. A promis, mă, că a zis că dacă bat GAMERLGION, nu știu ce, și cred că am mai adăugat el, că zicea că dă 10 sau 20 de gifted, dar la 50 cred că am mai bătut GAMERLGION între timp. I think at the start of the year, you've said maybe you struggled a little bit. Let's You weren't go, happy boys. with that performance. Is that due to some of the roles that you've had to figure out as you've come into the team? Let's go. Yeah, that as well. Like, 1400 like I said, like-uri, the bine! last 3 weeks we switched 2 positions again. So yeah, we keep finding the right. We're trying to find the right
5 like the right positions, and we're still working on it. And we're not quite there yet, but I think the last 3 weeks showed that maybe these are the positions we need to play. How are you feeling individually with these changes and how everything's gone? Is it fitting you well? Yeah, I think so. I think unfortunately today. Zice băiatul ăsta că încă nu-i că și-au găsit pozițiile și că crede că în punctul ăsta sunt pozițiile potrivite pe care trebuie să le joace, dacă lucrează la asta. Now, throughout your career, you maybe have played different positions, different roles within the teams. Do you feel like in Fnatic now you've sort of had to find a new identity? Yeah, maybe, but we're switching a little bit back to the entry fragging as well, because that's my strength, and I keep getting those positions now more maps, and even on the strats, like they just say let Fragger go first, and in practice it works. Now I need to convert it to the officials, right? And in terms of your preparation, Azi face ăsta care veniți spre pozițiile lui bune când e entry fragger. Yeah, obviously we looked the map's going to be overpass. We looked at overpass as well, and I think we have got a pretty clear idea on how we want to play against them. E bine, vorbesc nordiciște engleză să moară frații mei, îmi pleacă gura doar că mă gândesc. De la Into the Bridge este roman de origine, dar poartă steagul. Bro, Volt de la Into the Bridge este român, pe HLTV are steagul UK, dar pe Twitter are steagul României și la el pe tricou are steagul României. Aseară când a bătut s-a văzut steagul României la el pe tricou, da? Adică uite, vorbește român, adică mi-a dat reply la Twitter și la de-astea. Mamă, David cu 2 milioane jumate făceat! Bă, David, bă. Am 2 HP de ieri, de bula ca mă faci să mă agit aici, te pup, să rămână mult de tot. Are și pe HLTV? S-a pus pe HLTV, mă? Starting off, we weren't maybe ready in the first day, but we showed really great mental strength coming into the next. Nu e, mă, pe HLTV e încă UK. Ever since then, every day is just a progression. Te pup, David, să rămână mult. Hai, mă, că cu membrii ăștia, cu banii ăștia, ești de bun, s-a păcălit și nunta asta, da, să omoară frații mei. Hai, ce să mai faci? A avut pentru scurt timp pe HLTV? Yeah. Overpass, e bine overpass, overpass. I don't know, I just focus on myself. Now we look at your performance here in the Locul stage. You've got some difficult opponents ahead, but looking at the team ahead of you, Fnatic, what are your thoughts on them? Just like every other game, it's going to be a hard game. Definitely not an easy opponent. Bă, vezi că ești confident ăștia cu Fnatic, ești de bun. Routines and what we know we are strong at, and hopefully we put up a really good game. Now, we did see a slow start for you guys in the Challenger stage. You lost 2 games you shouldn't have. We've mentioned that, but it seems to have come together. We've asked a few of your teammates. They've given some different opinions. In your opinion, what is the reason for everything coming back together? I think we were showing what we lacked previously, and it's something we've been working on since the beginning of this team, the mental strength and just the attitude that we bring into the team. It's like every game we come in, we're all prepared mentally, and just as individuals we're stepping up, and we believe in the team. We trust each other in everything we do, and I think that stands out the most, you could say. Now, I think your confidence level, I think from what we see, you guys are coming into every game super confident. What would your confidence level be today on a scale of 1 to 10 versus Fnatic? Same as always. Confident as never. Before. Okay, 11 then. Good luck. Best of luck. Bravo, bă, picane, bă, asta vreau să văd încredere, nu cum a zis Ades la care încredere 6-10. De pup, David, încă o dată mersi frumos de 50 de gifted cu 2 milioane și jumate donați cu dalea. Ai luat o raznă aici, de bun, ești locul rău de tot. Bă, pup, să rămână mult de tot. Ian, da, ești și moderatorul lui David, că prea asta ținut de cuvânt și n-a fost schemări, ești de bun. Să știm imediat de la donație, Doco și Robi Bomba, ceva de genul. Doco și Robi Bomba, ceva de genul. Lăutarasca de la intro se numește instrumentală belea. Vezi predicții? Atenție! Au început chestiile să țină cu GAMERLGION, atenție! Stai că au mai fost unele înainte, nu? Atenție, au început să mai țină chestii cu GAMERLGION, atenție! Mamă, în sfârșit ești de bun! În sfârșit că prea ești de bun, n-a ținut nimeni cu noi, mă jur! Prea n-a ținut nimeni cu noi! Fără mișto! Am că să fie meci bun astăzi, mă, chat, o să fie meci bun. După care joacă Into the Bridge cu ENS. Și după care cred că ne mai uităm la 2 hărți de la Heroi cu Liquid și Sal. După... Îmi pun fracul pe mine că pleacă nunta, mâncați. Fracul, vorba vine costumul. Deci astăzi să fie un live mai scurt. Dar revenim luni în forță, bine?
Am dat pe 2x acum, de-aia s-a de dubios muzica, ca să ajungem live, cât se poate de live. Nu mi se mai de voi chat-ul și nici nu pot vedea ce scriu alții pe chat decât cei cu care sunt în lobby și care ar putea fi problema. Păi voi chat la adversar nu se mai aude de ani de zile. Dacă la asta te referi. Let's go, GAMERLGION. Bă, puțin băia zici că ăla e triggerul să bată. Când se mai organizează ceva turnee în România, o să fie acum calificările la ISF. O să fie 2 qualifiere luni și marți, dar aștept să am link-ul de la qualifiere. O să fie 2 qualifiere luni și marți, după major, deci săptămâna viitoare e tot săptămâna full de major, mai puțin miercuri o să fie zi liberă. După care joi, vineri, sâmbătă, duminică sunt sferturi, semifinale, finale. După care luni, marți, calificări la ISF, calificări în România. Și după care o să fie LAN, sâmbătă și duminică. O să fie LAN, sâmbătă și duminică. Și din câte am înțeles, ar putea să fie și să se facă și un fel de super echipă de asta care să joace la calificare. Adică pe lângă Nexus All Stars, Zel 22 și ce echipe mai sunt pe aici prin România, că o să se joace mulți probabil din România, o să vină și poate să-și facă Mihai, cred că își facă echipă Mihai cu Blau, cu Xelo, cred, nu știu sigur. Real se mai ține, nu știu. Anul ăsta nu cred. Anul ăsta nu cred. O să fac eu JAXY League, dar la CS2 în a doua parte a anului. În a doua parte a anului. După ce se anunță CS2-ul. Că acum deja e a bit late. Dar calificările o să le țin eu pe canal, cred, deci. Adică qualifierele, mai departe play-off-ul nu știu, dar qualifierele le țin eu, deci. Da. Nu știu exact ce echipă. Da, am văzut ambele predicții, mă. Am văzut, mare parte au pus până chestii. La OS care Coreene Warbringer? Ah, ok. Înseamnă că nu, poate nu s-a decis încă, nu știu, habar n-am. Oricum, o să fie interesant. O să fie interesant. La ISF, bă, din câte știu merge cu core de 3 români, doar că core de 3 români. Dar după trebuie să, la ISF trebuie să fie 5 români, adică la modul trebuie să schimbi 2 jucători, știi? Înțelegi? Adică tu poți să te joci 3 plus 2 dacă asta e echipa ta, dar dacă te califici la ISF, tu trebuie să îți iei după încă 2 jucători români. Bă, până începe meciul ai să vă arăt ceva tare rău de tot. Nu știu dacă nu cred că v-ați uitat, că n-aveți Twitter majoritatea, dar mulți aveți, hai să vă arăt chestia asta. Ei mi se pare tare rău de tot. Fiți atenți aici la chestia asta, da, până începe meciul. Gutter, det er en starter. 2013. Okay. Lille knægt. Tager toget. Bussen. Și uitați-vă la ochii lui când povestește ce zice aici. Hvor hun er bekymret. Han skal til LAN. Oppe i Sverige. I Jönköping. Det er den første major for mig. Det er mange år siden nu. Det er 10 år siden. Det har taget mig 10 år at vinde et hold, der er så fucking nice som jeg er. Hvor man kan stole på hver en. Hvor hver en har fucking niveauet til at gøre forskel endgame. Hvor alle kan sige de ting, som de føler åbent, uden at være bange for at blive dømt. Det er det her fucking hold kan. Det har taget mig fucking 10 år at skaffe. Jeg synes, det er fucking nice at slutspille den her medie med jer. Så vi gør det her. Jeg glæder mig fucking meget til at gøre det sammen med jer, okay? Kom nu, Madsen. Mamă, tare rău ești de bun la cap, tare rău asta, jur. Talk about major winning pedigree. Crims has tare been rău de around tot, jur. forever. Tare rău de In tot. this kind of a S-a situation copiat with de the gândit și pressure acum aici, de rising, bun și aseară it's că am not uitat going la to el. affect him at all because he's 10 ani been ești de in all bun, the a high zis că i-a pressure luat să situations. ajungă să aibă o echipă în care să, în care fiecare jucător să aibă nivelul necesar de a face diferența și în același timp ca fiecare jucător să poată să se exprime părerea fără să fie judecat. 10 ani de zile. Ia zis că acum 10 ani s-a dus la primul an cu trenul la Joaca în Suedia sau la primul major și mai să-și făcea griji pentru el. Și acum a ajuns să aibă echipa asta și e super fericit că termină majorul cu echipa asta, tare rău de tot. Insane ești de bun, insane speech by Guardian. Thankfully for GAMERLGION, these Fnatic players that are aggressive aren't pressing the issue past their positions right now. They're playing it really cautious. Isaac and Eva seem to have an idea of the potential of this. Oh no, against the wall. That's Roy with the first kill. 5-on-4 in the favor of Fnatic. That's going to force everyone back, but at the same time, it's busted up these pushes. Fosha's now alone. Nikodaz has shifted over to the A bomb site, so it's all on these dualies. Yeah, it really is. Man, that was a weird beginning. You're right, they really were looking behind them like they kind of knew what was coming. Let's see what Fasha could do in this position.
Flashes go out. Not gonna affect him, but that shot through the tunnel most certainly will. Isaac to open it up. That's a beautiful click. One bullet to get rid of Suhei. That's what you like to see. Roy stepping up behind. Probably should have been a kill right there, but it's not. And Imma's picking up Nikodos. This bomb site's under attack once again. Even if they realize they're going to get stabbed in the back in a couple of seconds, Messi picking up one more shot. Make it a double, why don't you? And Imma in a 1 versus 3 out in the open and shut down. Eventually, Roy will get his kill as well. Back to no pistols in best of ones. Nicely done from Fnatic on the mobility of that defense, going back and forth between the bomb sites. Perfectly timed rotation from Nikodos to be prepared at sandbags when his teammate goes down to handle business. And with these kind of with this sort of a kill, the attack goes towards the B bomb site, but there's a fast flank down blue door. And even though it doesn't get a kill, it applies so much pressure to this attack. We didn't see those. That's some really good shots from Messi coming out as well. They look impressive. Wow, it did look like GAMERLGION had been studying Fnatic's pistol rounds quite a bit, because there was a lot of sort of making, like the fact that they had 2 people looking behind them already, like you said, it is suggestive that they have an idea that maybe that's something Fnatic like to do. But either way, it didn't really work out for them this time. MP9s is what they're running into now. And those SMGs going to get a couple of kills. 3 so far. There we go. Got the job done in the end. All that matters. Yep, sure did. Vezi că nu era rost să mai fi omorât unul, dar merge și așa. That dink sounds so aggressive, but then in the end he only E 1-1, nu se eliminați, nu e meci de eliminare. Dacă era meci de eliminare sau de calificare, vă ziceam. Au 1-1 echipele, best of 1, deci prin urmare nu e meci de eliminare. În sistemul ăsta Swiss, te califici la 3 victorii și pierzi la 3 înfrângeri. Ei au 1-1, au pierdut cu Navi și au bătut pe Nine. Și acum joacă cu Fnatic. Put in a hole a little bit early. They started slow, right? It was like a 6-0 run for Navi before GAMERLGION really responded, but they responded powerfully. So this isn't a team that just kind of fades out. They fight back. So don't be afraid if Fnatic jump out to a little bit of an early lead. 2-0 for the moment. First gun round at hand. Deep nade, chip damage onto Suhei, but he's not ready for the aggression. Roy pushes way up towards Fountain, another man advantage for Fnatic. Yeah, really, really aggressive as well. But Fasher playing all the way at the bottom of long like that, they should have another really good position here. Bravo, Isaac! Mama, trebuie să știe dacă îți doi în under și nu. That didn't need to happen. That seemed like that was a little bit reckless. Some of 5 versus 4 into a 3 versus 4 instead. Fnatic dropping a couple of players, even if Isaac is beat up a little bit here. And actually Crims, he's decided, you know what, I'm not going to be able to hold the B-bomb side completely on my own. Maybe I need to push forward and try and find the information. And Nikodos, he was rotating into B, but now he's rotating back. And this is all because of Crim's position right now. Yeah, kind of cool. I mean, look, that seems unnecessary, that double push downstairs. But Fnatic, I mean, at least in the opener, remember in the pistol round, we saw that aggressive stance as well. So it seems like they've come in with a game plan on the CT side to be proactive, to push forward and find information and find space on the map. From a defensive perspective, at least this time it backfires. But it's not done yet. Man advantage. There's an M4 here in the hands of Nikodos. He's also got Molly, nade, and a flash. Oh, that's a good Molotov. It's going to delay him a little bit longer. And Isaac doesn't have the HP to handle Crims. No, he really doesn't. And he's running away. Crims is hearing it. This is going to be really dangerous for Isaac. There's a team kill. And Nikodos is picking off Chaos. That's a really quick way to change around. And Imma's probably about to be alone anyway. Well, not when he's dead. Isaac's getting shot in the back in a matter of seconds. Actually, Crims might as well have just had that kill. He knew the whole time when he was lurking up behind him. Really well done at the end. Dar nu i-au ținut deloc acum, jur. With a chance to really get back into the game early on, and they just can't. Nu i-au ținut deloc acum, s-a băgat ăla în continuu peste ei, Crims și-a luat info full. I think part of the frustration maybe playing these rounds 4 on 5. La Robs nu supă Crims, jur. Obviously talking about some of the aggression I would imagine they've seen out of this Fnatic defense. And this round is won all by the utility of Nikodos. That extra Molotov that he'd held on to delays things so long, so well, sets up Crim's flank, allows Fasha to be really comfortable tucked into the corner. A nice defense from Fnatic for their third round. And a bit of frustration as well for Echo, you could tell. I'm kind of wondering, I think this is a round that a lot of it again is kind of won by Fnatic just getting that aggressive stance outside of B, which it seemed like GAMERLGION, even the pistol round, were aware that that can happen, but that's something that they have to be really, really aware of. It feels right now like if GAMERLGION want to execute onto the A bomb side, but they haven't checked outside of B, there's a chance that there's going to be a stack there, and there's going to be more preparation than maybe you want. So something to think about for the T side. You have to make sure that the CTs don't know that you're just running into the bomb side on A. A couple of rounds where that's already been given up a little bit early. Got some 1 deagle, Tech 9 to Mac 10. Ba, trebuie să moare. Dacă moară 3 runda asta e bine, dacă nu, este destul de dificil. Fnatic here, given the weaponry.
Yeah, well, given the lack of utility as well. So, I mean, this kind of a round, you have to imagine, is going to be contact all the way up highway, all along bathrooms. Oh, my, that face to facă săritură, bă, să nu riște nimic. Resistance, that's going to be the trigger to go, because they don't have utility to smoke things off, to flash around corners, so it's just kind of like wait until we're spotted. If they get to the end of the bathrooms, they can try and explode, but again, without a flashback, Death is going to have a clear line of sight. Roy's not going to have too many issues in his face, so it's all about the opening kills with this Tech 9 and how much chaos that Mac 10 can create. Oi, Mihai, oi! Bravo, bă, băieți, bă! De ce tragi, Mihai, rachete de-astea, a? He's solo on health as well. I don't even blame them for him. They think they got the instant thing on him. Oh, you're right. The bomb not getting planted. This is going to buy a lot of time, but Isaac still gets the one kill into a 1 versus 1. Crims on the other side. So much experience, like we said. One of the few players you don't want to be in a one-on-one against at all. Imma to try and pick up the bomb. He tries for the headshot once again. There we go. He's got a little bit of an opportunity. Running out of bullets, though. 4 of them left. Hasn't reloaded yet. This is so scary, and Crim's already walked out. Ce bine l-a ținut aici, n-avea cum să-i facă strafe. Avea avantajul unde îi făcea strafe. Ce bine a jucat Crims, incredibil. Mi-a dat nici șansă acum. That's the experience, the boldness. I think a more timid player might just play that headshot angle at the trash can, but the fact that Crims is like, no, I'm going to slide out. I'm going to get to an angle that's really, era greu acolo, dacă se dădea jos de pe ala, îi trăgea direct. N-avea cum să-i facă strafe. What a deagle shot. And if the bomb doesn't get dropped, ținea bine rău, îi vedea și umbra. Mă, ce bine erau. Oricum, i-am zis la început de să omoare 3 like-uri, dar trebuia să le ia runda acum. A aruncat acolo la runda, s-a băgat peste mezi acolo. Yeah, you know, with hindsight, hunting down Mezi on the stairs there suddenly turned out to be a really costly mistake potentially, right? They had to think on him. They thought, okay, we can run him down, get him low, and we're going to be good to go. But you make that decision because the bomb is dropped far back out in the open, right? So even if you try and say, okay, let's pick up the bomb and get it planted, you're still, you know, exposing yourself to so much danger. So if you're going to do it, if you have to go into a dangerous situation anyways, why not go and be aggressive and knock down that kill? So again, the frag just forcing a really unfortunate decision on GAMERLGION. They're going to start again a man down, make it 2. Mezi on top of the rock, an angle Acor didn't expect. Yeah, definitely didn't expect it. Although it's a slight bit of a return here. Hard round to win anyway, but the timing is good for Chaos. This could be a massive double spray. No, it's a little bit too soon. Still will get one of them at the very least, but there was a real moment there where he could have turned it around. He could have got the double spray down. That could have easily been a lineup. Oh man, just maybe a half second earlier. But that's also Fnatic kind of like just ignoring that position on the map. Just there's not going to be any re-aggression, so almost a punished mistake from the Fnatic defense. He's left in a 1v2. 28 HP, he's going to need to be perfect, and I think Crims, again, with that experience, has put himself in such a powerful position. He's not exposed to any kind of a fight at the B bomb side. He knows Sue is going to have to commit himself into the site, so coming up on sandbags, planteze bomba, asta înseamnă că o să cumpere runda următoare iară. Ceea ce e bine, că e aceeași scenariu, gen, o rundă și se face direct 5-3, dar uite, să-l omoare direct acum. Solo on health, right? One little mistake. Not that he's even making one right now. He has no idea where to look. Awkward scenario. A little bit of a spray. It's still unlikely he can win the round, but he knows where both of them are at the very least. Crims just hiding back there. Probably coordinating a bit. Good headshot. Picane. Hold the phone. There should have been no way. He should have been dead inside of the smoke to begin with. Looking right up. Picane! Bravo, Papiki! Massive 1 versus 2 clutch. Lele! How's that happened? Even he's just like, yeah. A luat somnul pe Crims, de la snus-ul aici de bun. Crims just spams the wrong spot on the smoke. One bullet connects, and that would have been the kill. That would have been the round done. A luat somnul de la snus, Such a smart play up until that point, and somehow Suhei finds a little bit of luck to go in his direction. A luat somnul de la snus, bă, pe Crims acum. Oh my lord. Have you seen anything like it? I mean, if someone is going to get you fired pauza de la Fnatic, e mare forță pe aici, nebun. Mare forță pe a plecat pauza de la Fnatic. Voi, mulțumesc pentru 2000 de like-uri. Dacă vreți să mai apăsați, se mișcă aici. Se mișcă ăsta, dacă dați niște like-uri acolo. Ajută pe live-ul să mai sară un pic la recomandate acolo, vă pup. Bine ați venit, băieți. Nu uitați, după mai avem un meci cu un român, Volt de la Into the Bridge, Joaca vs ENS. Volt care ieri i-a bătut pe face. Nu, el singur, că echipa lui cu Into the Bridge. I-a bătut pe face și ne-a aruncat în aer pichemurile, dar asta este. It's actually so weird how that even played out.
Titan. He's had his blueberries this morning. He's definitely had a couple of blueberries. Oh, what a way to get a game started. 4-1. Should have been 5-0. There's no question about it. Yeah, well, that's Counter-Strike for you. Look at what it causes. This is a great avenue back in for GAMERLGION, so you'll take that look. USPs, one flashbang mistimed. Acor is going to hear all these footsteps, call it out the B stack. If he wants, he can do a He's got plenty of players and teammates in support. But at the moment, they obviously don't know it's unarmored USP, so don't. Ce-a bun, mâncați-și gura ta, cafea extra strong, dublu, abori stret. Încă bine. Yeah, even if you know the stack is there, you're right. Just the Mac 10, it feels like farming territory. But especially for Acor, he's going to be wanting to pick up that AWP a little bit more. The fact that it results in the instant collapse of the Fnatic economy is real interesting. Bun. So he's got himself hyped up, and they're back into it. 2 rounds on the GAMERLGION side. 5 oameni în viață, important runda asta. See what Fnatic come up with now. Yeah, it's a little bit of a slap in the face to lose around like that, but hopefully they can find a way to turn it around pretty quickly. They won't be able to afford the AWP. Yeah, the Optim hasn't really had a whole lot of impact in this game. Remember, it got 1 deeg just a while back as well. So I mean, we haven't really seen the Fnatic op get going in any meaningful way. Nice shooting from Suhi. Yeah, he's just like, all right. Hai Suhi, ai chef meciul ăsta. Ai chef meciul ăsta, Suhi. I don't know what I'm doing, but it's working. E technical acum. Yeah, out of spawn, no damage done. They had a player crash, so things are going to be all good. We're just going to get things mediced and started back up. So when Fnatic goes down, no harm done. No, we're all good. We're all good. Over on the mainstream, the A stream, we have another match as you've been realized if you're tuning in through the challenger stage. E mai avantajoasă pe partea de cite, dar la meta actual se poate întâmpla orice. Cine omoară acolo la beat, beat, simple, 8 fraguri, electronic 8, perfectă 5-4 MPL, de partea cealaltă config 2 copt. Am tot 3 fraguri și e de 4. I feel like there's more and more of them now. Ia să vedem runda asta. I think the love for Inferno Mamă, e simplu la B. Okay. Ați dat dreptate aici. Vai, uite timing, uite timing. Not for me. I don't know. I've heard some convincing arguments why Overpass is an interesting map. No, I like Overpass a lot. I just, Inferno's untouchable. All right. It's too much love for Inferno. That's fair. But I mean, certainly Overpass fell out of style, fell out of favor for some time. It did. It's come back. It's come rip-roaring back. So 6-1 for Navi, things looking good. E more simple. A avut timing aici, n-au ce să facă. A pus ținta fix în aplicație, a mutat aia gen și na. A fost unlucky timing ăsta. A fost unlucky. Yeah, always good when the tech problems happen. It's elimination day. It is. A Legend stage. We're sending teams home today. Yeah, always heartbreaking when whenever that happens. Yeah. Azi nu mai joacă GAMERLGION, nu. Orice ar fi, și mai joacă mâine. Yeah, it really does. I think a lot of people get hooked on the emotional side of things. Și dacă pierzi, dacă bat, joacă mâine, dar astăzi nu mai joacă, nu. Astăzi mai joacă doar Into the Breach un match, după cu ENS și după repet, nu se mai joacă nimic. Adică mai sunt meciuri, o să ne mai uităm la Heroic și Liquid, pe care eu o să plec la nuntă. Avem o nuntă astăzi. Nu e urâtă pauza, asta n-are nimic. Ce timing am, nu joacă fix când merge la nuntă? Dacă pierdeai iar Mihai, azi nu puteam să mă uit la meci, care 0-2-urile se joacă la 7 și ceva și deja la 7 trebuie să fie la restaurant. Nuntașul, da, nuntașul energic, ești nebun. Da, la tech, vedeți, n-au voie să vorbească. E așa, în momentul ăla în care stai, îți regândești toată viața, te gândești la ce ai făcut greșit, te gândești la 7000 de scheme, te gândești la runda în care ai tras pe lângă dacă... I mean, as we've seen though throughout this major and through recent majors as well, it's not really like the old guard is no longer guaranteed these spots. Da, se pare că la logic. Eu mă duc la dansez, mă, mi-e place să dansez la anunț. E doar să beau un pic și pe care pleacă dansul, ești nebun. Look, everything at this point moving forward is earned, and whatever happens. Deci n-ai voie să vorbești că e o pauză tehnică, nu e tactică. N-ai voie să vorbești că altfel ai dat scheme, ai discutat alea, știi? Și vezi, e o problemă pe care o are fașerul ăsta.
the ultra legend sort of Pe name chat cred că behind poți you to vorbească make this unii cu work, alții, right? You gen, can't come dacă up e with a vreo team of chestie, relatively adică... unknown people and actually do a lot of damage, so Atât that's tot. an interesting position to be in. Sârba nu bag, la This sârba nu game, mă if you bag, are e just joining pericol us, sârba. technical pause. We do have everyone back on the server, so it shouldn't be too long. But, Nu mă bag la looks sârba, like nu-mi a place sârba. 4-2 scoreline favoring Fnatic with a an economy Pachetele alea sunt încălzitoare, uite. GAMERLGION with a good crack at Încălzitoare de mână Decathlon. Sure. Kind of what we just mentioned just a little Uite, bit de-astea like sunt. the 2-0 mark is GAMERLGION as we saw. Vedeți de-astea, uite. Set 10 perechi. Mă rog, astea sunt termopad pentru mâini, hand warmer, vedeți? Și astea le... Uite, și că ține 12 ore unul. Up to 12 ore. Pana mea, ei le agiți așa un pic, se încălzește și se încaldă la mână. Pentru că, na, ai emoții și te joci un meci important, îți tremură și mâinile, dar îți transpiră mâinile, se răcesc. Na, sunt și mai ieftine de atâta, cred. De fapt nu, unul e 12 lei, văd. Termopad ăsta, unul e 12 lei, deci... 12, na. Da, uite, sunt și la Decathlon. Set de 2, de asta e set de 2 încălzitoare pentru mâini, plus 2 încălzitoare pentru picioare. Uite, la Decathlon sunt mult mai ieftine. I think he's been really the standout player. Uite. Don't know why he's warming up his eyes 9 lei, with the 4 bucăți. but Se poate folosi nouă. Odată ce ai început să-l folosești pe unul, ăla ține 12 ore sau cât ține și pe gata, nu mai ține, adică... Nu mai după, nu mai ai treabă. Adică nu ai ce să faci. Dar le folosești unul pe zi, cum ar veni, adică dacă ești la concursul de genul, folosești unul pe zi. Cucumbers, blueberries, massages. We're back in the game. Thank God. Need some Valentines first. Eu aveam unul electric la LAN, unul cumpărat să-mi dusem 30 de euro pe unul electric, dar s-a stricat repede rău de tot. Și îl încălzeam, știi, și era mai bun, că era mai fierbinte decât alea și de seama, puteai să-l încălzești practic. Adică decât dai 1.200.000 pe 1.200.000 care înseamnă 26 de euro, mai puneai 5 euro să dai unul electric și gen ți-l încălzeai și l-aveai mereu când aveai nevoie, plus că na. Dar mi se pare că nu mai lasă la concursul cu dispozitive electrice, știi, și atunci cred că mai e o chestie. Adică ați văzut și voi, adică n-ați văzut, când ies în pauză, după ce câștigă meciul, să zicem, ies în pauză și dacă se întorc înapoi, îi scanează de de-astea, știi, adică n-au voie să vină cu dispozitive, n-au voie cu telefoane, cu chestii, cu de-astea, știi? Îi scanează cu un detector de la. They won't know the Roy's there. Oh, that is so interesting. The bomb is down. He's going to be coming back into it, but Nikodos, he should be a free kill. Crims, in the meantime, has picked up Chaos. This is just madness. It's because of the running that they have no idea. Like, Acor has no idea that they're coming back into it, and Imma actually a little bit caught as well, but he was just checking out his gun for a second. We're back into a 3-on-3. What is this round? Yeah, I mean, Fnatic with this aggression just kind of, I guess, lost track. They felt like they cleared everything well enough. They never cleared out blue doors, so they thought by pushing Mamă, ia Isaka-ul, vin și ăștia, vezi, e destul de late. Things would be clear, and the aggression turns into an overextension in the mid-round. 22 seconds left. Isaac's clearing out the A-bomb site. Ima's going to turn into a lurk to watch the flank, but Crims has already passed his vision. That's a good spot. That's an even better shot with the codul. Yep, no head armor will do that to you. Crims. Bravo, bă, Isaac, șofer pe glonț și pe tir. Lack of helmets really having an Bravo, Picane, excelent! Mamă, se trage, mâncați și gura ta. Se trage, ai ratat, ai murit direct, ești nebun. Ai ratat, ai murit. Yeah. And that's a really nice recovery for GAMERLGION. That almost felt too easy when Mamă, pushes up and gets a kill on Acor above the ladder and has the bomb down. You think asta mă, că dă și acordul la brațe. A fost unlucky momentan, a prins și time-ul ăsta mai așa. What a good shot on the Iar au la rundă 3-5. A follow-up as well. Isaac handles business. So good, bro. Kiaz is the hype man we all need. We all need a friend like that. Yeah. If you're a Counter-Strike player, you're hopping in matchmaking, be that Hai că are meci bun, are meci bun Isaac, e bine. E important, că o să fie pe Counter, să fie presiune multă la monstru acolo. Și e nevoie de meci bun de lui Isaac. Mihăiță e acolo oricum o să-și dea drumul la brațe, să vedeți? Ușor, ușor. Pe Counter și obține cocușează, poate să facă și 0 cu 14, ce sparge putea pe Counter, o să vedeți. Probably a couple seconds late, so GAMERLGION would have to try pretty hard, I think, to screw up this round. They really put in an effort, you know? N-a văzut nimic meci ăsta? Well, seems like they're more than happy to just win. Who can blame them? Yeah.
that's the right way to go about it. And that is in fact what they're here for. Yeah, 4-4 is going to be the scoreline when all is said and done. Question now, Fnatic can take any of these weapons away. Of course. Small chance, Nici nu-i vede un pic. but even smaller chance of recovering any of them. Nici nu-i vede. With the Zop is still maintaining a pretty aggressive. Da, mă, încă mai sunt șanse la pick. Pretty aggressive position. Nice. But he's found the face of Prims. Încă mai sunt șanse la pick. Important e să sunt șanse la pick, dar e nevoie să bată echipele. Adică am văzut că n-a văzut în avantaj mare. Secondary flanker. Surely GAMERLGION are going to be hyper aware now. It's like 3 rounds so far, maybe 4 rounds where Fnatic have tried to push up really aggressively, and eventually on the T side, you're going to be calling it out, saying, you know what, let's just keep an eye on everything. Mai este un român la GAMERLGION sau ceva de genul, este Mihai. E al patrulea, cum vă uitați de aici, de la începând cu aproape spre departe. Mai e un român la Into the Breach, Volt, care joacă după Quest. Deci ar trebui la token, nu n-am luat încă token, îi dau să iau pe Mirage, că da, plus Mustur care analiz, dar nu prea-l vedeți voi în spate îl vedeți doar pe ești. Voi vedeți doar pe ești. Mustur o să vedeți că mai intră pe chat aici de obicei. Bine, s-ar putea să nu m-ar mira să nu se uite și acum, dacă cred că se uite direct la meci. Mamă, ia vezi nade. Takes out Kios as well. Now the Molotov on top. If that was an HE instead, he might just get the kill almost for free. Sets him on fire. There will be a smoke instantly, but my god, that is a lot of impact for just shooting. Bun, bravo, bă! The turn is there. The aggression is there. Ce suferă Fnatic ăștia, se bagă în continuu peste și spar cu bătaie GAMERLGION. Mamă, dar e grea runda asta. E secat Kios. So what a return. What a reversal. And now he's got a deep angle on the bomb site. It's mezi who's got to come over. Remember, he used all of his utility. He used his Molotov earlier over towards short. He's got no nades as the sole defender. Nothing to delay if GAMERLGION end up at this A bomb site. E bine, bine, țin bine acum. Patience here, mezi. If you step too far out to the right, you could be dead. Even the jumping is not necessarily risk-free. Yeah, Acor's thinking about it. Oh, this is setting up a fake. This could actually work really well. 3 players of GAMERLGION going back to the B bomb site. Shui passes the bomb, and that's a good tag. No one's moved, no one's budged from the B bomb site. Mezi's telling all of his teammates to stay parked. Good counter utility. This is going to be tough for GAMERLGION. Yeah, well, what great discipline out of Fnatic. They're actually just sticking to their defense down here, and that's what they should be doing. You're right, Mezi's just absolutely aware that that was going to be a fake. Crim's good on the one. No. Mezi with the follow-up, and they've shut it down. Just the AWP left. They might be low on health here, but there's only 15 seconds. He tries. He almost got it. Oh, he takes him down right through the wall, and now he's hunting for it. Glocks are out. 8 seconds in a row. He's he has no clue. Nu, zice viața avea Crims. Nu cred. Mamă, i-a tras prin perete și Cyborg acolo ăsta. That had to have been miscoms. That had to have been miscoms. Nu și-au dat seama de unde e Crims ăsta. Au dat info în altă parte. Para mea, nu știa, au anunțat din altă parte, cred. Nu și-au dat seama de unde au omorât. Especially switching to the Glock, I thought he knew exactly where Crims was. Mamă, dacă planta bomba normal. A fair but a heroic stand from Fnatic's defense at the B bomb site. Not fooled by the fake at the A site. Sticking around, Mezi keeping his teammates in position. Da, se joacă pe 360. And a timeout called from 360%. Bine, acum la cât și-or pune unii 240 sau altceva, asta n-are treabă, dar era clar că l-ați văzut voi, ești nebun. They must have known, right? I guess they thought, yeah, that's what's so confusing. Stai mă, că a crezut că s-a retras la mă acum. Cine știe? Ai, n-are nimic, oricum și-a revenit acolo, e bine rău. Uite ce bai au acum, 2 SMG-uri, un M4 fără nimic, în 4 și AVP. Importantă runda asta acum, dacă iau pe asta, e bine rău de tot. The fact that they knew it was going to be a fake and they stayed at the B bomb site, and the fact that they just lost track of Crims somehow. Those 2 bits of information having a huge impact on that previous round. Fnatic, after losing 4 in a row, they're back with a 5th round. And this is super important, right? They've again spent all of their money in this one. They must win this one, otherwise GAMERLGION are going to be heavily on top again. And GAMERLGION still have plenty of cash to work with. 5,000. Oh, good flashbang. Oh, but it's an SMG. Roy can't complete the kill. He's taken very low. Deep nade. Deep nade does a little bit of extra damage. Just 4 HP taken off Isaac with it. But meanwhile, look towards long. It's all on Mezi. Bravo, Mihai. Down, which means Nikados is exposed. Bravo, Mihai. Extended and on his own.
Și ăla-i 10 viață în con. Bravo, bă, Mihaiță, bă, i-ai luat pe piept un pic așa. That was anything but an SMG peeking up in that position, even from us, God forbid. Mamă, ce bună e runda asta dacă reușești să-i omoare. Hai mă, Isaac, mai omoară unul. Dacă îl omori și pe ăla în under, e tanchete, ești de bun. Oricum forțează runda următoare, dar să forțeze fără nimic. Așa o să-și ia Nicodos. Ai, l-a scăpat Isaac ăsta. Nu cred că mai găsește pe nimeni, dar lasă, și 5 în viață e bine. Că mamă, bună! Bravo, bă, Mihai, bă! Excelent! Mamă, ce bine a prins, era Nicodozul oricum a fecat direct, se baza pe ăla de la mașină. Se pare slab Nicodos. Meciul ăsta, slab rău de tot, nu știu, așa, gen, nu știu, picuri, stă pe mijloc cu hărți, așa, nu știu cum să explic. And they still couldn't really make it work. And I think you're right. I mean, that deep position Dacă lasă digital vibrance, am 50%, nu am digital vibrance, am băgat pe ce vedeți voi, am digital vibrance, pe, cum zice, pe stream. Am 2 PC-uri de stream și pe PC-ul de stream am adăugat digital vibrance. Good fucking job, boys. Insane right now. Right now. Let's go, man. Au făcut eco una, au forțat. Au făcut eco direct, bun. Let's go, let's go, boys, let's go. Mamă, ce nade bun. Se bagă Mihai în under, dă pe Mihai că e în under, Mihai în under. Crims with the M4. Bun, oi, derby aici. He nearly had the double. That's the kind of thing that'll change the outcome of the round. But that's the big impact rifle they still had in play. Now it's down to the SMGs. Hold the phone though. Fasha's going to come through the smoke or at least phase it. Flash acolo, nu? Look to the right. Oh, good clear. Good shot onto Isaac. Well done. Bomb is still dropped above the ladder as well, and Roy maintains an aggressive position on the rock out towards long. Yeah, Kios going to be checking it out. Gonna pick up the bomb and let's see where Aiko wants to go with it. Oh, he's not gonna be able to win that fight. That rock position has just become a little bit of an issue. That's the second time the top of the rock has done the job. Nu contează că e Chios ăsta, la B-ul, poate să ia ronda oricum. Yeah. Not fully convinced yet, clearing things out slowly. A-core starting to shift. They've got smoke, Molotov, 2 flashes and an AP grenade, plenty of utility to establish some safety. This utility is going to give away the game. There's no kits on Fnatic, but that flank from Roy is going to be an X factor. He's picked up an AK-47. Oh, bomb. And A-core can't plant for the position of his... Oh my god, that's a risk and a half. Okay, now he's planting for his teammate. The crazy, crazy man. That is actually so scary. He still gets a shot on Nikodos. Not bad. Comes back to the tunnel, and Roy will take him down. But you're right, they did get the plant for this position. This could give away Kioz's position, the fact that A-core forced it so heavily. Not wrong. He does have a smoke, but no real way to use it at the moment. Here's the couple of steps out there. They're going to be quick with it right now. They do have the defuse kits either, so they're going to be a little bit fast on this bomb. Already walking out into it. 10-second defuse. He comes off it. Roy, though, instantly jumps right on top. And will be able to take down Kios. It's not bad. It's a very, very close defuse coming in. That little second to take it away. It's so close, but... Yes, the ball! 4 seconds left. Oh, dear. I thought he had that one. Roy probably did as well. Oh, no. Jesus. Everything is going against Fnatic right now. They are getting stumped. Not even close, ești nebun. A fost bărbosul direct român acum, mâncați și curata. Hai că e pauză, dăm un refresh aici, poate mai dăm un 2x. A fost direct bărbosul român, mâncați și curata. 0-14, Dumnezeu belgian. Mamă. Let's go. GAMERLGION. Let's go, GAMERLGION. Yeah, for Fnatic, this is horrifying. The round loss bonus is really starting to kick in though, so at least they are able to put together a reasonable buy in this upcoming round, but 6-5, and it is a really nice game. This round looks so hard to win, right? This is a 2-1-3. The risk that he takes... Poate ți-a dat Nightbot-ul, bro, că ai făcut ceva. He doesn't even smoke the high ground, A-Core. He just flashes it and runs. That in itself is... They could have lost the round right then and there. Yeah, it felt really, really crazy. We need an exorcist to help out Kios soon. After the major. Let's keep it though for the major. True. That's a good point. All right. Oh, it's great. Oh, 5-10 Nicodos. Sliding forward. Standing tall, sees an elbow, takes off A-Core. Another opening pick for Fnatic and they needed it. Dar nu a dat de mezi ăsta, i-a dat numai... L-a rupt pe Mihai pe perete, mezi ăsta, jur. That's a weird way to lose a fight. S-a ascuns să-ți mă, Mihai, bravo, Mihai.
aware potentially, but guess he was holding for a completely different angle. Didn't expect to find it all. 4 on 5, another good opening for Fnatic. They've got so many of these openings and they can't hold on to them. It feels like almost every time there's a way for GAMERLGION to get back into the round. Nicolas looking to make it another one, and that should cement it, right? This is where you feel so safe. 5 versus 3, no problems. Crimson Fasha even realize the man advantage. They're going to back up into more passive positions where they can potentially stay alive and delay a little bit longer. Not just take fights for themselves. Whole defense is going to back off, so the bomb site can't be entirely lost. Utility being dumped to delay a little bit longer, make the attack a little difficult. Crims pushes up, finds one at sandbags, and now everyone's going to swing off that. Got to be careful, don't lose too many. Make this costly. Crims backs away, jumps around the corner. Fasha's there in support, but a good shot from Kios. Pinned down, his teammates fallen, and there's Fasha with the last 2. Omorul 2 e bine, forțează revive, iau bani, e ok. Yeah, and Kios actually, before he got flashbang there, he actually realized there was a gap in the Molotov that he could have pushed around. I think that's what he wanted to do. So, kind of dangerous stuff, but this is... Even the micro detail of the fact that he gets blinded, he spams like what, like maybe like 10 bullets into the air just in case someone's swinging, and then he runs out of ammunition trying to attack into the bomb site. If he doesn't have to reload at that pillar, he might be actually be able to build a 3rd kill on top of his entries. Yeah, he could have kept it going. Well done on Fnatic though. Nicolas also having an impact in the round there, the 2 kills. You like to see all of that. And he's ready if they want to come through. Flash is going over. And they're not really going to attack him. Roy playing around in connector, and then 3 people on the B bomb site, so a really good defense being set up out there. Oh my god. Peace. That's a lot to deal with. Yeah, that sucks. Roy's aggressive at stairs down towards blue door. And with Nikodaz aggressive out towards long, Fnatic's more than happy to keep 3 players here, especially considering the HP of Fasha spam through the boards. But GAMERLGION this whole time is lining up for a hit towards the B bomb site. That's an unfortunate loss. Another man advantage for Fnatic, but now the play starts being made through Monster. Isaac didn't seem like he was aware at all. I thought he would have been. Fasha low on health from that earlier spam, and Kios will get the kill on Mezzi. Crims down here at the bomb site. He's alone right now, and they realize, I think they know where he is. One good flashbang and he could be dead already. Acor doesn't have one on the other side, unfortunately. They're pausing. They want someone to come out blue door and go for a flank so Acor could pick them off. They're looking for a reaction, and now if they can just pause and stay hidden, Fnatic doesn't have the information. They might think they're falling back. Yeah, you're not wrong. They really are waiting for that one mistake. Smoke to set up a one-way for Crims. He can play around it. Only 24 seconds. It's risky to wait for that smoke to fade right now. They're not going to have enough time left for the bomb plant, and they're very low on health on the other side. There's the eventual reward that you were talking about. Finally, they get that kill, but there's only 10 seconds here. The bomb's on the ground. And did you get rid of Crims? That's important. 8 seconds left. Bravo, băi! Tier 1 CSGO, ești de bun! Tier 1 CSGO! And GAMERLGION on 7 rounds. Mamă, ce bine au jucat runda asta, ești de bun. Au pus pauză acolo, l-au așteptat pe ăla de la flank, ești de bun. Au omorât pe acord după bine rău de tot. Bine rău de tot. Bravo pe Picky, bă. Hai, chef asta, bravo, excelent. They wait for like 35 seconds before they actually make their move. And it's Acor finding that release valve of the pressure. Finding the player on the flank. Mamă, ce call, bă, ce call aici, bravo, excelent. Ia uite bai aici, bă, Eco. Hai, copru de pătero, bă, că e bine rău de tot. Copru de pătero fără pistoale pe overpass e insane. Weird first half from Fnatic's point of view. I feel like they've had so many opportunities to win way more rounds. Opening kills, they had a really good start to this, and it really is. It is that Suhei 1v2 clutch that happened in round 5 that has just taken all the momentum and all the wind out of Fnatic's sails. And they still, you know, we were wondering if they were going to have like a second layer, a second plan for this map, falling back from the aggression and changing the look, and they really haven't. The AWP has still been aggressive from Nikodaz. They've still been looking for picks at Fountain. They've still been aggressive down blue door. And I mean, in some level, it's like a really weird one where it's hard to blame because they've gotten so many opening kills off of it. It's just the follow-up. They haven't been able to complete the picture. Yeah, the start of the round works out the way that Fnatic wanted it to work out. They're actually getting the opening. Bang! That's just the USP. What's up, baby? Ever lose that right? I can't believe it. Toți în A ești de bun. Okay. There's an AK gone. Nobody in the bomb site here, so still should be a fairly good round. Roy stolen the Molotov as well. They're going to try and see if they get this boost up. This should be very obvious, but it will not
make a difference when you hit a shot like that. Now GAMERLGION are a little bit scared. The push is coming in. With Chaos, he's good for the double spray down, but we're still right back into a 2 versus 2, and this is interesting. 25 seconds, the bomb is going to be planted. Acor has health. Roy's just too far away. Oh, you're right, with no kit as well. He has a Molotov. Do you really want to throw it and give away the game here? I doubt it. Acor's already taken a look. Could he slip the net and get the timing against his countrymen here? Roy getting close now with the deagle. Acor right into it, and that might be the end of the round, unfortunately here. Crims shouldn't have time to find both these players with no kit. It'd be different if he had one. He could put all the pressure on Acor, but he realizes a 10-second defuse. He's going to try and go straight for it here and just hope that he's a little bit later on the other side, but he won't be running into it for the fight. Acor will win it. A good double on nu mai contează damage aici, că oricum nu mai contează damage aici. E relevant damage-ul. Excelent, bă, excelent. 4-0 aici de bun, 4-0, la 4-0 ceas că e GG match-ul, că trag bine ăștia. Acum nu mai e GG match. 96 ar fi vis ce ai. Man, Fnatic has to feel horrible about the CT side considering the way it started and certainly considering about very few things they've had to get excited about in this stretch. Mamă, Nico 20. And Isaac will be quick to get rid of him. Roy actually looked like Chaos kind of saw it, but maybe didn't even trust himself. There definitely was an opportunity. Look at Sui though. They're just taking out of this. Ia vezi aici, ia vezi aici, Riac. We know he's been that forward restrooms player, so we're going to go for it. Roy getting pushed forward, but the bomb is being planted already. And double pick way aici. more trouble than he realizes. Oh my god, he's so good. That is a crazy flick to be able to achieve, and he actually almost had that second shot as well on Acor. That looked absolutely lightning. Yeah, that's sharp. I'm part of the Roy fan club. That's really, really well done. Good impact, and it sets up the flank nicely. Fasher and Crims coming in. Sui's actually the only one at the bomb site for GAMERLGION. All this attention on the players coming from bathrooms. Oh, that's not a good find. Acor's now put under pressure as well. Oh, and he's got nothing to do. Yeah, he can't even get there. There's no chance. They're going to go straight on that defuse. They might think this is clear, though. They just came from the flank. Oh, smoked it off. Needs some luck, and it's not there. It's not there whatsoever. 8-7. Fnatic steal away the last round, but overall, a fantastic half from GAMERLGION. N-are nimic, unlucky aici. Duelul ăsta aici trebuia să... Era Roy și la mijloc părții, le-a tras la amândoi aici. Trebuia să-l omoare acolo, a tras pe lângă, dacă l omora acolo. Și că au post plantul mult mai relaxat, 3-3. Nu mai murea nici Mihai acolo. Okay, so we got a leash, we're going leash again. Oricum i-a tras bine și la lui Mihai, n-a să mint. I think Carrigan is gonna give me a lot of hints. GKS. Justin Savage. Justin Kill Tot e bun, mă, ce aveți, bă, fără pistoale, o pătero, pe overpass e lux, ești nebun, ce ai? Gândiți-vă că overpass e picul lui GAMERLGION în general, adică e perfect. Și acum au jucat Fnatic, acum arată și ale, dar hai să vedem, sper să aibă un succes super bun GAMERLGION. Mi s-a părut Nico toți ăsta mort pe canterii și m-am spus să dea drumul acolo bine la brațe. Voi suntem aproape 5500 de, de fapt suntem de 5600 de oameni, hai să facem și noi 3000-4000 de like-uri, dacă vreți, dar dacă vreți, nu vă oblic. Nu vă simțiți presați. Twisty's Canadian, so not that guy. Da, vor, totul bine. But then again, it could be NAF, but at the same time, maybe Canadian, I'm gonna try NAF. Huxi. Wait, it's not Europe, Electronic. More than 8 majors. Vă fac bully pe like-uri pe chat acolo, ești bun. Hai să aruncăm, știți, să le scoatem din buzunar așa un pic. Mai spune că-s mulți mă iar să ce? Nu știu ce să zic. Bă, pana mea, diferența oricum e mică între echipe, dar overall... Only Liquid. It's not OC. Stop thinking Liquid. I'm only thinking Liquid. Who else is playing in North America? And he's played a lot of majors, it seems like, so it seems to be like an obvious name, to be honest. Stewie 2K. He's from America. He's retired already. And he's younger than 27. Imagine. Maybe he's playing Valorant. Which was the roster that Cloud9 won the Boston major? Was it Stewie, Automatic, Rush, Codul maybe? No, it's because the weapon is AK, so that wouldn't fit. Could it be Tarek? Let's try Tarek era? Let's go! Why was that one? That one was really hot. Turok. It's Tarek. Turok, man, Turok.
Ai scris B1? Păi da, e B1. E B1, eu mă refer că în general în best of 3 e overpass e pick-ul lui GAMERLGION, dar e best of 1 acum. Chill. E best of 1. Am o rundă de pistoale aici, nebun, să stăm pe spate. La joc e diferență mică la pozițiile pe hârtă. Păi Fnatic ăștia sunt organizații mai mare, mă, și au invite-uri în competiții mai bune și de-aia că nu au bătut Fnatic ăștia, cine știe ce e. An 8-7 half here on overpass between GAMERLGION and Fnatic. I'm not lie, Jason. I feel like this could have been like a 10-5, maybe like 11. Mamă, e groasă, întornit. They had so many openings that they gave away. I don't even know what's happening. Clutch situations, obviously, we referenced it a number of times. The Sui 1v2 in the first half, but I mean, even just some late round, I mean, some great calling from GAMERLGION as well. But just that's true. Despite, I mean, if you want to look at it in a way of like how this game is kind of like won in the different sections of it, yeah, Fnatic might have won the early game with some of the advantage they gave themselves, but the mid round and the late game, in the post plants, and the clutch situations, all that goes to GAMERLGION. Yeah, that is a good way of putting it. Uite, 1.50 cotă GAMERLGION acum. On the CT side. Oh, and a little bit of a flash around the corner that's trying to hunt him. Bravo, Mihai. Backfiring on them. Nikodos, you have to get out before you get hunted. Da, Mihai, aia zic, nu lăsa să fugă. On Emma, he's going to pick up 2 kills to begin with in spite of the pop flash that was coming in from the T side. They're trying for Bravo, Sugi. But the kills just continue to go the way of GAMERLGION, and Fishar is on his own. Oh, that is a sick spin around. Oh, let me have some more of this. That was really beautiful. He just cut him down, and now he's picked up the USP. L-au văzut, mă, l-au văzut, I'm in for this clutch. Ace clutch to try and win the pistol round. Jason, do you believe? Well, I mean, look, he's doing the right play in this situation, right? He's moving across the map, and he's kind of taking the information away from GAMERLGION. So now a lot of it comes down to timing. A lot of it comes down to are def, are molo ăsta, bă, să moară Jeana. Chit care 22 HP are molo. Are molo, nu, și cred că e în stânga la monstru, că nu l-au văzut. He'll be able to find an opportunity to get a 1v1 and then play with the bomb. So he's doing everything right to make this possible. E bine că da molo deja. Yeah, they're going to be rotating in. A pus și bomba aici, e bine rău de tot. It's the low health that's the issue, and he's moving on forward into them. This is now close range. USP, how many headshots? There's one! Oh, for sure! Got one more, there we go! Oh my god, he's done it! Ace clutch, Jason, to pick up the pistol in the second half. That's unreal. I'm not gonna. I just said the clutches were all going in the favor of GAMERLGION as well. What a performance from Fasha. I'm not gonna lie. When he pushed forward, I thought he was done. I thought that was the wrong play. I didn't think 100%. You could do it because you're definitely fighting both of them at the same time. The fact that he's at that angle, unexpected, unreal. It's so many missed shots from everyone, from Kiaz as well. And that's the most meek celebration you'll ever get in an ace clutch pistol round at the major. Nicely done. Fnatic wins the second pistol round as well. That is so sick. If that doesn't get your team fired up and back into the swing of things, I don't know what will. Ne, mă, oamenii nu vor să câștige pistolele, mă. Oamenii nu vor să câștige pistolele în aici. Asta e schema lor. Nu câștigăm pistolele și câștigăm harta. GAMERLGION, they actually beat them to the punch, pushing on out. Nikodos, you got to stay alive a little bit here. This is going to be a very risky if he dies with the AK, but he's doing a fine job, no problem. E bine, oricum. Almost back-to-back aces here. Nikodos 1 kill away. That would have been wild. All right, Kiaz, can you cause any damage? That's about all they're hoping for. They're already wrapping around him now. There is value in hunting this down. They want this rifle back. Bă, e bună ca ăsta. I-au omorât la ei cu 2 inși și au doar macuri. E ok. He gets just one more kill. But they know they have him boxed in. I-a demoralizat. Chill, mă, că la nivelul ăsta Hana nu contează. Orice runde e insta-reset, ești bun. Insta-reset la nivelul ăsta, nu contează. Mai bine așa, poate că dacă luau pistole și pierdeau după la eco, că dacă plantase Fasher ăsta și gen pierdeau pistolele și luau pistolele și pierdeau după la eco, era mai rău. Așa, lasă, au pierdut pistolele, aia e. S-a tras alea, nici nu știu dacă știau că e low HP, poate nu știau că e low HP, poate pur și simplu le-a tras, știi? Fnatic gonna stick on 2 Mac 10s for the round.
think they actually chose that over the Galil, which is kind of interesting, right? But they know, well, I don't know if they know, but they're gonna go for it anyway. Hell yeah. There's armor on everyone, including head armor for Gamerlegion, so... Yeah, well, they know those MAC 10s are in play, right? Yeah. They don't want to mess around. Could have been a little bit of an interesting spray. Yeah. Acor's going to back off. The only defender at the A bomb site, that should pull Ima back, or Sui. Both of them playing very passively at the B bomb site, where Kiaz and Isaac have more aggressive stances. Fnatic now just starting to gain basic map control, clearing out Blue Door. They've cleared out Fountain, pushing towards the entrance to bathrooms. And the question now becomes, without utility, Gamerlegion have to be really careful not to lose this bomb site so quick. That's a great spot. The kill on top is wonderful. But just good to have the information. It'll pull defenders over. And now actually, Acor can push forward. Him and Emo are kind of bottlenecked in the same position. But with Suhei getting towards Truck, this defense looks a little bit stronger. Yeah, it does. It's really uncomfortable for Fnatic. They don't have any map control anywhere else either. This is all the defensive utility, however. So Fnatic, you know, pumping the brakes, calling the pause. They have another Molotov for either dice boxes or the truck. They've got a smoke for headshot or bank. They've got nades as well. They have utility to re-exec onto this bomb site. Ima's going to be walking forward with Crims all the way on the other side of the wall, right? He's all the way in restrooms. Ooh, Mezi has the Molotov and he's close up, so they won't be able to use it. He has the bomb as well. Got to be real careful here. Yeah, they've waited a long time. Let's see if that's going to give them anything. 25 seconds. They needed that kill. Now the game is up. They know what's coming next. And out on long, Ima. Bravo, bă. Excelent. Flawless, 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 flawless. Bravo, bă, băieți. Double kill for Ima. Double kill for Acor. And Gamerlegion just securing the round. They get to steal 3 AKs, and they didn't lose a single player. Yeah, and I think it's hard to call it a mistake because sometimes things happen and you just get in weird positions where you can't use everything. But not having that Molotov, like the fact that Mezi takes that fight to the player behind dice boxes, would have loved to have had a Molotov thrown from the divider, right, to clear that player out into the open, to force the fight at the timing that he wanted. But obviously just not possible in that way. 9-9. A plecat Ecoul. Dai hero și cu 2 armuri, e pericol un pic. A real dent in Fnatic's momentum. Again, the ace clutch to start the pistol round with. You wanted that to be the really explosive moment in time where Fnatic just super come alive, but they've been cooled down already. They've got the AK, a Deagle, and some Glocks to follow it up with here. Glocks? Glocks? Need to soundboard that a little bit more. I think there is a soundboard we used to listen to, and that's on it for sure. Yeah? For sure. We'll get someone find it. Yanko has it favorited on bookmark somewhere, guaranteed. So, patient round, slow round from Fnatic. They're just gonna let this AK-47 move around the map and look for picks. Yeah. Saw nothing, no aggression from the defense towards the picnic area, so gonna back away towards the B bomb site. Mezi has that AK-47 and he's gonna be leading the way through short. 40 seconds. They don't have time to go back to the A bomb site, so it's all going to depend on these opening engagements. Kiaz at an off angle. Oh, okay. Well done. That's an opening. 30 seconds. They are kind of quickly running out of time here, which is going to be an issue. And Nikolos, he was looking for a deeper fight, so unfortunately, even in spite of a beautiful... Bravo, băieții! Behind that one. Triple for Isaac and Gamerlegion now with an extended lead at 10-9. And even here, like the Fnatic bias, it's not going to be the best that we've ever seen. 2 AKs, 2 kills, a MAC 10, no AWP in play. Yeah, really labored start to this second half after losing that third round and losing it emphatically. We've only got 2 players down from Gamerlegion in the past 2 rounds. Dancing tango. Fnatically, you might even say, Jason. Ah. Nice. I like that. That was better than the fish one. Okay. We're upgrading. Yeah, you're headed in the right direction. I appreciate that. That's all I'm looking for. That's all you can hope for. Yeah. Deci e un băiat Cristian care mă întreabă dacă câștigă Gamerlegion, dacă mai au șanse. Bro, tu crezi că ne uităm la un meci de la o echipă care dacă câștigă nu mai are șanse, adică crezi că nu mai contează meciul ăsta? Deci crezi că s-ar juca băieții ăștia? Toate echipele mai au șanse să câștige sau să se califice. Să se califice sau să fie eliminate. Good exchange from Isaac. However, he's so very alone at this B bomb site and now he's gone down. And Gamerlegion is just so far out of position, I think you have to call a save. Yeah.
It's interesting because if that B defense hold, having Sui and Acor play the connector, it should be a really good way to get a crunch onto the incoming attack, but they just never really got it up and running. They were grenaded out from the connector for a long time, and then obviously losing both the B players. That's it. 3-0 am explicat de 10.000 de ori, pe fiecare le spun de minim, cred că de 2 ori pe oră spun chestia asta, că echipele se califică cu 3 victorii sau 3 înfrângeri. It feels like everything should be working out in their favor, but obviously the economy has been a little bit of an issue, and they just don't seem to have the same momentum that GAMERLGION are able to get. Ce banuri se văd, că nu înțeleg. Mai ales de ce nu poți să aștepți să terminăm meciul să discutăm despre banurile de la... Că nu cred că ai luat bani, cred că nu vor niște băieți să joace cu tine, probabil. Nu, te califici 3 victorii și pierzi cu 3 înfrângeri. In a loss with GAMERLGION making this decision to save 3 rifles, that's going to help shore up the economy and make this a lot less painful than it might otherwise be. Am cum să pun pin, mă, nu pot să pun mesaje pe tot ecranul. Poate mai bagă un moderator comanda asta. Să nu știu, să pună semne exclamării șanse. Să fie acolo cu orice echipă. La 3 victorii ești calificat, la 3 înfrângeri ești eliminat. Ce e între nu contează. Even if they lose a player, even in a victory, he can upgrade to the AWP. Even if they lose this round, he can get the AWP, depending on how they want to drop weapons. Bă, nu mai criticați oamenii care întreabă și de șanse și altceva, pentru că este un format dificil. Sui really happy he didn't step forward in that moment. It's going to get you killed almost every time. Counter nades are coming out though. Some spam as well. Sui not that far away from hitting the shot. Oh, there we go. Bravo, bă, Sui, bă. Au dat 100 de damage aproape, uite și tu. Not enough to lose you the round necessarily either. It's wonderful chip damage though. They've got 3 players away from like a. Da, uite, au recordul sus acolo la Legends. Scrie 1-1 e recordul, dar dacă bat, joacă mâine best of 3 de calificare și mai au încă o șansă să piardă. Dacă pierd, mâine joacă best of 3 de eliminare, cum ar veni, adică trebuie să bată tot. Dacă îi bat pe ăștia e foarte bine, că după din 2 meciuri păcălesc eu un best of 3 să se califice, știi? Ar fi istorie să avem român în play-off la major, ce ai, mă, s-a terminat. Dar să vedem. Hai, Mihai, trage. Very, very risky. Putting up a smoke just to buy a bit of time. Does not want to get pop flashed, and Roy will fall back. He's saying, all right, I'm down the connector. Let's see if we can hit this B bomb site. They don't have numbers. It's all on this initial hold. These 3 players. Bun, Siohi, bun. Bun, excelent. All the trades go in the way of the defense. A spectacular hold. Fnatic have found no access. There's the swing. Bravo, Piki, bravo, Piki. Excelent, Picane. Maintain a lead, 11-10. And no bomb plant, right? A bomb plant here would have made a huge difference to the Fnatic. Da, e destul de dificil dacă pierd meciul ăsta să se califice, pentru că la 1-2 au șanse să pice cu G2, Furia, Face, adică o să fie dificil meciul ăla de eliminare și de-aia ar fi bine să bată aici, știi, că la 2-1 o să aibă adversarul mai ușor. Bravo, Picane, bă. Cred că au cum ăștia de-au pus pauza acum, nu? You need that entry, right? You need that one kill that cracks open the bomb site, and they didn't really get it in time. Mamă, ce comandă ai pus să moară frații mei, că orice echipă se califică la 3-0, 3-1, 3-2, iar la 3-0 sunt eliminate. You haven't. The problem is you didn't do enough damage. Mamă, bună comandă, da. You can do a really crazy force up here. Yeah, I guess the question is navi bun, contează să bată navi, important rău de tot. Important pentru Picem să bată navi. They have the money to go for a half buy with Tech 9s. The problem is the losing bonus isn't built up all that high. Nu poți spui și tu, iar la 0-3, 1-3 și 2-3 sunt eliminate. Bună comandă. Mai spamați comanda aia, că e... Da, ce troll sunteți. Bravo, băieți, flawless, să nu moară nimeni. Excelent, 12-10, hai mă băieți, rundă cu rundă, round by round. For GAMERLGION, but it's not helping the bid for Fnatic to cause any kind of a reset. They're going to have to kind of establish this T side the hard way, going against full buys each and every round. Yeah, they're building it up. Okay. Maybe not. Yeah, this is interesting. Some good taps coming out with the Tech 9. Tech 9's back. It is. Bun. Am murit 3 vorba asta nu contează, e bine. 12, let's go, hai, e vai bun, hai de tată, hai băieți, hai de GAMERLGION, dă-le gol, dă-le gol. Old memes. Let's go, boys, let's go.
Like he had more kills with the Tech 9 than with the AK. Yeah, that one event. Classic. Hai acolo, să plece AVP-ul ăsta, să plece niște picuri. Hai runda asta că uite are Galil ăsta, n-au atâta multe utilități. Mă rog, au, dar lipsesc un flash, un hack, cu alea, cu alea. From winning the matchup overall. It's the best of one, of course. And for the last 5 rounds on the CT side, so it's feeling like this defense is really solid, really confident for the moment. And remember the implications of this game. A GAMERLGION victory means we don't have to have a G2 phase game for elimination. It means we can avoid that eventuality, provided they win their games today. Uite câte utilități au consumat. No guarantee. I was going to say, don't want to get too ahead of ourselves, but yeah, you're right. Au consumat, There's some implication for this game. A venit și Mihai la B, simt că e B-hard runda asta. Mai au un molotov. Mai au un molotov, 3 flash-uri, gemul și 2 smoke-uri. Au consumat multe utilități, rău de tot. Un minut pe ceas. These two are 1-1. GAMERLGION mai au 2 smoke-uri, cred că o să dea. Oi, ce timing, bă! Murea aici Fasher, ce timing, nu cred. Teams in the 1-2 category are going to be hard to play against. Especially in best of threes, where they just get even stronger. Okay, well, Isaac looked like he wanted to push that smoke down there, or at least wanted to test it out. GAMERLGION been much less aggressive on their CT side than Fnatic were. Deci termină B. Bravo, acolo, excelent. Excelent. Bravo, Chios. S-a întors și picat la B sau a rămas A? Bă, hai mă că e B, e B, e B, e B. Bun molotovul ăsta. The bomb is making its way through the tunnel right now, but they could run out of time. This is kind of a horrifying position to be in. Hai că Roji ăsta nu mai are treabă acum. On top of Nikodos and Mezi here with the bomb on his back. Only 12 seconds. Flash goes over. They could have peeked and killed Isaac right now, but they just didn't. Bravo, Isaac. Uite, a tras direct la start. Bravo. No. Successful Mezi. He swings out for the shot on Sumi and Roy continuing the battle. How has it come back for Fnatic? Now might be able to do this one. Him fighting both at the same time. And Fnatic, they should have had no business losing this round. Nu câștigă runda asta. Way too fast-paced. GAMERLGION wanted to end that immediately. They knew they had a player trapped in the bomb site with the plant, but Sue got caught between two decisions. He wanted to hold for Sandbag's player. Nu câștigă runda asta, ăștia nimeni nimic, ești nebun. That's a good kill from Roy, but Sue's just kind of caught in no man's land, not understanding, not really picking either one of the fights, and it leaves Acolo era out of position acum. Just dropped down in towards water. So GAMERLGION kind of try and execute that retake really quickly after the bomb is planted. And it's not nearly as N-are nimic, n-are nimic. Să ia pe următoarea că sparg cu banii acum. Dacă iau pe următoarea, au rămas 2 în viață game de la Fnatic. Dacă iau pe următoarea, e force și aruncă în aer. Următoarea rundă și-au câștigat meciul 100% dacă iau pe următoarea. 100% câștigă meciul dacă iau pe următoarea. Dacă iau pe asta și iau bani, ar trebui să aibă bani, că au avut runde convingătoare pe counter cu mulți în viață. Runda asta dacă o iau, s-ar putea să fie un ceva așa, dar uite, un famas. Dacă iau runda asta, e force buy direct. Uite, 2 bărbați au 50, 550 Mezi, Crims și Nicodos au 1000. E direct force buy, mâncați. Hai, runda asta. Pointed it out earlier though. A-Core had enough money for an AWP and he's bought one into this round. So that bank is going to be interesting to see if that's going to give them the round here. Yeah, but this is the all-important rounds right now for Fnatic in this game. This is going to dictate who's kind of fighting from behind for the rest of this map. If Fnatic wins this, GAMERLGION's fighting to recover and stabilize the CT side that all of a sudden has its economy depleted. If GAMERLGION win it, then Fnatic, they have a little bit of money that they might be able to work with. They would obviously love a plant in this round, even if it's a loss. But, I mean, staring down the barrel of 11 to 13 when you don't have a whole lot of money is never fun either. This really, really dictates who's in the driver's seat for the remaining 5-6 rounds that we would have. And who's going to be called upon? Uite ce contau acum niște molotove, niște de-alea. Oh, he might get it. A-Core sliding into position. Who's going to see Bravo, Acor, excelent. And a man advantage for GAMERLGION. Mamă, se duc A repede, bă. Bravo, dar a luat timp, Acor. Ar trebui să vină 3 A repede aici, să-l aștept pe Mihai. Hai băieții repede, că e goasă cu Mihai aici singur. S-a dat în spate și Acor. 3 în A oricum, bine rău de tot.
Look at the nades on Gamer, or rather the lack of grenades. One smoke, one flashbang. That's what they have to mess around with here. Not that there's that much really on the Fnatic side either. From us in the corner, all the attention taken away with that. Bravo, Mihai. Chip ăsta. A couple of bullets coming out. E greu să le iei la USP, dar can't find the shot. It's right back into a 2-on-2. Yeah, but Acor's op is now coming into position. Okay, no, there's one smoke on the retake. There's a kill on Acor, so keep your eyes on if he goes down. Mezzi's going to back out of the bomb site. I don't think Acor spotted it. So strong positions for Fnatic for the post plant. Roy just are poziție bună. L-a văzut acolo. Roy gets jump spotted out and can't find the kill on him. That actually could have been it right there. He's trying to do it again. This is so risky. Now the rifle's going to be put into play. Isaac will pick it up and they should know Mezzi's down here somewhere. They smoked it off. They're going straight for the defuse and he's on a way. Bravo, Isaac! Copile, bravo! Mechanics coming out from him in the retake. Mamă, ce rundă e Isaac aici, excelent, băieți! Hai, băieți! I don't know what Fnatic can do. I think if they have another timeout, they have to call it. Mamă, ce bucată i-a tras! Oricum cred că-i lua runda și dacă nu luăm Orac se bine pe bombă. Ia uzi, Eco, 14-11, hai mă, dar să nu piardă pe asta la 13-11 acum, că de la 14 e deja presiunea pe Fnatic și o să aibă și ei bai full cu utilități. Bam, laser, tati. Laser, tati, laser. Eco, Eco. N-a fost first buy, dar a fost Eco. Two deagles on Crims and Nikadas. Hai, runda asta aici, mă, două armuri atâta. Very light investment from Fnatic, and I don't know, it's hard to blame them with the money the way it is. Hai mă, runda asta aici, bun, runda asta. Dacă stau runda asta 5 în viață, e perfect, ești bun. Haide, GAMERLGION, boys, dacă bate Mihai, vă mai dau un cuțit, da? Vă mai dau un cuțit giveaway dacă bate Mihaiță. Andu, nu știu, nu știu. Adică eu nu-ți dau, îți dai seama că nu-ți dau eu, dar să nu-ți dea blastul. And this is where Fnatic really wish that GAMERLGION would have one of those more aggressive rounds. Că nu e conținutul meu, practic, înțelegi? Adică e... With the looks of things, they're going to have to walk all the way to the bomb site to try and do that. Still, 3 deagles in play. There is a chance. Door is going to be opening. Better be quick to try and turn it around. Actually, not even going to make a difference. Crims lightning fast on that opening. They pick up the SMG and they want to go right for the smoke. Bun. Bravo, Isaac! Bravo, excelent! Doamne, era derby rău de tot. That was their one chance there. Mașină după 4-5 ani, bro, n-am ce problemă, am băgat doar 3000 de euro în ea. I-a schimbat echere, volanta și mă rog, restul consumabile. He was good for a double pretty much every time Navi attacked into his position. Look at the way he's handling business kind of on his own a little bit at the start of that. To have another double kill to slow down the pacing to prevent anything from being built upon the opening pick. He does fall eventually, but Acor has a ride to ensure nothing gets too weird. 14-11. GAMERLGION 2 rounds away from making Fnatic 1 and 2 in this legend stage. Yeah, and you know, to be honest, I mean, getting those 3 kills is still pretty important, right? Pana mea, ținu până nu mai mergi până... find a way to still turn this into round victories, but you just cut pretty deep into the economy on that CT side. If you can pick up this next round, am amânat să mă duc la service până când am dat 160 de milioane, nu știu. Da, n-am ce să fac, aia e. No armor at all on Nikados. But why not? A fost bine când n-am băgat niciun ban mult timp în ea, mai adună. That's interesting. Yeah. Când se dau un ban pe Discord, momentan e un bug la Discord, nu pot să dau un banuri. That's the kind of thing that could really cost you a lot. Yeah, I mean, I guess in one way you might be able to say he's the opera, he's trying to save a little bit of money, but no armor is like, actually I don't even want to go there. He should have bought armor. Ooh, Fasher just an inch away from death, maybe a half second away from death. Acor again shows his position at the B bomb site with the op. Bravo, Mihai. And not even the headshot, but just the aim punch there. Definitely making it a little Bravo, Mihai! Ce fraguri faci în runda asta! Bravo! Și are cap Messi, hai că n-are... E 15-11, haide băieții! Powerful start for GAMERLGION. 3 versus 5.
Bravo, Curi! That kill on Roy as well. This is really falling apart here, Jason. I don't know if there's a way. Mamă, îi bate la 11 runde pe ăștia aici de bun care nu și n-ați luat o rundă de pistoale să moară Giana dacă e posibil. Așa cea, dacă luați pistoale, îi bătați la 5 runde pe Fnatic ăștia. A plecat save-ul, bă, hai băieți! Atenție că nu-i save. For the rest of the first half, it was isolated rounds 1, but never 2 in a row. E bine să se bage, să piardă armele. Știi că mai dau damage. Mamă, dar e singur chios ăsta, bă. Oleu, flash-ul ăsta. Bravo, Siuhi, doamne, ajută, mamă, flash-ul ăsta lui Mihai l-a salvat pe chios, că murea chios și era groasă. E bine că Mezi ăsta e bot rău, la 10 secunde el nu salvează cu AK-ul, el încearcă să se bage. Bravo, băieți, 15-11, let's go, bravo, băieți! Mamă, ce flash ești de bun. Boys, dacă bat GAMERLGION, mai pleacă un cuțit giveaway pentru voi. Regulile le știți de acum. Hai să nu dau jinx să vă spun regulile de acum, adică... Azi au tricoule călcate? Bă, dar am făcut clipul cu mașina, am făcut clip în care am zis acolo ce piese, ce am făcut, ce alea. Just where they grabbed complete control of this match. It feels like Fnatic have never been able to like get comfortable as a team, despite some decent wins, despite some clutches. They never map to pick up. I mean, easily won this. It looked like this really got out of control in the first half. That run in the middle of it from round 5 on, that 8-2 run, 8-3 if you go all the way to the end of the half, just where they grabbed complete control of this match. It feels like Fnatic have never been able to like get comfortable as a team, despite some decent wins, despite some clutches. They never had anything that got them back into the game and made it feel convincing, like they were truly able to fight back. Bun unghi aici. Just small individual moments. Bun. But the power of GAMERLGION is on full display. Sui is a fragging game leader, which everyone has been excited about. Acor and Kiaz just having like their basic impact when called upon. Isaac as an anchor and Ema just as a force on the map. 16-23 Nicodas. Exactly as designed. Yeah, they really are. One AK to play around with here. Uite ce baie omul la 15-11, mă. In a row to get this back into overtime. If they win the first one, it could be done. The economy on GAMERLGION is not that good. There is definitely a way to get back in, but this first one is going to be the hardest one. Oh, a little bit of a jump. Ai. Nice try. That would have been a ridiculous way to get started. Nice try, Kios. But no such luck. Hai, băieții. Acceptat. You're gonna need a lot of luck. Yeah, put it all into this one. Hey, shout out to Nikodas for getting to buy armor or not buying armor in the previous round. Allows him to get the AK-47. Yeah, but I'm not on board with the... I'm not at all on board. I feel like I'm actually like more invested than I should be, and if that was like actually a genuine mistake or if that was a plan. 2 secunde mai târziu. I also don't even know if I wanted to. Pleca mai mult de meci, dar oricum e bine. Yeah, what if it was a plan and you're like, but you could have maybe won the fight with the... Dar nu se trăia, mă, nu se trăia. Who knows? Maybe we'll find an answer one day. Look at the clock here. We're down to 35 seconds. This is horrifyingly slow right now on the side of Fnatic. They have 2 more smokes that they can try and put up, but 1 good kill for the defensive side here, and they're in trouble already. Ima gets traded. I'll accept that. That's not bad. Nikodas picking up the shot, and 20 seconds now. They're getting close. Bravo, Suhi. Boi, ce frag faci, Suhi, aici. Bravo, Suhi, bravo, băi! Excelent! Nikodas, he's on his own fighting 1 versus 4. Mă, da, mă, victorie încă o dată, GAMERLGION, let's go! Bravo, bă, băieți, mă! Bravo, bă, băieți! 2 șanse să se califice aici, 2 best of 3 ori de calificare, 2 best of 3 ori de calificare. Mâine, și dacă nu bat mâine, poi mâine, ești de bun! Bravo, bă, băieți, bă, bravo, bă, Picane, bă, ce meci ai făcut! Yeah, I don't know what to really say. I think Fnatic la 1-2, nici vreau să mă gândesc. Dar să ne uităm acum să vedem gen cum... Fnatic probably could have won this game. It really looked like it. The aggressive decision on their CT side was panning out pretty well. The early rounds were in their favor. A lot of opening kills, just not able to convert a whole lot of them. Yeah, I'm really confused, especially like you said on the aggressive stance on the CT side. Boys, trebuie să scrieți, mă. 2 versus 4, vă las aici să vedeți interviurile și toate astea și vă pun și regulile de la giveaway și cobor un pic, bine? Follow JAXYYYTV, follow Imihai29, Imei jucătorul, da? Scrieți Imu, vă las să vă uitați aici, mă întorc și facem extracțiile, bine? Vă revin într-un minut, 2. And once they figured it out, I mean,
Fnatic couldn't penetrate the defense, they couldn't stop the offense with any kind of significance whatsoever. So GAMERLGION, in reality, it feels like they just kind of overran Fnatic in this match. Yeah, I don't know how it happened. I mean, it still feels a little bit surreal, but GAMERLGION will take it. It means they move into the 2-1 bracket, and Fnatic move down to the 1-2. At the verge of getting knocked out. And we mentioned during the cast as well, and obviously we all know at home after watching last night's games how many dangerous teams there are in those elimination games that you start switching into series play. So it gets harder for Fnatic, and we've got an interview ready with GAMERLGION. Yeah, I'm here with Emma, a big win coming through for GAMERLGION, 2-1 now in the Legend stage. I was talking to Fnatic before this, and they said they expected overpass. Was that the same for you guys? Yeah, we expected the same overpass, and I mean, if you watch the stats, it's gonna be obvious because it's their best map, it's our best map, and then it's obviously gonna be a brawl. Can you tell us a little bit about the game plan coming into overpass? If you knew ahead of time, what kind of you prepared for this matchup? We didn't have a lot of time. Obviously, we knew pretty fast that we play against Fnatic, but yeah, we prepared like we did with every team, and yeah. Can you tell us a little bit more about some of the specifics of that? Like, what preparation did you do for it? No comment. No comment. Okay, absolutely. Well, I want to talk about your individual performance because the first time we spoke together, it was at the start of the event at the Challenger stage. You maybe had a very quiet first map, but you've turned it completely around. You're playing insane right now. That must feel amazing. Yeah, I mean, I think the first games it was on Inferno. I mean, if you watch my stats, like on Inferno, I'm a bit down, but I'm trying to work on that, and then, and yeah, I don't know. I have live game. Well, we looked at a lot of situations where you guys are losing that first kill and you were able to pull back a lot of disadvantaged positions. When you look at your team, it's crazy you have that ability. What was allowing you back into those rounds? I mean, we had some problems with these rounds back in the days with 4v5 situation because it happens to lose the entries, and then we need to find out how do you want to play it, and then we discussed, and then now it's working really well for us, and everyone is putting something, and like even Camille is saying or something like calling me, Freddy or someone else. It's just we just have good chemistry in that situation. Congratulations once again. Thank you. Thank you. Big congratulations and a fantastic game as we've highlighted, and there's the stats for the game. You can just see it. GAMERLGION individuals just dumpstering Fnatic. Yeah, I mean, this was a very weird game. 16-11 is not necessarily like a very, very close scoreline, but it felt like a very, very close game. I'll say it felt like, look at like that T side from Fnatic felt very much like what all my questions always have been about Fnatic is like where's the power of this team going to come from? Like it didn't feel like the T side really had a whole lot of opportunities. But this is what's coming up later on in the day. Obviously the first two games going down. Na'Vi beating NIP. GAMERLGION, as we just saw, beating Fnatic. We got ENCE into the breach next on the mainstream. Apex Bad News Eagles will take place right here on the B stream. We're off to a break and we'll be back with that game.
Băi, grașilor. Am revenit. Sorry. Sorry, man, sorry. Am revenit. A început un alt meci ceva? End screen to the bridge. A început end screen to the bridge? Ce a zis Mihai la interviu? Că am văzut, dar iar n-am... ia. Before this, and they said they expected overpass. Was that the same for you guys? Yeah, we expected the same overpass, and I mean, if you watch the stats, it's gonna be obvious because it's their best map, it's our best map, and then it's obviously gonna be a brawl. Can you tell us a little bit about the game plan coming into overpass? If you knew ahead of time, what kind of you prepared for this matchup? We didn't have a lot of time. Obviously, we knew pretty fast that we play against Fnatic, but yeah, we prepared like we did with every team, and yeah. Can you tell us a little bit more about some of the specifics of that? Like, what preparation did you do for it? No comment. No comment. Okay, absolutely. Well, I want to talk about your individual performance because the first time we spoke together, it was at the start of the event at the Challenger stage. You maybe had a very quiet first map, but you've turned it completely around. You're playing insane right now. That must feel amazing. Yeah, I mean, I think the first games it was on Inferno. I mean, if you watch my stats, like on Inferno, I'm a bit down, but I'm trying to work on that, and then, and yeah, I don't know, I have live game. Well, we looked at a lot of situations where you guys are losing that first kill, and you were able to pull back a lot of disadvantaged positions. When you look at your team, it's crazy you have that ability. What was allowing you back into those rounds? I mean, we had some problems with these rounds back in the days with 4v5 situation because it happens to lose the entries, and then we need to find out how do you want to play it, and then we discussed, and then now it's working really well for us, and everyone is putting something, and like even Camille is saying or something like calling me, Freddy or someone else. It's just we just have good chemistry in that situation. Congratulations once again. Thank you. Thank you. Bravo, Mihaiță, vă mâncați și curata. Cu cine joacă, bă, băieți, bă? Hai că dau la ăștia, la Ens cu Into the Bridge, dacă joacă... Ia vezi, mă, că-i bă, băieți, bă, îi bate volt pe ăștia, bă. Dacă îi bat pe ăștia, a plecat pe chemul ta, vă zic. Dacă au plecat și Ens, s-a dus totul. E la Balamuc. Deci, follow la Mihai, follow la mine pe Instagram, ime pe chat și... Nu știu, hai să lăsăm... Hai să ne uităm la meciul ăsta și lăsăm un pic... Cypher, mă, e harta lui Cypher, mă, chat asta. E harta lui Cypher asta. Dacă îi bat into the bridge pe ăștia, nici măcar nu mai sunt supărat, bă, de pick-em-ul ăsta. Nici nu mă interesează pick-em-ul ăsta. Nu mă interesează, ne uităm doar de plăcere. Ne uităm doar de plăcere. Deci GAMERLGION au bătut, Navi au bătut. Dacă bat să zicem into the bridge aici cu pâne sau așa, GAMERLGION joacă mâine cu Monte. Mamă, dacă bat into the bridge și bâne, mâine meci de calificare cu Monte. Mă rog, trebuie să bată și Vitality pe Monte. Mamă, ar fi tank! Ar fi tank! Boys, vă mai las până la... Când apare aici în runda 10, deci runda 3 din 30, la runda 10, sau cum se pune pauza asta mai așa. Boost has been spotted, got trapped on short. Crucial will farm that for money. And that's the thing, it's not just Brits, Harry. Să te extragem giveaway, bine? Representation of Rowan, not his first time in the major. And Crucial, who has been ever so close in so many squads. We saw him on Splice out in NA, we saw him on Epsilon. You know, he's been through his fair share of minors to, you know, close qualifiers and never quite made the run. Finally did with this squad, leaving Endpoint after 3 years with the organisation. Yeah, you know, you'll say not all Brits, but in the eyes of a lot of the British folks, Crucial is as close as it gets. Honorary He has always been around. How Jacob is Australian. Yeah, it's like, you know, he has always been around and a part of the UK scene. Sure. We love him for that. Cypher up Ram, going to go through this smoke. This guy has no fear on T sides. He will play in your face, and he's even got that smoke he's gone through as well. Snappy, I think he got a spot there. Is there a flash? No, drive peek, and Snappy pulls back. We saw Ents take this map yesterday against Vitality all the way to 29 rounds. N-are legătură ce se întâmplă la face cu Nine, mă, că e meci de 1-2. N-are treabă. Indiferent cine câștigă acolo, nu poate să pice cu Mihai. Nu afectează. Alea de la 0-2 nu contează pentru ce joacă Mihai mai departe.
If they don't go sandbags, this will be Zici că influențează 0-2-ul? especially with the players pushing up in front of him. Bă, nu-ți like-urile puse de râs, like-urile de acum, dar am făcut mult rău. Te pup, mersi. Iubire, mi-aduci și mie telefonul, te rog? Snappy does a lot of damage through the smoke. Nu pot să mă loghez pe hellcase să scot further soften into the breach up. They're going into a 4-man stack. Sampaio's going to be that first point of contact as they move in up the front of ramp. Armed with his weapon of choice, this is his time to be involved. Diha takes out the first man. Thomas goes running on by. The Mac 10's in. Up in their faces. Snappy spammed out. Oh, Diha, much the same. Back on a crucial. He goes up and over. Looked like he was going to fight for this, but with the wrap coming in from Nerds, Diha doesn't even need vision. He's just farming them through the smokes right now. Can't deal with Cypher in the 1v1. 8 seconds, he can't make the run to B happen, and now it's Nerds on this backstab. Fakes the bomb plant, but he has to be fight, and he does neither. Nerds finishes it off. And Cypher gets lost in the pressure of that 1v1. Oh, one more second on that box carry, he would have had that kill, or at least he would have had that fight, right? But he drops off, realizing that I don't have the room to make this fake happen. And the realization set in when you get that kill, what Nerds is going to do on this flank. He is always going to be pushing B and trying to come in on A ramp backstabs, and it's not a comfortable round for Snappy, but it is a round for Ents. Pe telefon. Oh no, so I just think we've had a tech pause. Când ți-ai băgat ăla, ți-ai instalat aplicația pe telefon, acolo găsești codul ăla de titlu. Sau pe telefon, depinde cum ai setat. SMS. Well, you know, he was unfortunate way to go. He was playing the round at least, no matter what happened. But there was an opportunity there for Into the Breach to close in a 1v1. Diha with a monstrous hold, and it feels like, you know, one of the cool parts about Ents and them making these recent runs and, you know, defeating the teams they have, and you know, even FaZe as well. Iubire, mi-aduci pe telefonul? You know, we've had the peak out of some of these players that we've seen. Players like Madden performing the best they have. Diha as well. Over on Blast TV, you could vote and let Harry change his prediction and flip-flop. Please say yes. Do it for Liz. Do it. Here we go. Cypher. Okay. Spammed out through the smoke. Nades exchange. Thomas going to open, but it's swiftly traded out. Diha, very good early game player for Ents' Vertigo. It feels like someone like Madden normally gets switched on the longer the game is live. Snappy's just been tapped out of the round, and now Madden's going to try and make a play here around the smoke over the top. There's a chance for him here. It's a good bit of damage. The nade could follow up with something, but it falls just shy of finding Rowland. Will Rowland get his revenge? They've spotted out Madden, and I don't know how he's still alive. Living on borrowed time as the util reigns over. It's just on Sampaio now, 1v3. But I've seen this guy in a few B-side clutches with this orb. Don't say just. Can never count him out of these rounds. Good flash. They need good spacing here so he can't isolate fights. He's got a pixel cross. They're going to plant wide. They don't want to even risk that angle. And Rowland's already hunting this, or perhaps trying to save he has the orb. This is curious. He's heard Sampaio on the A side, so they can start to spread out. Now, don't give him too many kills here, or he could go for it. He's got no kit right now and misses that timing on the cross. Spots it now, but they're coming in through hot. There's no way Sampaio survives the night. And so they put him 4-1 from Into the Breach. And you're wondering, why the hell is he on A? Mamă, vezi că îi bat Into the Breach, băieți. A plecat pick-ul, băieți. A plecat pick-ul, băieți. And a very fortunate timing for Volt to catch Snappy aggressing while retrieving the bomb. Ents can play confident, they can play in your face, but Into the Breach see it coming. Ținem cu Into the Breach și Apex ca să joace GAMERLGION cu Monte? Da, ar fi bine. And I want to see how much, you know, when we see, definitely going to see a lot of A rounds right for Into the Breach, how effective will Nerds be on these flanks, right? Because even in that 1v1 that Cypher loses, full expectation that he was there. Just timings eluded him.
One of the things that we've been talking about with this major is obviously the massive Ralani increase e in Hyman, Polish bro, nu seamănă cu representation, fratele lui Sălbatic and cu Sebi. obviously we have two of them in the Sălbatic cu server Sebi. right now. Ralani e Hyman, nu mai These încerca are să-l actually atribuiți two către altă with persoană. not only a link to each other, but a link to like the old school Hai, mai lași royalty 5 minute of și Polish după extragem, bine? If you remember the old aristocracy. Sau mă rog, dacă nu se pune pauză până la runda 10, extragem la pauză și aia e. Dacă nu se pune o pauză de asta, ca să avem timp să nu pierdem meciul. And so ex-teammates facing off against one another. Used to play with the Polish legend Taz in that team for the longest time. I mean, Ralen's got such a, you know, if you look at the teams he's played for, my God, he's played for every Polish team, it feels like. I'll list off some of the names quickly. E-Battle, Vexed, Kingwin, Aristocracy, RC, Illuminar, AGO, Anonymo. So that's just some of the teams he's played for. He's been around the block and Polish CS. Oi. That's awkward. Volt gets caught pulling a knife in middle, but he will survive. It's a nade for some pious that now could go a long way. Erai pe 3 la stream-uri cu meciul ăla? Da. Insane, niște bun, 6.000 ceva de oameni, 6.600 de oameni erau, sau câți erau chat. Incredibil oricum. Incredibil. Boost checked by Cypher. Mechanically very clean. Incredibil. As we've already seen, and Into the Breach should have no issue converting this round now. Everyone's on the wall or the site. They're getting picked apart. Oh, one out of some pious, but they've got them boxed in and they know that both are there. Into the breach. It was all too clear to Thomas. Mă bucur pentru Volt. A plecat Pichem-ul direct, ești nebun direct. Și eu zic că intră GAMERLGION top 20 după performanța asta. O să ia multe puncte după majorul ăsta. Dacă se califică în play-off, sunt 100% top 20. Being that leadership figure within the team, kind of embarking on his own messy journey. And it always impresses me how I feel like he is someone who's still very switched on, still able to put up big numbers, find a lot of impact, and that's in spite of, you know, trying to keep the troops on side at the same time. You know, in the same way that we were crediting Electronic for that, on the Na'Vi side of things in that last game. De fapt, poți scrie în exclamări Pichem și să zică Night Bot-ul, dar irelevant. Le rămân în play-off. Să vedem dacă bat GTTB acum, au și GAMERLGION și Into the Breach, au două șanse să se califice. When they can get off to a very strong start, a momentum-based team, confident, already with a win in your pocket. That's the best part. It's not like this is an 0-2 game where they're not really confident and they're not vibing with it. They took down FaZe yesterday, man. And let me tell you, I know this, that was a real GAMERLGION, confidence booster for this team. Like I said, I was speaking to Thomas, and I think they all felt invincible at the end of yesterday. You could see it in just how they were playing. Yeah. Especially towards the end of that T side, making some ballsy calls, no fear, playing against some of the world's best. And this one, the same in the current form event. Cypher in the smoke, again gets spammed out. Dangerous, but Ents know what they're up against. This is a consistency of Cypher's T side, and the nades have been really strong for Ents on ramp. So this has to be their round now to convert in a 5v4. They've got a few bits of util left. They've got the AWP. No excuses for Ents in winning this round. Back to B go the breach. Deher trying to lock it down with nothing but his rifle and a flashbang. But waiting for boosts on the wood. If it comes through, he's in perfect position to do so. They've got so many Molotovs, and so yeah, it will be some sort of execute, but Deher might be unperturbed. He's forced forward with a flashbang and makes his advantage even swifter. There's the volley. Oh, yeah, he has been flushed out with that. Makes it back, but won't make it all the way. Ralin, ex-teammate, deals with him. Dear, they don't know. No, it's going to try and send them packing. There's one kill. Volt out of the round now. It's just crucial left. Nerds will swing on out. Clearly no love lost from their time together in Endpoint as he lights him up there to find Ents their second round on the board. Yeah, that is cool how many crossovers we have. There is a lot of ex-teammates, right? For a, you know, a UK team that I don't think many people would have heard of before the RMR circuit, if you're just following the upper echelons of CS. You've got, yeah, repeated customers and players you definitely will know. So Ents, an important round, keeping 4 alive as well, helps their money out, stay afloat.
Cypher tamed a little bit of ramp right now. Going to wait out some of this spam and util, out of which there is plenty from Ents. And Snappy, no fear in taking these wide fights and shooting through the top. Certain very favorable angles where you've got that smoke down, he'll replenish. Timing shot attempted, Cypher sees the nade, but it's Madden who switches sides and gets his revenge. Another 5-on-4 where Snappy will go even further and realize that this is all a ruse right now. Nerds and D here at B have to remain aware. Mid's open, and no one's even looking for the time being. Yeah, this could get really weird. If this first contact is made by Elevator, at least the players in the B site get a bit of forward warning. And with that not being a kill, suddenly Thomas has the world against him. I'm Vinny, boys. He tries to run a bit of an aggro path through the molly. Ends up falling. A missed shot from that AWP will seal the fate of this round. Ents slowly but surely getting back on the board. Yeah, when they don't have that man advantage, it's a lot harder here for Into the Breach. No gaps given. Ents trading very well. Clean communication as that molly comes in over Con once Madden gets the spot. And even he just takes that jiggle in mid, right? You know, Thomas is hiding out on Con, hoping that Madden will swing for a deep peek, and that'll be a very good fight for Thomas, but he just gets a knife out jiggle. He only does 20 damage, and Ents suddenly have all the info, and they know it's a B split. Good to see Snappy playing fearless as well. Oh, but maybe he should have some fear. Nades are out. Volt just runs him down with a MAC-10. Oh, Sampaius is mollied him and his team out of the site by mistake. He tried to just lob that down through short. Luckily enough, ITB did pump the brakes after getting that opener. If they'd kind of followed through with the pace, could have got in. They're doing the triple. No way. All right. Is it one more jump or are they up? Damn. Oh, just waiting for someone to go up on top. They can do one more jump. That's the thing, but they're already committed, and it's a bit difficult now. Oh, we'll still get that kill on the re-aggress. Madden goes in with a flash. We need the trade. Everyone's blind on both sides, and Madden survives, not for long. Cypher glocks him. They need to grab mai așteptați asta cu Twitter-ul lui Isaac, că vreau să dau un tweet și... Where's it going? Just gonna burst instead. Hello, Sampaius. Not hearing this step. Between positions and only goes 1-for-1. Diha, though, in the clutch, and he's up against 2. Crucial's low on health as well. Might just have to stay tucked in. Try and swing out a little bit later, giving this a jiggle. The tag connects. M-a tras Bocan. Cypher with a double to close that for Into the Breach. That's a full eco with a MAC-10, Harry. It's the MAC-10 that catches Snappy throwing nades, who's been getting a lot of respect on short due to his smokes and his spam. And this is the kill that unravels the round. They re-aggro. Volt gets another. The triple boost doesn't even do anything. But Into the Breach have come in with a couple of funny little ideas to catch Ents off guard. And right now it's absolutely doing that. An eco round win at 6-3. A plecat tweet-ul. Oh, an attempt at the mid layup, right? They've got that flash that sails. Rupe Jaime la major, mai stai bă, are nebun pe bătrânește, pune cu player. Nades on B. It's not bad at all. Ollie goes a little far, but right now it's okay for ITB. They burn out most of Ents' util. Nert's regressing to a position. It's just been mollied. If they mess up this jump, he'll hear it. Does he know? Up over the top. Thomas. Oh, he just hits it. I can't believe he wins that. Gets the wallbang. Crucial gets dinked, and they're still trying to bludgeon B. Diha's on default. They know he's here, but dealing with him is a whole different feat. The bomb is going back on Cypher here. Front-row. But he's like very far away from his team. They're going to look to join him. He'll drop the bomb back to someone else, and that allows him to be a bit more wild with how he plays this. Nice spam. Snappy won't let them in. This little one-way around the smoke is nice. Volt with a trade.
Once again, besting Snappy in that head-to-head to open up the 3-on-3. Still a seesaw though, Harry. We've got Rallen at top B, and look at Diha, who's just moved out of position. He's realizing now at 30 seconds it's very quiet. They've not committed to the ramp control. He may as well get tucked in and anchored down the site, but crossing in will leave him a dead man as Rallen was patient on that angle for over 30 seconds into the breach. Puneți bomba repede, bă, că dă ăsta heu. Mamă, bine că a plantat în cealaltă parte. Bine că a plantat în altă parte, Volt. The killing blow. Volt's allowed to put the numbers in, and that plant might just seal the deal on this round. Da, mă, chat, mai dăm extend la giveaway cu să facem la pauză, că avem 3 minute, că vreau să mă uit la meci, că văd că e derby rău de tot. Aia, dacă nu vă supărați pe mine, mai durează 5 minute, bine? I have to ask, what were the results of the pole blast? You know, how we feeling? Just there's a little, you know, litmus test on. You want to change it? Yeah, no, you liking it? Bully. Yeah, and you know, I said it round 1. I want to just get ahead of that. Like, yeah, they want pistol, sure. Crucial is in trouble. Can he creep away? Yes. Bă, mai aveți o zi și 4 ore pentru giveaway-ul ăsta să îl punem prin coment. Oh man, ITB have even called in a pause. Now's the perfect time to be like, you were allowed to change them. What an unbelievable run this would be, right? Even if they weren't to make it to the playoffs, but to defeat FaZe and ENCE would be a huge statement. Da, mi se pare tare că vă supărați și că mai prelungesc giveaway-ul, pentru că suntem în care... Nu știu, crazy și voi, jurări. Am dat tot puțite giveaway, am dat puțit la fiecare hartă câștigată de Mihai până acum. Da, am văzut reacția lui Nico, am vorbit la începutul live-ului, dar cred că ne-ai apucat, că eram abia, am vorbit fix când am dat drumul la live. Especially when they won the pistol. Let's go, GAMERLGION. Let's go, GAMERLGION. Let's go, GAMERLGION. As I said, game of two halves. ENCE's T side is dirty, and ITB have had problems on CT sides. Am un Sebi, mă. El este Volt, chat. El este Volt, este jucător român. Are steagul României pe spatele tricoului. Cred că o să-și pună și pe hârtă steagul României, dar i-au pus automat, cred că a jucat în UK, care dublă cetățenie. Deci au și căști de telefon, semnul exclamării, 2 căști pe chat. Dacă vă întrebați de ce au 2 perechi de căști, semnul exclamării, 2 căști. It's clear he's put a lot of emphasis on is in like finding da, alea mici sunt de sunet, da, alea mari sunt de antifonare. And you'll know that as well whenever we have player cams. He's not like semnul exclamării 2 căști cu 2 gen, cu cifra 2. Alright guys, this round we're going to go 2A and they're going to Deci eu n-am auzit de el, pe ea e mutat în Anglia, da, are dublă cetățenie și de-aia, adică de-aia n-am auzit de el, că el nu s-a jucat în România niciodată. S-a jucat doar cu regalii la Fnatic Academy, atât. O perioadă de, cred că un sezon de la The Whip, atât. Rest n-am apucat și de-aia n-am auzit de el. Yeah, and you're talking about a good mindset, and you're also talking about a UK team, and that's something that has not been synonymous for years. But this is the new generation of UK players, right? And someone like Volt, for example, very good head on his shoulders, came through an EU team, by the way, in Fnatic Rising at one point, and that's where a lot of, you know, some of the best UK players are ones who have played inside of UK rosters. For example, Messi. Așa, astea sunt vremurile și asta e lumea în care trăim, da? We were about Smooya, but he got so much experience playing with teams like Big. Asta e lumea în care trăim, da? Ca toate echipele favorite să fie la 0-2 și la 1-2, da? Bine, frate, nu e problemă neapărat. Așa îmi place mie să mă uit la major. Pe Bogdan, mersi frumos, Bogdan, că era sim de 10 gifted, să rămână mult de tot. Boys, mâine o să puteți să ne uităm la toate meciurile. Astăzi o să mai mă uit în afară de meciul ăsta la, cred că 2 hărți de la Liquid, cam atât. 1 sau 2 hărți de la Liquid, atât. O să mergem la o nuntă, deci, da. Mamă, ia vezi că i-ai dat membrul lui Strike 95 care face moderator. Care fix 2 ani de membru, nu pot să cred așa ceva. Are 724, ar trebui să se facă badge-ul ăla de moderator. Flank again. We haven't seen one of these for a while, but they go back and check it. It's so annoying. It's a very like weird fight though. The Volt's trying to take there. GAMERLGION acum joacă numai best of 3 ori, băieți, au 2-1 și au nevoie de 2 victorii de calificare. Următorul meci, la următorul meci își permit să și piardă, adică e 2-1 și după care o să fie ori de eliminare, ori de calificare.
Some pious moments. One kill from that AWP. There's another. Out of that gun over on short. Madden puts it to work. Even though Cypher spams one out through the smoke, things get a bit weird with all these smokes down. Cypher's trying to play over the top of it, but the wraparound is in from Nerds. LOL. They just Bravo, bă, Sebi, te uiți în spate, Sebi, că... Bravo, Schiffer. Oh, you made a very beautiful cover. Mate, but Madden is still winning fights. Crucial swings it wide, and some pious locks him out. It's a 1v1. Cypher v some pious. Cypher! Oh, you mate! We are playing beautiful. The confidence to go for that. And a huge round from Cypher as he puts up 4 to 5 mate! Beautiful headshot. Dude, you can't doubt this guy's mechanical ability, his aim, his confidence to re-swing. He doesn't back up and try and play it safe, try and play the clock. No. He's just pre-firing, and eventually hits him right where it hurts. Cypher. Sick round from Cypher. And ITB, they are pumped up right now. There is no doubt about it. 8 to 3. Ce soartă a avut și asta. It's going to be a lockdown from Deher. Drops a smoke as well. That's going to buy time and let him isolate fights far better. Efficient for Deher. Double and damage to a third. Runda asta, ce zic, a fost bine, dar dacă a omorât Disha la înainte să... Planul era să-l omoare la Kumaku pe Disha, dar a fost timing-ul greșit la flash. A văzut Disha fix înainte să-l omoare pe ăla. Dacă nu-l omora pe primul, se termina invers runda. Dacă câștigă primul, se califică, orice, deci mea acum joacă, are 2-1, da? Are nevoie de încă un best of 3 să se califice. Dacă bate mâine, s-a calificat. Dacă pierde mâine, mai joacă poi mâine și dacă bate s-a calificat. Dar poi mâine dacă a pierdut, e eliminat. Are 2 șanse să se califice acum. Există un cumul de rezultate care îl aduce să joace versus Monte, care ar fi un adversar accesibil, zic eu. Nothing wrong with a save here, just given where the money is. Like, Volt has nothing. Everyone else can mostly buy, apart from Thomas, and he can get dropped. So, actually, the two-gun save here Cu cine joacă best of 3 încă nu se știe, Trebuie să se joace toate meciurile de astăzi, nu se știe exact. Dar o să putem să facem un calcul în funcție de meciul ăsta. După mai rămân doar 4 meciuri de jucat astăzi și o să putem să facem un calcul. În funcție de ce se întâmplă la următoarele meciuri, la Heroic cu Liquid, la Vitality cu Monte. Bine, stați că dacă pierd, noi am zis în ideea în care câștigă Heroic și cu Vitality, că dacă pierd Heroic și cu Vitality poate să fie cu Heroic, cu Vitality, adică... I think it's like really impressive how Deher does fare well on Vertigo here despite poate fi și cu Liquid, adică depinde de meciuri. Sunt mai multe variații, știi? Cine e game leader la To The Bridge? Bă, mi-aș dori să zic. Dar nu... Dar nu știu. But Deher, you know, it's not every round, but I feel like he's good for in I would say over half of the B takes, going like 2 for 1 on the B anchor, which is perfect. That's exactly what you want out of your B player there. I do like the momentum call off of winning that clutch round, but now ITB will have to go back to defaulting and playing a little slower, letting Crucial work the orb. Haven't really seen him offered many chances to pick ramp. This is one of them, though. Finally, he takes a fight v some Pius, and it comes out for Crucial. 4 on 5, and Cypher's already hit a horrendous headshot, make it a double up as Enza caught sleeping at the wheel. Ce faceți, să dormiți pe voi? Vă sparg UKCS? Vă sparg UKCS cu bătaia? Thomas Eagle. It's looking legit as hell, you know, like even to kind of dig deep after having a round go so dominantly against you, swinging with this round, it opens with Crucial, așa, o să aibă probleme și cred că și în To The Bridge pe Tero, dar eu zic că îi bate, ești bun. Bă, atenție, nu mai ziceți că putem juca cu Apex sau cu Monte, că dacă pierd Vitality și Heroic, putem juca cu Heroic sau cu Vitality, înțelegeți? Noi am luat în calcul 100% că bat Heroic și Vitality, ceea ce ar trebui să se întâmple într-adevăr, dar dacă nu bat alea e sal. Pici cu Heroic sau cu Vitality 100% că GAMERLGION la ultimul seed. A trecut de runda 10, da, o să dăm la pauză acum, mai sunt 2 runde. Exact 2 runde mai sunt. Dăm la pauză, că la pauză avem 3-4 minute și e mai lejer. O să pun vot acum să-mi spuneți de câte ori să extrag, da? Voi votați. De câte ori extrag câștigătorul. 1, 2, 3, 4.
trying to do what everyone would say is impossible, apart from Harry, after the pistol round. Bine. Voi votați de câte ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, votați de câte ori vreți să extra câștigătorul, da? Eu vă pun să votați voi ca să nu ziceți că e Nightbot-ul, nu știu cum, că mai sunt oameni care zic că e rig. Așa, dacă votați voi, eu doar apăs pe butonul ăla de rol. Didn't expect this, man. But yeah, Vertigo. I was immediately nervous once Vertigo came through because I think, you know, ENCE kind of had the power to try and dictate this veto a good deal. That's the issue. You're a favorite, and so you're not thinking, oh, what's their best match? Oh, let's play to their weakness. No, you're thinking, let's play to our strength. We have the playbook, we have the ideas, we have the experience against some of the best teams in the world. Took Vitality to 29 here yesterday, but it goes both ways. ITB aren't going to run out of ideas on their home map. Cypher makes a play over the smoke, he will get caught, and now the freedom to flank as ENCE want to finish this half strong. Yeah, Nerds on this CT side is a very proactive mid player. He is someone who likes to push and prod and see what he can get away with. But this is something that Into the Breach are clearly aware of. With how much ENCE have played Vertigo here in the Legend stage, it's no wonder that they're ready for these moves out of Nerds. These were moves that were catching other teams off guard when Vertigo is cropped up. But I don't think that was going to happen versus Into the Breach, right? Not when it's been such a fixture of the ENCE CT side is having Nerds like this in middle. It's something that when it kind of sticks to landing, he is a difference maker for them on this map. But you see there, as the numbers fall even and he's feeling the pressure to try get involved and try to play with the timings, he's kind of like goaded into a false sense of security on that wraparound. Some Pius must win fight over on short, and he's full aggressive. No one's even considering that. Some Pius. Great stuff from this guy, and he's going to finish off the round as well. 3 kills for him. Da, mă, dăm și pentru membri ceva astăzi la sfârșit de live, bine? Cred că dau un pereche de monuri și pentru membri la sfârșitul live-ului, bine? He's even now got a spawn with a AWP too, so set up very well for ENCE to make. Da, Volti e destul de suportiv, Anchor așa la echipă, adică mi se pare că e un jucător foarte bun pentru pozițiile pe care le are, sincer. From Into the Breach, but you never want to let your foot off the neck against teams like ENCE. Even teams like FaZe, adică pentru pozițiile pe care le mi se pare că Volt își face foarte bine treaba. O să se dau ceva și pentru membri, bine? Dar dăm la sfârșitul live-ului, că membrii sunt mai înțelegători, mă gândesc. Nu o să fie live lung astăzi, v-am spus, pentru că pe la 4 jumate, 5 și pe la 5, așa o să trebuiască să mă pregătesc pentru nuntă. Îmi fac și o baie, să... Vă dați seama. Am stat 2 zile, 24 de ore căștile băgat. Fights him as he attempts to retreat down towards the base of Brand. ENCE are looking to go on a little streak of 2 to close out the half here. Oh, gnarly shot from Thomas, who dons that AWP, takes it from Crucial's body and puts it to work. Some Pius now out of the round. That was kind of the ace up the sleeve of ENCE. Yeah, was that they had that AWP locking down ramp. It freed up players elsewhere on the map to kind of fan out, and now instead they've lost this info. It's been cut off. They've had to reinforce the short side trying to hold this, and Thomas moves in. He was ready for that fight, but isn't able to win it. Oh dear, Madden with util out, but Rollins not able to punish. He will get the gun out in time. Now getting pushed through short and up the top of ramp. Te pup, Berechet, mersi de membru. Am apucat să văd dacă e membru nou sau remember. Da, bă, Sebi, da, Sebi. Smoke is bad for him there. And Volt falls just shy of getting this bomb, crossing back in, tries to commit, and they'll run him down. Nerds is the man to close. ENCE put up 2 to close up this first half with 6 rounds to their name. Scotă haidul doar de la membri, pentru că altfel s-ar crea așa un... Te apuci în juri, după ai donat 2 euro și a plecat haidul și nu, asta e ideea, să creăm o comunitate cât mai de treabă. Bun, deci ați votat să extrag de 3 ori, da? Deci, repet, trebuie să mă urmăriți pe mine pe Instagram, JAXYYYTV, da? ImiHype, da, Ime, e Instagramul lui Ime, care face aproape 12.000 de follower, bine. Extrag de 3 ori și câștigătorul o să primească un cuțit de 150 de $, o să scot un pic mai încolo. Luke ar fi fost primul câștigător, nu mi-arată de când e abonat, Chedi. Iar câștigătorul este Flavian, care este și membru, uite, s-a nimerit de data asta să fie un membru. Flavian, ai un minut la dispoziție, un minute timer.
A plecat, a plecat. Te pup, Denis, Cătălin, vă pup, băieți. Deci pentru membri o să dăm ceva separat, chat. O să dăm ceva separat pentru membri. Acum s-a nimerit să fie Flavian. Asta dacă răspunde Flavian. Dacă Flavian nu răspunde într-un minut, o să dau rol. Ați văzut că dacă votați de 2 ori, pică un abonat. Iulie Roman, mersi frumos de asemenea. Silviu, dacă ai membru, să știi că o să-ți încerc să scot Haidu. Vă pup, băieți, aproape 5.000 de like-uri în nici 3 ore aici, nebun, sunteți cu cap. Sunteți loco, boys, sunteți loco rău de tot. Sunteți loco rău de tot. Bă, repet, contează mult aici ce se întâmplă, că dacă Bad Liquid și Monte se duc mai departe, mâine GAMERLGION pică cu Vitality, ești nebun. Sau poate pice cu Heroic. Înțelegeți ce vreau să zic? Adică dacă Heroic și Vitality nu bat, GAMERLGION pică ori cu Heroic, ori cu Vitality, că sunt primele 2 seed-uri, ceea ce e greu să bați Heroic și Vitality în best of 3. Deci tot trebuie să ținem astăzi neapărat cu Heroic cu Vitality, pe lângă că ne ajută la pick-em, e evită Mihai și ar fi super bine. Te pup, Adrian, mersi frumos. Dăm repet și pentru membri. Bă, Flavian n-a răspuns, s-a dus ăsta. Pare rău, Flavian. Rear, un minut la dispoziție, start. Silviu chiar are membru, mă. Silviule, ana mea, ai risap de 19 luni, o să-ți dau moderator, bro. Că dacă nu-ți dau moderator, nu pot să... Mai ai 45 secunde, Rear. Dacă nu-ți dau moderator, nu pot să... cum îi zice, să scot Haidu și oricum ai 19 luni, n-am încredere că-ți mai ai tu 5 luni la un moment dat și se face oricum moderator automat. Membrii care fac... Gata, ar trebui să poți scrie, Silviu, acum, că ți-am dat moderator. Te pup, Florin, mersi de membru. Membrii care fac 2 ani de zile primesc moderator. Dacă aveți peste 6 luni, puteți să cereți cameră pe Teamspeak, să cereți slot pe respawn. Astea sunt niște beneficii site, da? Deci slot pe serverul de respawn, cameră de permanentă pe Teamspeak. Trebuie să pun JAXYYYTV dacă vreți. Bă, și nu uitați să vă jucați la clan, mă, chat. Hai că nu răspunde nici băiatul ăsta. Nu uitați să vă jucați la clan. Bă, mai rău ca mine n-aveți cum să fiți la clan, care n-am câștigat un meci din nou. Deci mai rău ca mine n-aveți cum să fiți. Și pe lângă asta, uite, sunt 7 lobby-uri, cum că 7 care se... N-a răspuns nici băiatul ăsta. Următorul, Xenon. Ai un minut, Xenon, la dispoziție. Xenon. Yeah. CT. Nice. I'm planting. Kept behind. Con. I'm low. Alcon. He's got your left. Right, Joey. He's got you right. He's got your right. Right. Low swing. Nice! Come on, boys! Come on, boys! Puteți să suferiți, mă. Uite, m-a răspuns Xenon, a răspuns în 30 de secunde. Cocuz Vlad. Frumoasă poză. Cocuz Vlad. Cocuz. Uite, îl urmărește și... Îl urmărește și pe Mihai. Mesaj peste 8 zile, Cocuz Vlad. Vine pentru... Felicitări, GG's. The power to be up 5v4 and a potential to... Oh dear, no, Thomas is spotted and dealt with immediately. That bait and switch does not work out. That's going to hurt a little more now. Going to give this room over as well. Like, you will be left in a retake here. You know, Ents aren't going to flub the lines with their util. They've got all the pieces to kind of get them into the site. So we're looking at this one-site defender in Cypher, and we're essentially saying, look, you've got to stand and deliver. Smokes go down. Let's go, boys. Let's go, boys. To try play ahead of them. They're not able to find anything, and so this is where not having the kit and having full armor can come back to hurt you. E groasă aici la YouTube. Ime top 12 rating la eventul ăsta, gata FaZe Ime. Dar mă, are un eveniment bun, Mihai. A făcut un 40 aici, are un 30 event. Și bine, asta așa, doar că s-au jucat puține meciuri aici, bun. Chiar are un event super bun, Mihai. Bă, frate, Mihai e foarte hard working. E foarte hard working, adică e super muncitor. E deserved, ești nebun. Joacă și bine, și smart, și muncitor, adică n-ai ce să...
N-ai ce să faci. Pe lângă asta se și joacă, frate, adică asta face, el și când nu e, se joacă counter, se joacă alte jocuri, adică e gamer, e gamer adevărat. There was no excuses for Ents at this point in the game. Going back to the double smoke wall or B, they have both options open. They can, if they get that entry, especially if they need sandbags, they can run an AX. Zeco trebuie să fii membru de 2 ani, bro, nu abonat de 2 ani. Să nice and available. Mersi frumos pentru complimentul legat de păr. Ce ai zis că ai luat vagban dacă ai jucat fără cod? Bro, nu prea ai vagban dacă te-ai jucat fără cod. Ori ai băgat skin changer, ori ai băgat vreun script, ceva. Nu prea ai vagban dacă ești fără cod. Nu că stăm ca în rol la predicție, GG. Dacă pierzi și aici, e sali, ești de bun. Ce șansă. Bă, teoretic astăzi cu puțin noroc poate să fie eliminată doar Furia. Înțelegi? La pick-em-uri. Dar trebuie să bată Heroic, trebuie să bată Vitality neapărat să iasă 2. Navi fac și ei 2-1, dacă întorc Ens aici fac și ei 2-1. Tot e bine, știi? Da, e greu aici oricum, stați liniștiți. E greu aici, cred că iau la eco ăștia. Ia uite ce se întâmplă, ia uite ce se întâmplă, doamne, ia uite ce se întâmplă, doamne. Let's go! Mate, he's got you right, mate. They knew where he was. The nade tagged him earlier on and he never moved. Played behind the smoke. Crucial ești crucial, mâncați-și gura ta. I am gobsmacked that he just got out with 3 in 1 mag at the MP9. You should have an expectation. Da, ori Furia, ori G2. Știi că e bage 2 pe Furia. Dar cum ar fi G2 care vin top 5 favoriți la Major să iasă 0-3, ești nebun. G2. As crucial shreds them. Dacă ajunge în finala de 100 membri, bă, pana mea, dacă se aliniază planetele, hai că se aliniază planetele în funcție de niște rezultate, așa, dacă bat favoritele și nu se întâmplă surprize, ar trebui să pice cu munte. Înțelegeți? Dacă pică cu munte, ar putea să pică în play-off. Și în play-off acolo, frate, la sferturi, o să fie greu pe scenă, că nu cred că au experiență să joace pe scenă, dar nu mai contează, au ajuns acolo. O să fie fericit 100%. Păi și de ce nu scrii pe chat? Că-ți dau moderator dacă scrii pe chat. Bă, dacă aveți membru de peste 2 ani, uite, și aveți badge-ul ăla pe care l-are Calvin de pe chat sau badge-ul lui Andu, scrieți pe chat că vă dau moderator. Dacă vreți semnături peste membrii pe Discord. Cum am ieșit face la Rio 03? Nu mai zic nimic. De fapt, da, o experiență de la Rio, că au jucat acolo pe scenă. Corect. Mamă, adevărat, Romania channel are 400 de luni și n-are moderator, dar nu prea scrie pe live de-aia. Uite, i-am dat și lui moderator. Dacă sunteți membri peste 2 ani de zile, cereți moderator, boys, cereți moderator. Nu e neapărat, adică nu trebuie să faceți pe moderatorii, dar gen să aveți protecție cum ar veni, să știu că, na, să nu vă dea lumea hide, să nu vă dea, știi? Că dacă a stat 2 ani pe canal aici, e clar că știți care-i treaba. Ia vedeți, mă, băieți, mă. Crucial, ăsta e incredibil. Vedeți că și Volt avea 0 cu 6 și a revenit. Sau Face 03, eu zic că e bad pe 9, mă, Face. Eu zic că e bad Face pe 9. Au destul de multe hărți 9 care nu sunt bune. Dar o să ia 9 o hartă, cred că o să ia 9 o hartă orice ar fi. There are just some fights you don't recommit to. And that's not applying to ITV deci nu mă lasă să iau suvenirurile de la Challenger, gen am luat Silver și mi-a dat 0 din 3 ori. I mean, in both these rounds, he's played kind of as aggressively as you can, right? Like, he's had some very outlandish peaks. Dacă am subscribe de 6 ani de zile. Mamă, dar așa trebuie să te-ai apucat de membrii ADSM? 6 ani de zile ai stat abonat și ai zis sfârșit membru? Robert a scris, Robert nu l-am văzut pe Robert pe 6, mai scrie o dată Robert. Văd că și el are 2 ani într-adevăr. Oh, he made beautiful CS, he bat YouTube pe S, let's go, Volti. Mamă, ce nade bun. Hai, Volt, ești un pic la eco. Da, mă, Volt aia, zic, ești tu la eco un pic așa. Bun. Mamă, 12-7 ITV. Uite și Robert. Ah, stai că am mouse aici deja pentru Robert. Gata, mă, Robert, cum să nu? A plecat moderatorul. Bă, nu trebuie să faceți pe moderator sau cea, dar aveți protecție, gen, dacă aveți moderator. Adică nu vă dă nimeni time-ul, nu vă dă alea.
E altceva. Mai dați și voi un time dacă vi se pare că mai trolează cineva pe chat sau vorbește aiurea. Bă, nu i-am pus pe eatable la pick frate, pentru că deja îi pusesem pe game la 3-0 și am pus și echipele astea favorite jos acolo, gen care erau super puternici, am zis să iasă acolo, dar... Na, asta este. Cine se aștepta aici, nebun la așa ceva? Oricum adică nu-mi pare rău absolut deloc, sper să bată Into the Breach să ajungă în play-off și ei și GAMERLGION, nu mă deranjează absolut deloc. Să avem 2 români în play-off la ultimul major ar fi ceva insane. Să nu mai zic perspectiva de a avea un super team, ce ar însemna. This is a pretty outlandish angle for Crucial. He is now boxed in, but they don't have the molly nearby to punish him yet. Deha does have one down towards the bottom of ramp. He's so trapped now. Deha's now moved up, can look to molly this off. Savolt trying to get involved, trying to help his teammate out. Over the top, Crucial plays over the smoke and does at least knock Madden out, but he can't go any further than that. Da, la mai urât Cypher ăsta 3v3 pe 1. presents itself as Cypher gets aggressive, catching Nerds off guard outside of B. Hence, move in and they take the site control, but the bomb is not committed. It's still on Deha down at the bottom of ramp. They're going to try and slip the net on this one. The full wall smokes down on A. Make ITB panic and pull players away from the B side of the map. Right now it's empty. Snappy has got all this info and he's called for the bomb to come back and join him. Cypher has a molly. He could complicate this round. I mean, look at the nades on ITB. It's fantastic right now. They have so much. Yeah, there's no way you're ready. Cypher doesn't know that Snappy's in at the back of the site, and that's problematic. Now his next point of contact is going to be this bomb crossing, so might be able to deal with Deha. But Deha spotted him, I think, Snappy on that. And now Snappy's going to go moving up, and he's got the element of surprise. Cypher should be dead here, but he gets out alive. Snappy gives him a chance. Nade goes in. He's going to find Deha. Limited time left on the clock, and they know they just stopped this plant. More nades raining over the top. Flash out. Mamă, ce bine joacă Into the Breach și GS 1-2, a plecat pick un băieți. And there isn't time for him. He can't win the round. Into the breach, onto 13. They snatch it away. Băieți, asta zic, nu mai sperați la pick, asta vă zic. It's the util that rains down. Ceau asior pick, te pup, Gab, mersi frumos pentru 2 lire. Bro, scrie să nu-i exclamării pick. Mersi frumos o Gab de donație, n-am fost atent, n-am văzut-o. Scrie să nu-i exclamării pick pe chat, bro. Ca să vezi pick-urile mele. Am 0-3 Apex care n-a ieșit, am 3-0 GAMERLGION care n-a ieșit și am... cum zice... Uite, am așa, am Navi Heroic, Vitality Ends, G2, Face Furia avansează. E GG, ești bun. Tight angle held for the ramp swing. Enso all in on this buy as well. Îmi dau seama dacă... Bă, v-am zis sau sunt irretar, sau doar am vrut să vă zic? V-am zis că mi-a scris acum Mihai sau doar am vrut să vă zic? Nu-l cunosc Kirilul pe vol, nu, am vorbit acum un pic cu el. Nu-l cunosc pentru că el s-a jucat doar în scena din UK, nu l-am văzut niciodată sau așa, dar poate să vină vreodată la România, la vreun an prin România, cine știe, nu știu, chiar nu... Am zis, am vrut să vă zic. Mi-a scris Mihai acum că gen a început mi-a dat mesaj că a început să râdă că a zis că mă bag în sapă de lemn la câte giveaway-uri am dat, știi? Că gen am dat giveaway la fiecare hartă pe care au câștigat. I-am zis, bă, zic, dau giveaway la... Deci pentru fiecare hartă pe care câștigă Mihai, dau giveaway. Dau giveaway un cuțit pe stream și am zis că dacă ajunge în finală, dau giveaway calculator dacă câștigă majorul. A început să râdă. Mamă, îi bat cu meta aia veche cu smoke-ul ăsta de retake. As they find 14. That is what I did not think they had the defuse. Once Cypher gets off the bomb, I thought that was a done deal. But literal milliseconds being the difference on this one. Into the breach, onto 14. That bomb plant needs to be the saving grace for ENCE. It has to be. It's going to allow for AKs. It's going to allow for one proper last go at it. But if they don't find success now, this one might be over and it's going to be into the breach with a damn near flawless CT side to have made it happen. Yeah, only losing the pistol so far. That's a crazy part. Bravo, boy, they rely on the entries. They rely on the opening power from Cypher and from Crucial. Rallying clutches.
But right now they are locking ends out of both bomb sites. They are playing util to perfection. Dacă ajunge GAMERLGION să joace pe scenă, îi pui direct în finală, logic. Dacă ajung în play-off, i-am pus direct să câștigă major-ul. Aia nu mă interesează, ești bun. This is unbelievable. This is a 3-0 Challenger Stage team who defeated FaZe in ENCE. Of course, both teams have now done it, but in a BO3 as well for the former. But you don't play Brits on Vertigo. Nert should have known. He was alongside him once. Incredibil. Mai putem cumpăra alt pichem? Trebuie să cumpărați pichemul să puneți... Bă, teoretic, dacă luați pichemul acum și nimeriți cine câștigă major-ul și nimeriți gen 2 sferturi o semifinală și cine câștigă major-ul, cred că puteți să faceți direct gold, mă, cred. Cred că puteți să faceți direct gold, adică ați luat 2 token de aia, dar e greu, ești bun de făcut, adică nu vă recomand. Decât așa, dacă vreți voi să încercați sau ceva, dar nu vă recuperați banii. Dacă nu... Mamă, dar nu înțeleg nimic, uite ce se întâmplă ăla. Gata, i-au bătut, e GG, gata, nu mai ce să facă ENCE. I-au bătut, gata. Bravo, băi, let's go, ITB. Let's go, ITB. Let's go, ITB. Bravo, bă, Siebi, bă. I-a aruncat și pe ENCE și pe FaZe. Mamă. Nu se duc acasă ENCE, dar o să fie la 1-2 și la 1-2 o să pice cu FaZe, cu G2, cu Furia sau cu Nine, e groasă acolo, mâncați. And now they look to defeat ENCE in the same vein, even more dominantly so. ENCE have never been in this game. They've been in rounds, they've been in moments. Yeah, that's the thing that's so jarring as well, right? It's just dominant right now. Lol, a făcut pic mid, avea tot splash. Bravo, Volti! Da, zi! Ah! Hai, stai, Sebi. This is domination from ITB. Crucials fall blind, but not punished. Bravo, gata, mă! And there's Thomas to deal with the la 7 runde pe ENCE ăștia. I-au împachetat la 7 runde pe ENCE, gata. Așa au făcut, ești bun. Se joacă bine rău ITB. Inferno și Vertigo mondial joacă, ești bun. Mamă, dar ce le face ral în ăsta la scară, mă, să moră Giana, că e în capul lor. Gata, i-am împachetat, ești bun. Let's go ITB. Let's go ITB. Ce-mi place pick-em ăsta, ce-mi place pick-em ăsta. In behind him with some stellar holds in that second half. And Thomas, as the man at the helm of this ship, one heck of a captain as it turns out. Yeah, 2 top 10 teams have already fallen to the hands of Into the Breach, and they've got more to show. They enter the best of 3s with 2 chances, needing just one BO3 win to head to that top 8 stage. What an unbelievable game from the Brits. Incredibil, bă, așa ceva, bă. Incredibil așa ceva, bă. Terminați-vă, mă, că oricum eu nu sper. Bă, eu sper la gold, nu mă interesează Diamond. Am zis de la început că nu-mi doresc să iau Diamond. Dacă nu-mi doresc să iau Diamond, nu am cum să fiu supărat că nu iese challenge stage. Că în play-off de bine de rău păcălesc eu, ești nebun, măcar o semifinală, ceva, păcălesc eu o etapă de aia să iasă, știi? Doamne ferește, mă. Doamne ferește, mă. Bravo, bă, Sebică, bă, ai bătut și pe ăștia, incredibil așa ceva. Doamne ferește, mă. O, uite, pierd și bănei, bat Apex. Erau Apex ăștia care gen joacă bine rău, ești, bă. Stai să vedem și meciul ăsta, să se termine aici și după facem calcule, să vedem cine cu cine pică, bine? Bine? Nu ai în CSGO, stai să vedeți că urmează CS2, ești nebun, toți jucătorii ăștia care au fost buni, nu o să mai fie așa bun, mâncați. Stai să vedem că, bă, o să ne dăm seama cine cu cine joacă, după ce se termină și meciul ăsta, putem să facem așa niște estimări, că după mai sunt 4 meciuri și vedem acolo în funcție de rezultate. Care șansele, bine? Bă, ideea e felul următor, GAMERLGION e simplu, dacă nu bat Vitality și Heroic,
Oh, ce-ai făcut cu el, ai nervi? I mean, blame him. You can feel it. I mean, you can understand as well, like just getting out positioned, outplayed in situations that doesn't even give him a chance to put some of that skill to use. Joacă cu Apex dacă câștigă. Ok. But there definitely is a world in which it's a very different scoreline. This is sneakily a little bit more of a closer 14-6 game than you would imagine. Like, it seems like there's been so many 2v2s and a lot of them have just gone the way of Apex, and obviously that's really impressive. I mean, it's kind of a testament to the fact that they have been playing this game really well. JL is trying to exploit the slight gap, like you talked about it earlier. If you leave a little gap in the smoke, sometimes a T player will try and sneak their way through. Yeah, that's less of a gap and more of just a really thin edge to the smoke that he's trying to go through. Maybe could spot an ankle. Now playing behind the Molotov, he's got one. Oh, JL's playing such a good game. They're going to come right back for more. Oh, but the smoke does not take Juan Flatro's gaze away. Still wins the fight on kicks, and they know dacă bate Apex acum singura de la D0 de trebuie să bate Heroic ca să joace cu Apex GAMERLGION, ok. Sticko could ruin everything with this peak, but Scenario is ready and waiting, which means Sticko wants nothing to do with it. And he could have got caught by Rigon as well coming through T-spawn. He actually is kind of lucky to get out of there, but mamă, ce bine au răspuns aici. Slow them down a little bit. Flash in, Molotov down. And what a headshot, Sticko, to take down Scenario, and they can't afford to slow this down so much. More backup is being called for, and Sticko's good for mamă, Sticko Prime, ești nebun. It's a triple for Sticko at the end. And now once again, the bomb is being planted by Johan Flato. He's no idea this might be another moment because Nork has snuck in. He knows everything. He's got the right read, and there's the kill as well. Auzit, gata, au bătut Apex, că nu cred că se mai poate întâmpla ceva. Dar nu intră pe... Deci, pentru ăștia care mă învățați să nu mai dau 2x, deci am dat refresh, da? Sunt live, da? Deci apasă butonul ăla de live, uite, l-apăs, da? Uite, apăs butonul live. Este, da, și uite, dacă dau 2x tot mă duce mai în față. Voi credeți că eu dau 2x că nu știu că de butonul ăsta de live? Butonul ăsta e din 2017 de când fac live pe YouTube, pe platforma asta, ești nebun. Doar că la calitate 2K te mai dă în spate și de-aia dau 2x ca să fim mai în față un pic cu secundele. Nu mai ce stă butonul ăla de live, că nu îmi ajută cu nimic ăla. Că nu stă în urmă cu 3 minute. E vorba de delay-ul ăla, de tamponul ăla de 15-20 de secunde care se creează. Că pune latență normală la 2K. Again, no reason let be any back into the game at all. GXX will open up this round. Take down Nork at the very least. 4 versus 5 to start the round with Synopsy and Rigona in the middle. Tu poate să iasă pe chemul să te uiți? A, n-am mea poate, dar... Bă, nu e GG, adică clar poate să iasă, 5 poate să iasă, dar e greu. Just pushed back, it's all of a sudden back on the side of Apex, 2 versus 4. You want to talk about, I mean, just the impact of JL. We've mentioned a couple times, but yesterday against G2 on this map, Bad News Eagles was able to take over mergeau înainte la 0-3, dar am zis că într-un best of 1 păcălești ceva. This time with JL in that position, they've been denied access to that part of the map that made yesterday's game indiferent de rezultatele de azi, dacă Heroic nu pierde GAMERLGION joacă cu Apex, e bine atunci. And now it's their turn to get out of a real impossible situation. Good shot from GXX. And this time there's no jump on flanks or rotations from Apex. It's a 2-on-3. They'll likely still go for this. Deci dacă bat Heroic GAMERLGION joacă cu Apex. O să verific și asta ce ai zis tu, Raul, și dacă e așa punem pe ecran, bine? Pana mea, eu zic că GAMERLGION vs Apex e un... Eu zic că e un meci de zi, e un meci, ok, e un meci bun de calificare, adică au picat balauri, de echipă solidă, nu știu dacă sunt mai bun multe sau ăștia. They find GXX and they do have a chance here with a kit on Jacob. They could do it. Scenario's gonna get good for the spray down, and they're not defusing longer. He doesn't really know, and there's the swing wide for Jacob. He's straight back on that defuse. 20 kills on him, and a 16-6 victory as Apex will bring down BNE. That's a nice performance from Apex, and a lot of that experience on display. The way they worked clutches, the way they worked out of tough scenarios. Bun, hai să ne uităm. Deci a zis voi aici că, indiferent ce s-ar întâmpla, deci să zicem că bat Heroic, da? Dacă pierdem Diamond-ul, măcar suntem fericiți că au pierdut ne și au 1-2. Let's go. Deci Apex au bătut, da? Apex au bătut. Into the Breach au bătut pe ENS, GAMERLGION au bătut pe Fnatic, Navi au bătut pe NIP. Bun. Și aici să zicem că bat FaZe și să zicem că bat G2, așa văd eu meciurile, da? Dacă se întâmplă asta, indiferent de rezultatul de aici, Apex joacă cu GAMERLGION, ok, bun. Deci e destul de simplă treaba. Orice s-ar întâmpla, Apex joacă cu GAMERLGION. Dar aici depinde în funcție, dacă bat Vitality, Monte joacă cu Navi. Dacă
Da, ar fi bine să bată și Vitality ca să joace into the bridge cu Liquid, că eu zic că cu Liquid au o șansă, cu Navi nu cred că au nicio șansă. Astea sunt meciurile de la 2-1, GAMERLGION cu Apex au meci foarte bun din punctul meu de vedere, deci tot acum e doar să bată Heroic. Că văd că nu se mai schimbă aici nimic dacă bate Heroic. Da, totul e să bată Heroic, ești nebun. Totul e să bată Heroic, totul e să bată Heroic. Dacă bate Heroic cu Liquid, e absolut top, e absolut top, e top of the top dacă bate. E top of the top. Uite, încep Heroic în 8 minute. Hai să scoate și noi skin-urile, chat, că avem de scos 2 skin-uri de $150. Hai să-mi bag și eu cu factorul. Hai să-mi bag și autentificatorul aici, bine? Bun, gata. Ok, hai să scoatem... Hai să scoatem, hai să spunem $160, că sigur nu le prindem pe astea la $160. Te uiți la Vitality și Heroic, bă, o să mergem la o nuntă la ora 6, o să ne uităm la Heroicul, de fapt, vă pun să votați la ce meci vreți să ne uităm. Că începe acum, vă pun acum să votați la ce meci să ne uităm, o să ne uităm la, cred că 2 hărți, depinde cum se mișcă treaba, că o să fie greu să ne uităm și la a treia, că trebuie să mă îmbrac și eu să mă alea să... La ce ne uităm? Heroic versus Liquid, Vitality versus Monte. Nu vă zic la ce meci vreau să mă uit eu, voi votați. Hai să scoatem itemele astea, că după nu o să mai putem să le scoatem. Eu zic că e un singur meci la care să ne uităm, asta zic, văd că după vot este același meci. Deci la Heroic cu ăștia, da, backstream aici. Ia uite, suntem bine pe stream aici, ești nebun, suntem sus rău de tot pe stream. Ba, aparent am putut să mai scot niște Shadow Daggers de-astea. Care a fost ultimul ăsta? Versus 9 aici trebuia să, când a câștigat aseară Erika, trebuie să-i dau cuțitul ăsta, să zic ce skin e. Să vedem dacă ne-l trimit. Așa, și hai să mai dăm Agorila încă un cuțit. $155. Uite, la un safari mici de ăsta Factorinio. Gata cu Into the Bridge, au câștigat. Nu, Into the Bridge nu, bă. E simplu. Au 2-1 GAMERLGION, Into the Bridge, Apex și Navi. O să mai fie niște echipe care fac 2-1 asta care pierde aici, dar având în vedere, adică dacă nu ar fi surprize în punctul ăsta, dacă bat Vitality și Heroic, GAMERLGION joacă cu Apex. Mă rog, la GAMERLGION este clară treaba indiferent de cine bate, dar GAMERLGION joacă cu Apex, Liquid cu Into the Bridge și Navi cu Monte. Mie mi se pare niște match-up-uri bune. Pentru Into the Bridge e un pic mai dificil că joacă cu Liquid, dar tot e ok din punctul meu de vedere, adică mi se pare good, mi se pare good. Vă cum vi se pare? Vă cum vi se pare giveaway-ul? Eu zic că au ieșit 1500 de oameni că nu mai joacă nimeni, nu neapărat de la giveaway, că să fim serioși, ne uitam 3500 de oameni la Into the Bridge cu ENS. Hai să nu fim așa că au plecat oameni, că nu știu ce, că nu știu cum, că au plecat 400 de oameni după giveaway. Și restul au rămas. Da, e normal, nu se întâmplă așa, nu mă miră. Sunt oameni care doar pentru asta stau. E bun site-ul ăsta, am luat un cuțit de €700 cu 6000. Stai, link care face PUBG, mă, e băiatul ăla de pe TikTok? Ai fost top donator la hellcase, să înțeleg, a? Ai fost... Ai nebun, mă. Aoleu, doamne. Ce vreau, mă, să fac? Nu înțeleg de ce am schimbat asta. Cum stă cu pichem? Dezastru. Dezastru stăm, ești nebun, dezastru stăm. Dezastru stăm, ești nebun, stăm, dezastru. Dezastru. Nu mai intrați de pichem, că am avut și zile mai bune, chat, am avut și zile mai bune. Nu mai intrați de pichem, că e mai bine așa, ești nebun. E mai bine să nu discutăm despre locurile care ne testează, bine? Începe Heroic cu... Începe Heroic cu Liquid imediat. Țăna că e pe stream-ul ăsta, ia. Aici e Apex cu bune, nu e pe stream-ul ăsta, e pe celălalt. Apex cu bune, aici e oare Heroic cu Liquid? Nu știu, că îi văd pe ăia de la Heroic în spate, dar nu dau seama pe care stream e. Nu aici, că a fost Apex cu bune. La ENS cu Into the Bridge aici, asta începe, uite, Heroic cu Liquid. Începe aici meciul, da, bun? Hai să reușim să scoatem. Da, nu e ăsta pe stoc, uite, scoatem Damas cu Steel Field Teste, doar să fie pe stoc. Te pup, Vlad, Cristian, mersi frumos de 5 și mersi frumos, Alin, de 100 de euro, îmi pare rău pentru pierderea ta. Sorry.
Au ieșit FaZe, nu, au 0-2 FaZe, o să joace mai încolo. Mai băgăm 2 hărți. Chat și după... Ah, mă, dar nu trimit itemele astea? Chiar spune cu stocurile? Când se facă capsula reducere după meci sau în timpul meciului? După meci. Dacă bate Furia pe G2, Into the Bridge joacă cu Navi? Da. Sper să nu joace Into the Bridge cu Navi, că e greu, dar nu e imposibil. Dar asta să vedem în chat, să vă zic mâine la ce oră joacă. Mâine sunt meciurile de 1-2 la devreme. Poate dăm skip la un meci de 1-2, dar să vedem. Dar cred că mă trezesc, mă, mâine cred că mă trezesc. Să vedem. Nu știu cât stăm la nuntă, așa, depinde. Deci mâine ar trebui să fie ok. Meciurile de 1-2. Deci mâine Mihai ori joacă la 4.30, ori joacă seara la 20.30. Depinde. Depinde, da? Deci depinde foarte mult. Ori la 20.30, ori la 16.30 mâine joacă Mihai. Și la 1-2 o să fie meciuri tari la 1-2. Dar rău de tot o să fie meciurile la 1-2. Pentru că orice ar fi o să fie FaZe, G2, Furia, Nine, ENS o să fie la 1-2. Adică la 1-2 se poate să joace mâine. Meciurile de la 1-2 mâine pot fi. Să zicem că bat G2 aici. Și FaZe, da? Dacă bat G2 și FaZe, mâine o să se joace la 1-2. Fnatic cu G2, FaZe cu BNE și ENS cu Ninja în Pyjamas. Deci, derby-uri puternice. Dar vezi că ar fi bine mâine așa dacă se întâmplă. Dacă sunt rezultatele astea, gen bat favoritele, e bine că gen se evită astea bune între ele cum ar veni. Se evită astea bune între ele după. Se evită astea bune între ele, e bine rău de tot. Aici dacă bat Navi, aici zicem că bat așa și după care la calificare se joacă G2 cu Apex, Liquid cu Monte și ENS cu FaZe. Și ne iese un pic de aici, un pic de aici, un pic de aici și încă 2 de aici. Vezi că există șanse încă la pick, nu mai suferiți, dar trebuie să bată FaZe și G2, cred eu. Mă rog, sau Furia, dar parcă n-aș vrea să bată Furia, parcă sunt mai solizi G2. Bă, nu, joacă cel mai probabil cu Apex mâine. Dar dacă bat Heroic, cel mai probabil. Ia stai că a venit un cuțit. Shadow Daggers Damascus Steel Field Tested. Shadow Daggers Damascus Steel Field Tested. Deci ăsta e un cuțit și mai trebuie încă unul scos. Să sperăm că vine, dar asta la altul nu cred că vine, cred că e țeapă. Iese picul la limită. Bă, știi cum e, mai bine deloc decât să nu... Mai bine deloc decât nimic. Ia vedeți carambitul ăsta gamma Doppler. Să încercăm să vedem cum arată. Sau carambitul ăsta Doppler. Mamă, cât a ajuns Glock Fade. Mai țineți minte când îmi ziceați că de ce iau Glock Fade? Că e un skin urât, cădalea. Când era 700-800 de dolari. Mai țineți minte că nu făceați bully? Nu mai țineți minte că nu făceați bully. Hai să vedem cum arată carambitul ăsta gamma Doppler. Shadow Daggers ultraviolet, uite, nu l-aveau pe stock pe ăsta. Dintre astea, care e mai frumos pe aici? Ăsta, Falcon Field Tested, Boreal Forest. Mai bine deloc decât nimic, fiecare cu părerea mea, frate. Doar dacă bate și Liquid și Monte mai joacă Heroic cu GAMERLGION. Da? Ia, deci bat Heroic și cine să mai bată? Și Liquid și Monte, deci să bată Monte. Și să bată și... să bată și Liquid. Păi nu, mă, noi am zis doar în ideea în care bat Heroic, mă. Ne-am zis în ideea în care bat Heroic. Eu zic că Heroic e bat pe Liquid. Se numește piesa asta On This Side NBHD Nick. Aveți aici, jos. Nu contează, nu contează. Deci hai că pun acum. Până spun pe ecran, mă. GAMERLGION versus Apex. Mâine TB ora dacă bate Heroic. Ca să știe toată lumea, că sigur o să se întrebe mult asta. Și mai bine să zicem asta. Să punem pe ecran bine, că sigur o să întrebe super multă lume. Hai că e bine că vin și skin-urile. Da, nu prea. Există o șansă în care se califică GL și plus ne ies picurile. Da, ar fi calm. Da, hai să mai intrăm, hai să mai intrăm pe Twitter să vedem ce mai zic băieții ăștia, analiștii ăștia mari, de nu dau șanse niciodată la underdogi. Ia uite-l pe Sebastian Baloș. Tu one GG sense one more. Uite-l pe Mustor ce-i pune aici. Sanducior, mă, cine ăsta? Aoleu, doamne. Uite-l pe Chaos, mă. Don Haci care nu mai înțelege ce se întâmplă cu pichemurile.
go, boys! Into the bridge. Who let him cook? Cypher, bă, Cypher! Tare răzătat. I'm so impressed by Ran, Hulk, Krasnal and Luciu. Let's go, boys. You got yourself some amazing teams. The chemistry is easily seen. Dacă și... The problem never was Apex. Weirdly enough, everything is better for Vitality since they gave him more decision power responsibilities as IGL, as many of us asked for. Doesn't mean they will win the major, but at least they have a real shot now. Mamă, ce poze marfă. Ce poze marfă a făcut băiatul ăsta, aveți să poze, chat. Marfă. Ce poze, ești nebun. Șmecher. Șmecher băiatul ăsta, Stef. A făcut niște poze șmecheri, ia să vedem. Ia uite și asta cu Cadian. Uite ce poze a făcut cu Cadian de la discursul ăla, na. Mamă, uite ce poze, ești nebun. Hai de capul meu. Zivu. A, dar deja de vechi, de pe 13, mă. Tare rău pozele ce ai. Vezi că începe? Da, acum a început meciul, mă. Let's go heroic, boys. Stați că a venit cuțitul ăsta, carambitul la sala, el scoatem altă dată, încercăm după ară să scoatem. Deci, Boreal, Forest, Falchion, field teste, da? 2 secunde. După runda asta trebuie să trec în document acolo, să știu ce cuțit e. Pentru giveaway-ul de azi, da? Moving up through short, they've also got a man through the apartments. It is a 3-pronged retake here for Heroic, and the first man is dinked immediately, but there's Yabi to make up for it. Bit of pressure applied now, they're both trapped in at the back of the site. Oh! Him and Nitro need to walk it over the line, but they lose Nitro, and OC's running out of ammo, tucked in behind the site. Knife pull for Yabi, and he's gonna knife him to open up this BO3. It's close, I think he's got it though. Are timp. Uite, Yabi. OC puts on some incredible shots. Yabi just steals I-a dat cuțit la prima rundă, A pistol round for Heroic off the back of the blade. Falchion, Knife, obviously been Boreal, the most interesting talking point out of Heroic in their rise to the top in the last not even 12 months, I'd say about 8 or 9. You know, first tournament for this guy, trying to fit into a very difficult system. You know, a crazy team in terms of sides and gambles and their rotation. Performance at Cologne, the debut. But ever since that point, he has dragged Heroic to grand final after grand final. And that's why they are one of these teams in consideration for the trophy here in Paris. Cadian's been given the AWP in round 2, and OC wants to battle him for it. Cadian hit the wall there, though, otherwise he would have actually had that kill. Even he knows when it's time to quit. Rotating round. I love that Yabi's given him the AWP in round 2, though. That's it's a statement out of Cadian. Deci, e meci de calificare asta, da, pentru echipe, boys. E important rău de tot să bată Heroic și pentru Pichem și pentru faptul că scapăm de Heroic dacă așa e super important. Super important să bată Heroic. Cred că e cel mai important meci pentru Pichem ăsta. Dacă bat aici Heroic, e tanchete, ești nebun. Și bineînțeles să bată Vitality și după există șanse să ne iasă Pichem-ul. Anyone can have those moments that can turn a game around, and it's clear that there is a real feeling of trust and faith within this Heroic squad. They will have to hold back a very aggressive Liquid, but no such problems for Stown, who tears through them. Lol, Cadian are AWP, ești nebun. I-a dat în cap și lui ăla, mâna. Ooh, dearie me, out of ammo and onto the USP, but low HP on Nafly, and he will knock out Tesses, who tried to steal the ace away. That's what you get. It will be Cadian swinging out wide at the end to close it, but a clean one for Heroic. The energy is definitely good. Cadian's freaking out that he even did that. That was Liquid about to overwhelm, completely crush Heroic with one man ahead of the smoke in the site. And also Shush gave Stown that gun in the mid round. After Cadian went for his mid pick, Shush threw him the FAMAS. And boy, was that a good decision. Stown had 2 bullets at the end here. And even dinked Naf. Not quite the ace, we'll give him it though. Unbelievable. We've had Yabi knife clutch, and we've had Stown 4K spray with a burst at the end, and we're only 2 rounds in.
get ready for some good CS. Yeah, I think, you know, if Heroic can make this happen through the legend stage, like a clean run, mirroring their performance back at the RMR as well, they were like one of the top dog teams that just didn't have the same troubles as a lot of the favorites did, right? They didn't slip into any weirdness there, and Cadian even had that interview where he said, like, look, if you're showing up with the wrong answer, you're gonna get rolled. Yeah, if you're playing not to lose versus playing to win, and Heroic are the antithesis of a team that plays to win. Pun un vot acum, chat, să vedem cum stați la adică ce aveți pe meciul ăsta, bine? Ce aveți pe acest meci? 3-0 Heroic mai departe, 3-0 Liquid. That is quite the story when you think about the fact that a few years ago when we returned mai departe. Bă, mă gândesc că pe Heroic oricum ar fi aveți, adică nu cred că e cineva care nu i-a pus pe Heroic la pickem. Deci un vot de acolo se păcălește. Nu uitați că aveți și în pin coment acolo, boys, $1100 în skin-uri, giveaway pe hellcase, dacă depositați $5 cu codul JAXY, vă dă un bonus 10%, 75 la logare, e ca un ticket așa la giveaway. Și cu băia o să faceți cum ar veni $5 plus 10% înseamnă $5.50, plus 75 înseamnă $6.20, nu? La un calcul simplu. E $6.20, deschideți cutii, faceți ce vreți cu site, dar aveți practic ticketul ăla prin care puteți să intrați la giveaway. Și aveți link-ul în pin comment sau în descriere. Nu uitați de tombola de 5% la clan, pe lângă $1.000 premii în fiecare lună, plus 100.000 de facing points, până la locul 50. De top 50 primește premii. Și o să încerc să aduc pentru locul întâi la clan și un monitor. Adică să avem un periferic, un monitor cum ar veni la clan, adică în fiecare lună locul întâi la clan să ia un monitor de 240 de Hz, încerc asta să fac. Și pe lângă asta, după adică dacă ia locul întâi monitor la 240 de Hz, după restul să ia nu știu, locul 2 să ia $200, locul 3 și 400, locurile 5, 6, 50, adică să fac altfel premiile, știi, astfel încât să pot să premiez mai multe locuri. Și să mă uit la mijloc, ok, sparg cu bătaia heroic. Mi-am luat de pe footshop de 40 de milioane și m-am lăsat să folosesc codul tău. Păi ce cod ai folosit? Că ar trebui să meargă măcar unul din alea. Bine, dacă ai avut Air Force One, nu mergea, dar dacă scoteai Air Force One sau edițiile limitate de acolo, luai reducere destul de mare. Dacă $200 ții monitor, ok? Păi da, dar vreau să premiez mai multe persoane. Dacă ai avut Air Force și e o politică la Nike în care Air Force nu sunt niciodată reduși pe niciun site. Adică nu merg codurile de reducere la Air Force, de-aia n-am mers codul. Dacă nu la Air Force One și scoteai pe aia și comandai separat, profiteai de reducerea aia, cam 10% peste orice reducere. La haine, Adidas sau cea, dar la ce înseamnă Air Force One și ediție limitată, care sunt puține chestii de altfel, dar da, nu e o rundă chiar wow, dar atenție, ai... Da, de la Air Force One nu mergea codul, trebuia să iei separat, adică eu așa ai și făcut în locul tău. Scoteam aia, dar nu cred că știai, n-are nimic. Dacă ai face acum smurferii din clan să nu mai fie aceleași persoane pe 1, 2, 3 ar fi ok, bro. Se lucrează la chestia asta, trimit constant jucătorii la verificat, să-i verifice face-ul. Pe lângă asta au scos chestia asta cu verificatul pe face, deci vă recomand să vă verificați cu actul de identitate pe face, datele sunt 100% safe sau ceva. Ideea e că la un moment dat o să se poată juca doar oamenii verificați și în clan și pe peste tot. Și atunci o să fie totul, o să fie good vibes, pentru că nu o să mai permis să fii toxic, nu o să mai permis că dacă ți-ai bani la contul te-ai dus, știi, te-ai lins pe bot. Doar că totul ține de voi, de și reporturile și așa, asta să înțelegeți că voi vă jucați mai mult decât mine pe clan și voi, adică eu când mă joc pe stream, băieții nu sunt toxici, că le e rușine să fie toxici pe stream, știi, că îi vede chat-ul și ia chat-ul la mijurături și primesc report-uri de astea, știi? Și atunci dacă ei sunt toxici în general, n-am cum să descoper asta, dar dacă voi înregistrați meciurile sau înregistrați Teamspeak-ul sau aveți shadow play de la, cum se numește, de la Nvidia, de salvați, așa, dacă înregistrați fazele în care sunt toxici și faceți tichete, eu să-și primească warning-uri și după primesc bani pe clan, se curăță clanul de oameni toxici și de smurferi. Dar trebuie să faceți voi reporturi. Da, am înțeles că se lucrează la o chestie prin care să se poată verifica și fără să ai 18 ani. Lucrez la firma care verifică ID-urile pentru Facey, dar ori suma corectă și toți IT sunt verificați. Da, mă, nu. But it's great that evidence
the look of it has started to creep up internationally on a far more consistent basis. It's funny because the two things that Liquid have lacked for the longest time are not just a strong AWP as has the region, but also just a loud player. Nimeni n-a jucat cu Face. I-a bătut Volt pe Face. Bring your team up, and that's like the example of și astăzi i-a bătut pe Ens. Liquid have never had that. OC started to become both. He will cause a ruckus in and outside of the server. Lol, uite-l pe Naf, s-a băgat cu spatele la Cadian pe site. Cadian hits his. They're up in the site. He just saw them in time. They're crossing past. Mamă, Cadian, ești rege. Joacă bine rău, Cadian. Uite ce a făcut acum lui ăla. Ia uite-l, ia uite-l, ia uite-l. Copile, ia uite-l. Ia uite-l. Mamă. Le-a făcut Cadian aici, bă. He's out of his seat, shouting down. I think he broke breaking his headset. Getting a little too eager, Cadian. That is a very Cadian move. Bă, frate, pana mea, n-am ce să fac. Adică voi, dacă vă înjurați între voi, voi trebuie să vă înțelegeți, frate. Dacă sunteți și voi mai de treabă fiecare cu fiecare, eu n-am ce să fac. Adică, na. Sunt conștient că sunt și toxici, sunt conștient că sunt ceva, dar să zici că toți sunt toxici în condițiile în care doar până astea 14 zile s-au jucat 2000 de jucători unici, 2000 de jucători unici s-au jucat, da, sau peste 2000 de jucători unici, să zici că toți sunt toxici. Nu e chiar fair, că sunt și băieți de treabă. Da, că știi, mă, $1500 că ești treia, nu se rup așa repede. Sau $1250, nu mai știu, sau peste $1000 oricum. He throws his heart and whole body at you in those moments. 4000 de oameni înainte de giveaway, 2999 după giveaway. 6600 când juca Mihai totuși. Oricum, mie mi se pare insane că suntem 3000 de oameni când se uită la Heroic cu Liquid la Major. Mie mi se pare absolut insane, jur. O să mă lupt și pentru drepturile de la următorul Major făcut de PGL în primăvară. După ce se termină Majorul ăsta o să încerc să-i contactez. Mai ales că na, mare parte din angajați de acolo sunt români, să încerc să-i contactez, să rezolv cu drepturile și la PGL, pentru că ar fi frumos să ne uităm împreună și la primul Major de la CS2. He's also someone who it feels like once a series, Cadian will give you some crazy clutch. Like, you know, that's just part of the deal, and I think that only, you know, makes his encouragement hit that much harder. It's not like he's just trailing along behind you. Bă, da, mă, dacă Cadian e obișnuit, așa urlă de când lumea și pământul. Spraying through middle, and Yakinda finds a double entry. So hold your horses, because Liquid have galloped their way into this A site. Somehow, Tesses has crept back into the graveyard before Liquid commit. Am venit direct 3, au tras un pic și s-a întors Cadian la B, hă? Alo? Ample time to reposition back at B before they even take Banana. And Liquid are mulling around with 25 seconds, but they've got to go A. They can't clear this B space with this little time. So much of this slowdown is like hinged on getting contact at Banana, and that hasn't happened. So the idea here was to like try and uproot the perceived read for Heroic. Now the entries have got to come through. Yabi tucked in. They're not ready for him, and he's knocked the bomb away. Liquid, even though they traded Bravo, Heroic! Let's go! Ăsta e picul lui Liquid, ești nebun? Ăsta e picul lui Liquid, e bine rău de tot. E bine rău de tot, 5-1 pe counter pe picul Liquid, e bine rău de tot. Bă, deci căștile astea există în 3 versiuni de căști. Există astea super premium, există unele sub la $700 și unele la 300, nu știu exact. Anga cumpărat 10 bucăți de astea la $750, adică modelul inferior față de astea, și el le folosește gen se joacă cu ele, le folosește gen în Nexus cum ar veni, știi, că lucrează de acolo. Se aud bine căștile, adică le folosește și când se joacă, știi? Dar se aud, adică e bine să folosești antifonarea. Pe lângă asta, inierurile alea și ele îți dau niște antifonare, că știți și voi că dacă băgați inierul în urechi sunt dopuri, știi, practic. Și mai dau și un pic de antifonare, plus antifonarea pe care o fac astea software cu inversele alea, cu frecvențele alea inverse pe care le trimit. Pana mea, e antifonarea perfectă, știi? Dacă ai inier și astea peste nu mai auzi nimic. Și de-aia gen folosești și inierul, știi? Often say 1 kill, 2 kills onto the right players win you the round, and that was the situation there. That's a round that's going to hurt looking back more than anything for Liquid. Fast through the mid smoke. This time Stan won't get his multi. It's up to Shush with a molly, who will find Naf at least in response. Going to try and hold on to the site. Had a lot of anchors here for Heroic, put on big rounds as they've had to inside of A.
This will not be an exception. Shush is getting wrapped right now, but Tessa's on the long side. Are there more flashes over the spawn? Doesn't look like it. They're going to try and fight instead, and Nitro wins his. Cadian sees an arm, needs to take a leg. His teammates rush the Molotov. No respect from Heroic in this round. How long till Cadian realizes they are running back to B? Dar n-au cum să me oprească la B. Dar n-au smoke, bă, n-au smoke, ar trebui să-i prindă. I-a lăsat și flash aici, uite. I-a dat și smoke. Ooh. Smoke's missed the mark. No, that's CT smoke just to cut off banana, but they're already through. Yabi swinging out, stops the plant and robs the round. Mamă, ce perfect. Aici vine Yabi Rai și lasă flash lui Cadian. Sare aproape de zid când aude plantul, îi dă flash și îl omoară prima dată pe ăla că sta de pe plant. Oricum era pe plant și avea și flash și era stand. Și Cadian în timpul ăsta îl ține în stânga. Ce mai vreți? Nu cava și gura voastră. E perfect CS, ești nebun ce au făcut aici. Perfect CS. Uite și tu flash, l-a omorât pe ăla al doilea că ăsta era stand, oricum n-avea nicio șansă. Și vezi, ăsta se bătea când și Cadian îl ținea pe stânga. Perfect CS, ești nebun, perfect CS. Și i-a și lăsat flash-ul, repet, i-a și lăsat flash-ul Yabi. Înainte să sară, i-a lăsat flash-ul din săritură. Ce vrem, mă, mâncați și curat. That's a round that's going to annoy you watching it back because Heroic started triple B, they had a double mid cross, and Liquid didn't know after Yakinda gets a double entry in mid. A durat mai mult să explici decât... Păi da, mâncați și curat, dar... Ei le fac paste așa la modul... Na. Bine, eu vă explic lucrul ăsta în speranța că eu îmi văd interesul aici, stați liniștiți, eu în speranța că o să învățați să jucați mai bine și o să câștig și eu primul meci la clan pe luna asta. Asta e interesul meu secret aici, la toate explicațiile astea pe care le dau. Stați drumul la brațe să câștigăm și noi meci la clan, ești nebun. Că să moară frații mei dacă mă joc la clan, dacă pleacă vreun flash de la care nu-mi rupe ochii, nu e posibil așa ceva. Ori niciun flash, ori îmi rupe ochii flash-ul, nu există niciun flash bun. N-am primit încă un flash bun în 9 meciuri. Shush down up on this layered boost. They've locked them out of middle. It's all on OC now, trying to close the distance onto Cadian, but he's boxed in at the site. He needs to win this. Ooh, will knock Cadian out of the round. They're both going to look to come through long. OC low on ammo as he comes up. It's quiet now, but Testes is already out and Yabi's there alongside him. So OC, as he peeks his head Alessandro, abia back aștept să mă joc cu tine, abia just gets locked out of the round. A 3K from him. He gave it all he could. He would have had to ace in the 1v3 to make that round happen. Sau că pe urechi, frate, n-ai nevoie. Asta e setup-ul ăsta pe care așa doar pe scenă te ajută, adică în rest n-ai treabă. Chill, ești bun, n-ai treabă în rest. Night and day between him and everyone else on the team. You kind of want to have a little bit more. You need that opening power that Yakinda can bring to the table. And, you know, one of the big criticisms for Heroic, especially in these grand finals, is we don't have a ZywYY, we don't have a Simple inside of this team. We don't have one player who's going to guarantee they will drop 25 and they will carry your team through and they can win these impossible rounds. Sure, Cadian comes out with clutches and sounds a star, and Yabi's even proven to be their best rated player in the last 3 months. Nu, azi nu, că mă duc la mântă, Mihai. That's supplemented by the fact that you have so many powerful double setups, so many players who their floor is so high. Pop David, mersi frumos, bine ai revenit cu membru. Dinamovistul meu. Da, Pop. Nu vii la Mihai Pandu? Sau ai scăpat de încă un meniu plătit? Nu are derby la Vitality? Cred că e harta lui Munte, oricum, nu contează. Important e să se bată. Ce vii? Ne vedem la nunta azi, mă, bandule? Ce ai făcut, măi, Scandar? Crezi că joci cu Navi aici să faci tu multi-kill-uri cu de-alea? Te-au cuspășat băieții. Aia zic, fratelu, ne vedem be malea frumos. A, decât avem masă, mă, eu, tu, Liviu. Tibi are nice la prezidiu acolo, sau cum se numește. La prezidență, cum se numește acolo, ești nebun? Hai, capșa. Are unstoppable. And they're even going to leave him deep B. This will be the flank round, perhaps. He's going to pull back. Nu comunică băieții pe jocul Teamspeak-ul consumă cel mai puține resurse. Teamspeak-ul consumă cel mai puține resurse. Ideea e că ei n-au nevoie de alte chestii, gen de să dea share screen sau ceva. Teamspeak-ul e Teamspeak, Asta se folosește la competiții, consumă puțin, o să rămână mult timp la competiții, obțin la Counter sau ceva. Discord-ul e folosit la jocuri gen Dota sau ceva care alea nu prea te interesează așa să se mișcă bine cam orice, știi? Formula asta la București? O, parcă da, știu că la Tibi la nuntă a dispărut. Pe ce canal faci live de la nuntă? Nu fac. Stai la pe Steam și grupul cum merge? Ce grup? Ganin Loco.
Heroic are ready for exactly this double mid setup. Makes it out through the apartments, but Naf is locked out. Tesses and Cadian are so clean with it that Liquid don't even really feel like they had a chance. La nuntă am vorbit cu Mihai, a zis că e ok să nu plătesc meniul, să-i dau un skin. Mamă, că cușează Heroic. Bună, bine Heroic. Păi, ți-ai luat membru VIP, mă, Gunin, de întreb de la? Stai așa să văd eu. Nu știu că nu știu la nimeni membru VIP. Dacă ești la, cred că vedeam, nu știu. Tesses to find him. Flash did catch Naf, but that's just the difference of a second, going a second too early. What a dominant game right now from Heroic. And more nades to boot. Banana does not come free. Da, nu are nimeni membru VIP pentru grupul de WhatsApp. Iar de alt grup nu știu la care te referi. A, nu mă, făceam grup cu numărul meu de telefon pentru toată lumea, de nu mai aveam liniște noapte. Bă, și în București tot pentru băutură se fură, adică nu cred că, real vorbind, e doar așa de show, atâta, nu cred că e parcă. De ce zici că ești gogoșar? Că ești gogoșar. Bă, atenție. Bun, Stavan, excelent Stavan. Da, bă, Stavan, bă. Mamă, cât de bun e Stavan ăsta, e incredibil. Mamă, cât de bun e Stavan ăsta, bravo, băi, copile, băi. Bă, Stavan ăsta cu 3 ani l-am bătut la un concurs. 4 ani. 5 ani, de fapt, 5 ani. Avea 16 ani atunci, sau 15 ani avea. A venit la concursul ăla cu tasul cu mașina și cu frasul care s-a sinucis, din păcate. Dumnezeu să-l ierte. Și a dormit acolo, la Copenhagen Games, a dormit acolo, era o zonă asta unde dormeai cu sacul de dormit. Juca bine și atunci, oricum, dar era copil rău de tot. Ia uite-l acum. And Liquid, who can be streaky even at the best of times. Now, this is bă, Chill, că și dacă pierde Vitality prima hartă, mai au încă una. Chill, ești nebună. E harta lui Monte, calmați-vă un pic că poate să bată Vitality. Le-ai bătut pe server sau ai fără mouse? Am bătut pe server, mă, lol. Te pup, Lau. N-aveți să facă Cadian aici. This should already look like a ideea lui Picant să zici că el e bun, un Picant, ce ai? E bun Pichi. Poate în off-season să-i prind, poate în off-season odată să dau un face-it cu ei, să dă alea, dar vedem, na, e greu. Ideea e că e la ora la care mă jucă pe streaming, tot se antrenează și mi-e cam greu să-mi găsesc stack. Dar lasă, frate, că o să-mi fac eu un stack așa cu oamenii. Ușor, ușor îmi găsesc eu oamenii, selectez oamenii, eu văd așa cine joacă bine, cine are și o să-mi creez eu la un moment dat un stack de ăsta cu oameni de pe clan. O să-mi găsesc eu următorul Tibi, următorul Maiad, următorul Finu. Stați liniștiți, ești de bun, că îi găsesc eu. Bă, irelevant, poate să și pierdă prima hartă, e harta lui Monte. Chill, că pana mea la Vitality Monte se joacă mult rău de tot. Ia zi-vă ăla un pic, îl lucrează și întoarce meciul. Dar știam că dacă bate Heroic, indiferent ce se întâmplă la Vitality cu Monte, nu pică cu Vitality, eu așa știam. Că e important să bate Heroic, nu contează neapărat meciul ăla. Acum poate greșesc eu. Băieții mei, bă, nu se mai, în primul rând la ora aia cam toți au treabă și în același timp, pana, mai adă în 2 luni o să fie tată, Finu nu se mai joacă nici Counter, nici Valorant și Tibi se joacă Valorant seara, dar se joacă târziu, pe la 12 noaptea, pe la alea, știi, eu dacă nu fac live la ora n-am cum să mă joc cu ei. Na, n-am cum să-i mai chem la joacă. Cu Bosch Rogi în clan, n-are treabă, bun, frate, contează, frate, vârsta. Contează să fie, bă, mă interesează un singur lucru când mă joc oameni la clan, să vorbească cu mine. Cred că vorbesc mai mult, măcar se creează atmosferă. Dacă nu vorbesc deloc și își dau silința, irelevant, nu mă interesează să câștig meciul.
Că aici nu ne jucăm să ne dăm viața, că dacă vreau să câștig meciul, ne făceam sta cu cei mai oia care au elo cel mai mult și transpiram, dar când vreau să transpir, mă joc la competiții și o să mă joc și la competiții când o să termine cu major-ul și toate astea, iar. Că o să mai fie calificări, o să mai fie alea, adică nu e problemă, dar mă interesează să vorbească lumea cu noi, să vine să facem catering, să râdem unii de alții. Să fie atmosfera bună, de câștigat ești de bun și te pierd oricum, pierdem un elo, câștigăm un elo, nu contează. Că ei te-ai întâlnit în joc? Bă, nu, pe Maia știu de la 1.6, că am fost... Pe Maia l-am cunoscut de la 1.6, a venit la mine, a stat la mine la un concurs la 1.6 și am rămas prieteni. Îl știu pe Maia, îl știu de la 15 ani, îl știu pe Maia. Adică sunt deja 12 ani de când îl știu pe Maia. Pe finul îl știu din generală, a vrut să mă bat odată și după am devenit prieteni, când am terminat generala, că am intrat, că eram în același liceu și am rămas prieteni. Deci pe finul știu de la... de mai devreme, de pe la 12-13 ani știu pe finul, stătea și în blocul de lângă mine. Și pe Tibi l-am cunoscut până în 2018. Mi-a donat un pic pe stream. Aparent, fusese moată să dau probe la o echipă pentru Victory Cup și el era portarul, dar nu mi-am dat seama. Și am început să ieșim și ne-am prietenit, na. Tibi și-a cumpărat practic biletul pe grup. Nu mai asta, dacă nu era băiat, nu mă interesa că dona că de-astea. Dacă are băiat de treabă. Chiar dacă pare ultimul cu halare, e doar așa de fațadă, el e... Când e doar el cu băieții, e altfel. Când mă duce membru VIP, depinde. Depinde, dacă... Ideea e că sunt oameni care păcălesc membru, care păcălesc VIP-ul, își iau, când mai ai o zi, cum ar veni, mai au o zi din membru și când îți faci upgrade la membru VIP te costă 10 lei, de exemplu, dacă îți faci upgrade. Dar trebuie să-ți iei, cum ar veni, ăla de toată luna, știi, să fie prețul integral. Mamă, ce lasere le-a tras NAF. Dacă ne luasem la discuții și n-am fost atent. Oricum e bine rău. 9 runde pe counter pentru heroic, e tank. Pe Tero au jucat bine rău cu face, dacă iau cu șapă face. E hartă de Tero asta, e bine să se întâmplă aici. Bă, dar n-a zis, mă, că dacă bat heroic nu mai contează la monte cu Vitality, că pică Apex, pică GAMERLGION cu Apex mâine? Oricum, mâine... Să vedem, mâine s-ar putea să nu fac de la... Adică o să vin, cred că direct de la 12:30 mâine. Să vedem. Să vedem, pentru că după nuntă o să fiu un pic căpiat, probabil. Oi. Ce mai joci cu românul, cu Sudan, cu Jaxy? Bro, la ora la care mă joc eu nu prea-i prind, adică ei se joacă de obicei mai după masă, mai astea și e greu să-mi fac stack cu ei. Dar o să mă mai joc la competițiile astea, că atunci ne vorbim de dinainte să ne strângem, dar fiecare are programul lui, are așa, e greu să mă joc, știi? Adevărat, vorbiți de Vitality în condițiile în care harta lor Anobis acum a realizat. Dacă au luat 5 runde pe counter, pe Tero să-i focușeze Vitality. Mamă, i-au păcălit rău aici. I-au păcălit aici. Tesses can try play around this molly, try play through it, makes it into the site. Yakinda off the bomb is dropped out of the round. A băgat prin molotov, mă. Că știa că n-are cum să se mai dea de pe bombă, că dacă se dea de pe bombă, pleca runda. Creier trebuie să sta. M-am bătut să stau odată de la 1-1 vs 1 pe stream, dar n-am înțeles de sufletul meu. Și încă eram pro, mi se pare atunci, sau abia mă lăsase. Da, bă, orele alea oricum sunt așa, că dacă se termină best of 3-urile, asta e ultima zi cu best of 1-uri, de acum sunt mai best of 3-uri, știi? Dacă meciul se termină 2-0 primele, o să decalezi un pic programul, vedem. Vedem de ce se joacă mâine, știi? Bă, uite, aici apare un 2-0 lejer, așa, adică la Heroicul Liquid. Acum arată, mai ales că urmează harta lui Heroic, știi? Și deja 10 runde pe counter aici e tank. 10-3 and fast up banana, but Yami's here with the meat grinder. Oh, there's another man moving in, but so set up to trade this.
And with Nice Heroic, try, it's so often the Linkuri. case that while they give with one hand, they'll take back twice as many with the other. Dacă era să ne luăm după după ce s-a jucat la Navi cu așa, trebuia să fie direct, dar aparent on current match. It's not like this. T-sided map right now. It's at worst 50-50. And Liquid will be scraping the bottom of the barrel for whatever muck Heroic have left. Și nu mai joci pro, am un clip. M-am lăsat din 2018. Și nu-mi pare rău că am făcut asta, dar mi-aș fi dorit să mai continui doar dacă, adică dacă eram în punctul în care eram, gen, nu știu, 2020-2021, când erau concursuri și așa, mi-ar fi plăcut să mă joc. Mi-ar fi plăcut foarte multe meciuri pe scenă, în România, la anul și așa, dar dacă nu m-aș fi lăsat în 2018, sigur mă lăsam în 2019, la cum am mers. Adică țin minte că după ce am ieșit eu un an de zile, Nexus nu câștigase nimic, nu că am ieșit eu, pur și simplu nu... Erau, schimbau jucători, căutau jucători și așa. A fost dezastru. Bine, nu consider Balcanberg și Succen, că na, acolo ne jucam așa, la... Era echipa făcută mai mult să ajute comunitatea. Vitality and Monty on, as we know, a fantastic map for Monty. It's their pick. Nuke, Vertigo following up. And as I said, this is a 2-0 game. Both these matches are. So, champion stage awaits. Dar ce vine tăbăatul bine am That's going to be a banger, no doubt. În toate competițiile. Bă, fac astăzi, fac anul ăsta competiție, dar în a doua parte a anului, când apare CS2. Am locație pentru LAN în București, locație ca lumea, o să fie mișto. Și eu l-am păcălit plus LTV, da, am păcălit la rele stand-in-ul atunci. Oricum, deci perioada aia cu relu, am fost stand-in la GameRLGION, jur că în afară de Nexus, îmi făcuseră ofertă toate echipele, ești nebun să mă joc la ele. Gen, voiau pe ăștia lui Harder, care erau control atunci, să mă joc cu ei, să fac bootcamp cu ei, să d-astea. De efect toate echipele îmi făcuseră ofertă, one tap, vreau să joc stand-in la ei. Era gen, a fost o chestie de asta, dar nu înțelegeam ce se întâmplă, dar na. Nu n-am luat în calcul niciuna dintre astea, adică... Dar trebuie să se așa un pic cheful, mai ales că, deși pierdusem atunci la Game Agents, făcusem fraguri, îi spărgeam cu bătaia pe aia, adică era evident că eu mă jucam fără nicio presiune, toți aveau presiune, mă duceam W-uri, îi spărgeam cu bătaia, dar... Și jucam și poziții de-astea, dar nu le mai jucase niciodată, adică... Nitro still has his chicken. If you didn't know, you can press E on them, they'll follow you around. No, apropo ce se dă, bro. Fac 29 de ani anul ăsta. Hai să nu ne... Eu încerc să mă mențin cât mai activ din punct de vedere fizic, ca să pot să fac live-uri cât mai lungi. Că dacă mă duc la sală constant sau ceva, ați văzut și voi că anul ăsta de când m-am apucat de sală, am reușit să fac live-uri mult mai lungi. Bine, și cumulat cu faptul că am terminat ce era de făcut prin casă anul trecut. Că anul trecut au fost mereu, venea cineva la noi, erau și trebuia să închid live mai repede sau nu puteam să fac live, că se mai montau mobile, se mai monta ceva. Dar... pot să stau și mai mult acum pe live, că nu mai obosesc la fel de ușor dacă mă duc la sală și iau vitamine și mănânc mai corect. Bă, merge 11-4, I'll take it. Merge 11-4. Cine a făcut eagle atunci tu sau FNK? FNK și l-am mai stat și eu câteva coluri. La FNK a făcut eagle, dar l-am mai stat și eu câteva coluri la un moment dat. Îmbătrânit? Chiar nu. Da, 94. Timpul trece, tu nu treci, ce să zic. Da, de postam pe Instagram când eram îndurerați în liceu. Timpul trece, tu nu treci. Honestly, great conversations today. Când aflăm cu cine joacă GAMERLGION în funcție de rezultate. Fiți atenți că e pauză acum. Bă, deci în funcție de rezultate aici, la ce se joacă aici, dacă bat Heroic și Vitality aici, da? De ce apare 11-4 lichid? Ok, 11-4 Heroic, mare bug. Dacă bat Heroic și Vitality, cel mai probabil GAMERLGION joacă cu Apex. La cum pare ordinea meciurilor, e o să joace primii. Adică nu prea există alte scenarii în care... doar așa, doar dacă bat Liquid și cu Monte și pică cu Heroic, joacă al doilea meci, că joacă Navi primul meci. Dar altfel, cel mai probabil, o să joace
primul meci. Deci dacă bat Heroic și Vitality, mă rog, cred că doar... Nu, uite, nici nu depinde de meciul ăsta. Uite, nici nu contează. Deci dacă bat Heroic, doar dacă bat Heroic, simplu. Mâine joacă, apare primul meci aici pe schedule, deci mâine joacă de la 4:30, cred. Că o să fie meciurile de 1-2. O să fie așa, la 12 o să fie ENS cu Furia. O să fie Fnatic cu BNE. Așa pare, asta, mă rog, depinde și de meciurile astea, așa. Deci, Fnatic cu BNE, ENS cu Furia, da, sau mă rog, cu G2. Asta o să fie primele meciuri, după care o să fie Nine cu BNE aici, sau Face cu BNE, depinde. Eu așa zic o să fie meciurile, da, deci ENS cu NIP, Fnatic cu G2 o să fie, asta o să fie la 12:30. Bă, cred că fac un efort, că Fnatic cu G2 o să fie meci tare. Cred că fac un efort să mă trezesc sincer. Mâine să vrem, sper să nu fie rău după nuntă. După care o să fie în același timp Face cu BNE la 1-2 și în același timp o să joace Apex cu GAMERLGION la 2-1 și după care la ultimul meci Liquid cu Into the Bridge la Navi cu Monte, nu cred că ne uităm, cred că ne uităm la Team Liquid cu Into the Bridge, că joacă Volt aici. Și să vedem cum sunt meciurile, că poate vedem și, adică și din meciul ăla și din meciul ăla, știi, dar pana mea, îl susținem pe Volt până la capăt. Deci mâine o să avem meciuri interesante, dacă avem Fnatic G2, Apex cu GAMERLGION și Team Liquid cu Into the Bridge. Vedem, depinde de, dați doar best of 3 de acum. Ai făcut update la picuri sau sunt tot aceleași? Nu, sunt tot aceleași picurile, nu. Încă suntem la picuri, adică încă putem să fim la picuri, dar ideea e că orice ar fi și Volt și IME, deci și Volt și IME, adică Volt de la Into the Bridge și IME de la GAMERLGION, jucător român amândoi, orice ar fi joacă și mâine și poi mâine. Dacă bat amândoi mâine, nu mai joacă poi mâine. Gen runda 5 o să fie o zi în care doar se joacă 3 best of 3-uri. După care miercuri e zi de pauză. Și după care începem în caz de jocurata de joi încep. De la 4 primul sfert de finală, de la 8 al doilea sfert de finală, vineri la fel, sfert cu sfert, tot așa de la 4 și de la 8, după care sâmbătă tot așa, semifinală de la 4, semifinală de la 8 și sâmbătă finala de la 18:00. Și e și un meci de la ora 4. Deci după de joi încolo ne vedem de la ora 4 în fiecare zi. La ora 4, bum, direct, dăm drumul la treabă. Și să vedem, joi poate, având în vedere că nu o să am nimic de făcut înainte, sau sper să nu am nimic de făcut înainte, poate ne jucăm chiar înainte să dăm un meci la clan. Dar restul de zile, vineri, sâmbătă și duminică, nu o să pot să intru înainte, că o să vin direct de la Comic Con. Și e destul de departe Comic Con de unde stăm aici și da. Dacă plec acolo de la 3 și ceva, până ajung acasă, o să intru la limită mereu. La Sineț nu erai pro, nu, ne jucam fără prag, mă, ne jucam doar la oficiale. Da, și la Sineț am avut o perioadă bună, dar ne jucam doar la oficiale, nu făceam prag sau ceva. Ne jucam la oficiale, aveam un stil destul de bun. Era ușor să dau call-uri, că l-aveam și pe Robert, care avea o perioadă foarte bună, se juca destul de mult în perioada aia și lua și foarte multă inițiativă. Cum că avea experiență, stai că nu era un sniper rău, se rișpea așa locurile, știi, adică mergea treaba. Era și Baby care chiar îi împușca. Dar nu am fost pro, nu. Bă, de la Comic Con, da, o să am premii pe peste tot pe ăla. O să fiu la standul Samsung, la standul Legion Lenovo și la standul IDSF-ului. Cred că la toate o să am ceva premii pentru voi. Nu mai există Next Please Game și XPC. Adică Next Please nu știu dacă mai există la niciun joc. XPC sigur nu mai există. Duminică e finala, da, sâmbătă sunt 2 semifinale. Ne Comic Con weekendul ăsta, weekendul următor, pardon. O să vă anunț oricum de începând cu marți, cred, de Comic Con. Marți, joi. Sau poate punem de luni, dar nu știu exact programul când o să fiu. Dacă aflu programul, vă anunț, dar în principiu, dacă vreți să ne vedem la Comic Con și dați follow pe Instagram, pe story o să vedeți unde o să fiu. Adică pe story pun mereu unde o să fiu. As far as it goes. Now suddenly this Liquid setup inside of the site, they've got to hide from long, and that makes it hard for them to complement each other here. They win that fight out in the apartment, so a bit of Mamă, știu doi, hai să duc best play 2 cu 2. Rotating, and you know there's two inside of A. Why not split the B site? Now Fly's trying to get tricky with it. Gonna try and do all he can in defensive B, but he needs to get out with both, and he will. Naf on the scene. Two from him. Time to reposition over. His teammates arrive now up at the top of Banana, and Naf just keeps on winning fights. No trouble with the
Te pup, Vali. Dar eu la Legii Stage nu era pe scenă, e alt setup, alt format. E mai ieftin să... Bă, în Franța, unde ține majorul ăsta, prețurile sunt mult mai sus, înțelegi? E mult mai scump să cumperi o arenă pentru încă 6 zile, să o ai cu publicul de-alea. În Brazilia e mai ieftin un pic, că nu e așa mare putere de cumpărare. În Franța e super scump și atunci au luat doar pentru sferturi, semifinală. Na, adică 4 zile de eveniment. Joi, vineri, sâmbătă, duminică. Cum e Apex pentru GAMERLGION, e meci echilibrat. O să faci live, o să fac, bă, fac live în fiecare zi, mă, cu majorul. Singura zi în care nu mai fac live de acum până duminica următoare este miercuri. În rest, sunt live în fiecare zi. Miercuri e zi liberă pentru la major și nu o să fac live deloc, cel mai probabil. Ia uite, Vitality 8-7, i-au întors, let's go. Let's go. They find something off this pistol. It's a full eco for Heroic. 2 flashes and a flurry of P2 fiddies. Liquid's goal is just keep it clean. They are very much set up for the A play, right? Whether it's something through top mid or the apartments, that's exactly what Liquid are ready for. The one area they are lacking is over here towards this B side. Să închiriezi acolo în Franța 250.000 pe zi, de-aia zic, adică pana mea, gândește că a costat 1 milion să închiriezi așa. Legend Stage într-adevăr ținea tot 4 zile, dar mai dădeai încă 1,5 milion să mai ai arena încă atâtea zile, nu e chiar așa. Plus că nu pot închiriezi doar joi, vineri, sâmbătă, duminică, ai nevoie și de o zi înainte să montezi totul, știi? Și atunci da. They're very, very happy with how that round goes down. Heroic play right into their hands. They were quad set up in top mid, ready for exactly that. So conversion found. Rifles now making the appearance for Heroic, and Cadian even funds that AWP immediately. Ime, bătănăc, Selo și semințe. Same can be said for OC on the other side. A bine, Six se poate întrece, că juca foarte bine. În perioada era în prime. Era greu să, în loc să găsești cineva care să joace pozițiile pe care le juca el, că nu știa lumea așa de anchor, de dale, juca prost lumea în pozițiile alea. Deci nu voi cu agenți, că sunt agenți care au culorile texturilor și se camuflează cum ar veni și nu e ok. Oh, he might get caught here. Tessez has a very good timing, but OC is just backed off the angle. Don't go back in. Oh, no. Don't go back in. You don't have to. Oh, OC tries his hand. Ce timing, bă, i-a dat flash fix când... Doamne, ce timing. Nu, n-au voie cu agenții, nu e înțelegere, n-au voie. De ce n-au echipament? Cum adică ce echipament să aibă? Deci că e Premier League, da. Pana mea, am zis de la început, e un major greu. Cred că la next match mă duc să-l văd pe ei, pe cum să te duci să-l vezi, că n-ai voie să intri aici unde joacă ei. Ce am toți aici, n-am nicio șansă. Vezi că și devin lichid, deci de bun să facem și pe 8, cred. Firing off, all the positions are known by pretty much everyone. Cadian hunts that kill, missed shot. How are they given so many chances? Heroic should be dead, done, dusted, and Cadian is. Whips out that broom, and oh, they saw him there. Nu cred că l-au văzut, sau? L-au văzut secundar, oare? Like he did, but Naf's clearing T-spawn. Opa. With 3, solid hold under the balcony. Mergi. And Liquid onto 7. E înțelegere? Nu știu, mai știu că n-ai voie să joci cu agenți. Sau poate doar la... Știu că la atunci la alte concursuri, poate la Major ai voie, dar clar nu se joacă nimeni, pentru că e foarte mai cel țin pe Ancient. Dacă spui agentul ăla e verde, să moară Jana, te faci în pereție pe acolo, nu te vede nimeni, ești full camuflat. Mi-a tras de-a picat live-ul, da. E derby rău de tot. Bă, frate, dacă iau gold, eu sunt super mulțumit, adică chiar sunt super mulțumit. Dacă o să iau gold aici, dacă cumva luăm gol cu toții de la faza asta, clar, îți dai seama că o să îmi doresc mai departe să iau diamond, dar nu e neapărat o chestie de... Oi, Abi, ce faci, Abi? Mamă, dar ăștia au full utilități, să dea retake aici.
Nu mai fac retake acum. Nu mai fac retake acum. Ia vezi bă ce au făcut, bă. Ia vezi bă ce au făcut, bă, incredibil ce s-au gândit ei. Wow. Da, probabil aici nu e regulă pentru că n-ai interesul genul celor de la Valve să-i lase să joace cu agenți, să cumpere mai mulți agenți, să fie hype pe agenți, da, îți dai seama. Dar la alte competiții sigur n-au voie. Paharea, nu-i problemă. Da, ne ținem cărți eroice, bine, bine, bine. Bine și Vitality, mă, că și Vitality au întors în partea altă, chill. Chill, că și Vitality au întors. E 9-7, au luat pistoalele, e bine rău de tot ce aveți. Zivu 15 cu 8, merge treaba, merge mașinăria. Apex 12 cu 10, nu mai suferiți, îi sparge pe Apex. Zicea Neil la jurnalistul ăla francez, care nu e doar jurnalist, face alte chestii, dar zicea că în punctul ăsta acum în care s-a ajuns, Apex are mai multe responsabilități și are mai multă putere de decizie. Și asta e foarte bine, gen. Asta înseamnă că probabil Q2Z ăla sau cine era coach înainte decidea el mai multe lucruri, știi? Și acum dacă are Apex putere de decizie și așa, cred că o să fie mai bine. Și zicea că acum Vitality chiar au o șansă la cum arată lucrurile, dar probabil știe chestii din interior. Luckily enough, he didn't commit to like an aggro peek down the line, so he's allowed to fall back into CT. Care șanse eroic la Major? Da, la cum am jucat până acum. Sunt ei și Vitality, dar nu contează că în play-off se poate întâmpla orice. Might lead to the false read that there was a triple B stack here. That is not the case. It's not OC's AWP finding its way over towards Mamă, ce bine s-au dus la B aici. Dacă intră peste Ecândar care e sniper, Naf, are Naf, trebuie să monte, e gras. Oh, lele! Smoked off our liquid, spamming his Elege, and he will find his vengeance onto Stown, but it's Nafu they have to worry about. He can deny a plant. He's a little too far from the angle there to catch. Mamă, ce face Elege? Vezi și omor pe toți prin smoke, hă? E greu, ce heroic rând asta. E greu aici, e greu. Au flash-uri multe, mai au două flash-uri, molotove, au utilități. Up on top of this boost, Shush holds the line. Teammate and pull. Now it all resides on Cadian, and it's not gonna happen. Nitro and Elise. Ultimele 2 zile sunt sold out la Major. Da, pana mea, îți dai seama, semifinale și finale clar sold out. 5 between the two of them. 2 for Nitro, 3 for Elise, and 2 of those were through smokes as well. He had a very fortunate round there. Ce, e vreun membru care are 2 ani și i-am dat moderator sau ce? Not enough to take it across the line as revenge was sweet for Team Liquid. As much as the smoke spam let them down to open the round, it was a big part as to why they closed it. This is great composure out of Liquid. I think it has to be said, right? You come into the second half, 11-4 down. Heroic were the ones fully dictating the pace and everything about that first half. There wasn't really a lot that gave you a great deal of faith in Liquid here, but they're holding on, and everyone's starting to rise up through the rankings. With a couple of clutches, it was that big clutch round in the first. Offers up even more here in the second. Starting in the pistol. And now around him, you've got a very compelling cast of characters coming alive here for the Liquid squad. This gap is swiftly closing. And Heroic can't jump the gun on this one. Might have felt like they were going to win it. On the back of that 11-4, on the back of how the pistol started. Like, you imagine, right? If Naf didn't do what he did in the pistol and held that B site like single-handedly while he's getting that through spawn, this game would probably be over right now. Instead, Liquid have got a fighting chance, and they're still winning these like must-win head-to-heads right at the start of rounds. Good pick from OC, the one man who's been a little quieter here for Liquid, the one man who's had some awkward missteps. He's the one to provide the 5v4. Smoke off the orb. OC's very quick. He doesn't hang around with smoke shots. He wants to get back in the bomb site in time. It's well supplemented. Everyone's here. The MAC-10 can't shoot through a Liege. They drop in the pit, but there's still a man to worry about. Nitro's red. Good read from Jabby, but still a 2-on-3 with the bomb loose and the orb up over the boxes. A Molotov Acadian. He's known for his clutches. This one shouldn't happen, right? No scope lands, and there's OC.
rushing him down to stop that clutch from ever being given the Jaxy, faci prea mult live și iubitul meu nu vrea să stea cu mine. Un adevărat erou, te pup și te respect, băiatul meu. Bă, frate, știi cum e? Femeile sunt temporare, frate, calculatorul e etern. Faci bine ce faci. Nu o să mai fi niciodată ultimul major la CSGO, bro. Ce să zic? Nu putem să... doar să scriem respect pe chat, băiatul, indiferent cum îl cheamă. Aici ce să faci. Mamă, adevărat, o să aibă imediat de la cu quarterfinalist. Da. O să aibă badge de la pe tab dacă e. This is a pretty skew-if buy. Ai vreo șansă la pick? Este. Can't be too disappointed at the opportunity presented itself. Stown wins this 1v1. It's a very different ball game right now, but Naf has a great angle to fire too soon. Ești șahistul mascat pentru noi, bro. Înțelegi? Ești șahistul mascat pentru noi. Știi nimeni cine ești, dar noi te respectăm. Mi respectă lichide ăștia pe Heroic, e batul prima dată, nebunesc. Băiatul ăla merită moderator. Îți dai seama că acum o să zică toți că sunt băiatul ăla, nu? Realizați, nu? Has he missed every timing? He has, but they see him. So he has to smoke, he has to retreat. Cadian starts the hunt, and they know that OC is the guy playing rotation in the spawn. Mamă, cât am țipat la Mihai, mă doare gâtul, jur. Iar mă duc la nuntă și beau. De fapt, cred că îmi fac niște lămâi cu miere de acasă. Things get a lot harder for Stown now. Clean kill to OC, but he's got to fight the ramp man. Naf on this push all the way through B isn't able to catch Stown as he retrieves the bomb. 20 seconds and a 1v1 for the A site control. Nitro is the man to beat. Smoke down up close, but bomb pulled. He taps it. Nitro starts spamming. Stown needs this kill, and Nitro does not crumble under the pressure. Gets out with 7 HP, and it's a team ace for Team Liquid. Everyone pulling their weight in that round there. God, Heroic is so scary in those rounds. That is uncomfortable, but Nitro holds on in a very important kill. If Stown's able to win that fight, or even get that stick off, you never know where that 1v3 is going to take you. Liquid at no point safe in that round, but they are pulling this back, Harry. 6 out of 7 in the half. Heroic showing weakness, finally. It only took till their T side. Oh my god, Cadian, he's surely dead, right? 99 damage from nades. The Orb will see him retreat. Stown takes the 1. Nu m-a luat, bă, ce aia, a venit să-mi zică de alte chestii, că plecăm la nuntă, trebuie să facem pregătiri și de-alea. A intrat poliția calculatorul, mâinile sus. Mor. Naf's playing anti, so Yakinda, when these flashes rain in, he'll probably end up Mă să nu... and it's going to come down to să Naf fim pericol. Nu, e mă, ce am fost, mi-am făcut costum, totul e bine, ești nebun la cap. Mă rog, am închiriat, bine. Totul bine, făcut pe mărimea mea, pe asta, pe trupul meu scurtat de brânchiuș. Când băus un pic. Uite, Jaxy iar pe la Nexus. Am și eu să iau un pic de aer, bro. Mi-e și să iau un pic de aer. Am pus să spui că am urât, adevărat. E groasă un pic oricum aici, deci Caterinca vrăjeala e groasă. Închiriat, da, închiriat. Păi, bro, corpul meu se transformă așa și nu merită să-mi cumpăr. Că așa aș putea să-mi cumpăr la un moment dat niște sacouri, să-mi fac o colecție, să zic, de 2-3 sacouri, cu 2-3 perechi de pantaloni, să le am toată viața mea, că o să mai fie enunți și așa, dar mi se transformă prea tare corpul și, pana mea, orice costum și sacou pe care l-am luat, a trebuit să le dau gen, să le dau să se le pun la vânzare și atunci... So start of this round, Cadian was naded down to 1 HP, 1 health, and you hope that him getting away from those nades with his life intact isn't some sort of difference maker here. The round should have to come down to test sets, but you never know with Cadian. He's going to be facing off against the Orb. Not the gun for the job to deal with a 1 HP player. Pistol would be better here for OC. Cadian on that swing, catches him, changing weapons, and now he's armed with the Orb. They're on the bomb, they're stitching it, and Cadian cannot get involved. It's not planted for him. He needed Tessers to stay alive, so he gets out of the AWP. La ultima nuntă ești nebun, ce aveți. Cât e un
Închiria de costum. La băieții ăștia unde mă duc eu la iTux, vreo 700 de lei, așa, depinde. Depinde dacă ești pantofi, depinde dacă ești cămașă. Dar gen pantaloni și sacou, că na, ăștia sunt mai important, că pantofii nu contează dacă sunt aceiași mereu. Și cămașa devine de rău, aia o păcălești cu 100 de lei de oriunde. Deci pantaloni și sacou, gen, făcuți pentru tine, cum ar veni, luați măsuri și așa, am vreo 700 de lei, cred că e. Cam așa. Been on the edge of reset really this entire CT side, but they keep streaking, they keep winning. Even if it is these 2v2s, these clutch rounds that they are pulling through in. And man, I got to give love to Nafla right now. Like this is unreal what we're getting out of it. I know like he's not top of the board. Nu frate, dar nu vă duceți acolo să vă luați la fiecare nuntă. Ce ați nebunit la cap? Ca uite, de exemplu, la banchet m-am dus și mi-am cumpărat un costum. Ești bun, au fost și mai proști investiți 17 milioane pe care i-am dat. N-am mai purtat costumul ăla niciodată. N-a fost nici făcut pentru mine. Am arătat și un pic sac, că era mai lung, era mai așa, dar aia e. Nu e pentru day by day nuntă, ești bun la cap, că dacă ai un sac negru, păcălești 70 de nunți, ești bun, ho, dar mă refer așa că e o ocazie asta mai specială, mai așa. E scump să-ți faci un costum. Nu la orice nuntă trebuie să faci asta, lol. Și ești bun, să-ți faci un costum, gen, la un, așa, costă destul de mult. Păi nu poți să cumperi acolo. Adică dacă îți cumperi, depinde de unde ți-l cumperi, na, pana mea. Dar să ții unul de ăsta făcut pentru tine, e cam mult. Păi mi-am făcut costum pentru banchet și mă cem 40 de milioane. Aia zic, de ce 40 de milioane nu mai porți niciodată dacă te-ai îngărșat sau slăbit? E pentru asta mă refer, pentru gen baluri de-astea de... Adică dacă sunteți genul de vă purta sport, gen stilul eu, pana mea, ceva, când mi-au un costum anul trecut, îl păcălesc la câteva anunți și după nu mai port niciodată, lasă frate, ești bun, că stau după cu ele, ești bun, ponier, bravo, Cadi, în sfârșit ești bun, deja era groasă, salvează și tu nitro. La banchet am dat-o și ăsta la sacou, am mai dat una la pantaloni, am fărat niște pantofi cu noi numere mai mari, cămașe de vară, bine. Ce poți să faci, să ai 2 seturi de pantaloni negri și gri și sacou negru? Da, pe ea știu, am văzut chestia aia. Dacă ți iei 3 sacouri, 3 perechi de pantaloni și niște cămăși, le schimbi între ele și ai mai multe variații, corect. Doar că eu anul trecut aveam niște mărimi, anul ăsta nu mai am mărimile alea, înțelegi? Că m-am mai mărit un pic, că am mai făcut sala, mai înțelegi ce vreau să zic astăzi. Când o să ajung să fiu constant un an, 2 pe mărimi, clar mă apuc să fac asta, îți dai seama că... Plus că sacourile alea le mai păcăli și alte evenimente, știi, dar... Na. Da, acum nu mai portixez, portez și uneori nu mai suferiți la mine că sunt altceva. Vezi, la știre mi-am luat eu pantaloni de costum, costă 5 zile. Bro, știu, sunt și puțin mai ieftine. Mă refer repet la ocazii de-astea mai... Pana mea, mai un banchet de clasa 12, mai un banchet de facultate, mai ce zic. La astea mă refer, nu pentru așa, pentru orice nuntă de asta la care ești un invitat de ăsta, de prieten mai îndepărtat și te duci așa, că n-are sens, nu merită, îți dai seama, de banii a plătești darul aproape. Da, uite, mi-e pare acum că nu știam că există chestia asta la banchet. La banchetul din A12, ăla mi s-a părut mare țeapă, ești nebun, o grămadă de bani și pe pantofi și pe alea n-am mai purtat niciodată. Și acum le am în... Alea mai bine pun pe Polix. Și asta mă refer la prețurile de atunci, acum nu știu exact. Chiar care ați terminat anul trecut liceu, cât v-a dus să vă faceți costumul cu totul? Că aici îți dă și, adică dacă închiriezi îți dă și butoni și cămași și de-alea și de-alea. Și cămași și accesorii și tot ce trebuie, papion. Cât v-a dus gen costumul dacă ați terminat anul trecut a 12 și ați făcut ăla la bal? 20 de milioane, 16 mili? 20? Mamă, sări prețurile în aer. 28, eu l-am furat 20. Might end up happening a little too late here. Liquid start to take banana control. Yakindar is just flat running down banana. So at this point they know it's the A play. They know that Heroic have intent behind this util and that they are looking to move in. Yakindar sticks the landing on a backstab. 2 for 1 out of this guy is a great deal in the round. Liquid still have players down făcut banchetul, sacou și pantalon doar 7 milioane, bine. Bine. Am intrat anul trecut și m-am 13.000, ce te-ai mâncat ești groata, ți era de la Dana Budeanu, la unde ți le-ai luat, de la Dina Buzat. But he's got to keep this coming in on the wrap round, in through the apartments, low on HP, and he has been since the start of the round. But if he can win this next fight,
20 mocâini și momentan caut custom. Bă, pana mea, păi am mocâini măcar îi folosești la ținute casual, dar... And so he strikes, Yabi dead. It's just Tesses in the 1v2. Moving over his OC around from long. Oi, a plecat meciul, nu am plecat meciul, că i-a tras de... N-are timp, este, mă, Dumnezeu, e danez. A, e o doamnă care face asta, în grăula și Similian, ce ai? Unde e doamna, în ce ora asta, că... Poate ne duc niște la ea. Da, mă, depinde, bă, depinde, poți să-ți faci, dacă tu ești ca om așa, rămâi în kilogramele alea, merită să ți le faci, îți dai seama, dar dacă la 18 ani ai 70 de kg și după ai 90, a plecat. Eu țin cu heroic doar pentru pickem, dar nici cu liquid nu pot să mă așa omoră neapărat, sunt prea chokeri. Dar țin cu heroic pentru pickem aici, în rest nu mi-aș dori să fie heroic. Nu mai suferiți, vă, că e ok, Iabi, nu mai suferiți. Nu mai suferiți. They're all hidden in this smoke. Bă, când vă văd ăștia pe chat care ziceți că cine mai poartă Air Force, McQueen sau Up Tempo sau ceva, că îi poartă toți. Eu o să-mi port de acum încolo, orice poartă toată lumea o să port și ei, ești nebun. Se sprea znobi, ești nebun, auzi. Bă, frate, dacă îți place ceva, ce contează că poartă toată lumea? Dacă îți place ceva și se pare că vine un kill, le porți tu, gen, what the fuck. Ce faci acum? Suntem 2023, purtăm doar ce nu poartă lumea? Merg pe stradă, văd toți Adidas și notez pe un Excel și văd, uite, modelul ăsta nu l-am văzut, îl port eu. Terminați-vă, mă. Da, astea. Am aceleași kilograme ca la 19 și am aproape 24 am meritat banii, bă, așa da, respect, ești bun, bravo. Așa da, chiar merită, chiar merită. Chiar merită. Bine, acum depinde și ce culoare ți-ai luat, ce tale, ce da, dar... Se refereau că toată lumea, că poartă toată lumea că sunt fake-uri? Care se poartă ce vrei, ești nebun. Am văzut două perechi de fake-uri în fața mea. Dacă nu-mi zicea lumea că sunt fake-uri, jur că nu-mi dădeam seama, ești nebun. Nu că mă pricepe prea mult la Adidas, dar mă mai uit așa. Chiar nu înțelegeam de unde are toată lumea Adidas de 50 de milioane pe stradă, pe în București. Dar după ce am văzut niște fake-uri de-astea de Adidas de 2000 de euro luate cu 200 de lei, am zis că makes some sense și pe lângă asta era greu să-mi dau seama. Haide, heroic. Hai, băieți. Bune că ăștia mele, da, sunt foarte bune, recomand. Dar sunt destul de premium, așa, sunt cam scumpe la preț, adică, na, nu știu ce să zic. Le recomand la prețul ăsta, dacă mă întreabă lumea de căști, nu le recomand, că nu pot să recomand căști de 250 de euro, că... Pana mea, sunt scumpe. Adică au mai crescut salariile în România, dar toți sunt scumpe, adică nu și sunt mulți care se permit să dea banii ăștia pe căști. Atunci ce se recomand mai, așa, mai într-un buget mai ok, știi? A luat Air Force custom la 750 de lei, păi Air Force și normal sunt 56, nu? Ai dat 100 de lei pentru customizare, ok. Nu mi-am luat nimic custom, niciodată nu știu cât costă. Da, GG. Harta lui Liquid, atenție, urmează Mirage harta lui Heroic. E 2-0 lejer aici. Bravo, bă, Heroic, 2-0 lejer aici. 2-0 lejer aici. To get the bomb in, Magus is going to pass it over to Dupree, who's got low health. He probably doesn't want to beat the planter because of his 9 HP. Actually, this is going to start getting a little bit sketchy. Good positioning from Vitality, but securing all the flanks and extremities and putting the pressure on Monty to make a play through the smoke, which gets shut down. Now Waro steps up for one. Yeah, they need a lot more of that right now. Then he's practically dead. Waro might have to almost do this on his own. All right, good dodge of the flashbang, using that pillar to his advantage. Can't find that bomb planter. He knows he's got to be somewhere on the other side of that obelisk, but hard to discover at the moment. Jump down from Magus, he's still back it up, so they got two players right now playing in dark. Are you expecting it? Waro's going to get one of them there. Yeah, he sees it coming, but it doesn't matter. The smoke not there in time. And Demki on the other side. Demki a salvat Oro, s-a băgat la rundă. Bun, bun.
Going for a 1v3 Bun. because Demke never committed himself Zivul out 20 of cu a 10, Magic position. 20 I cu guess with low 15, HP he wanted Apex nothing to do 17 with it, pe but while Sphinx, World's dupli going for 14 it, cu you might as 15, well be bine. there in support because Vitality's going to get to 15. 5 chances for Vitality to close out the opening map of Anubis. Bă, nu știu cine câștigă, bro. E greu de zici cine câștigă. Chiar e greu. Nu mă dau furpi la nuntă, bro, nu. Nu pot. Asta este, e o meci tare de seară, într-adevăr, G2 cu Furia, dar o să mă uit așa la rezultate de pe telefon, dar nu am ce să fac altceva. Gândiți-vă că putea fi nunta când era finala, că ultima oară când a fost finală în mai, acum 2 ani de zile, am fost la nunta lui Tibi. Și Sal. Sau nu, anul trecut, parcă. Anul trecut, dacă când a fost finala în mai, a fost la nunta lui Tibi. Ne-am uitat la Top Major și în finală la nunta lui Tibi. They want to put the pressure on this bomb side. Dupree will get the one opening, but it's looking good. Monty answering back for us and SDY. Into the mix of things, it's just make us on his own. 1 versus 4. Quickly makes it a 1-on-2. Și că meniurile acum Don't give this one up. 70 de euro, 80 de euro, 90 de euro, 100 de euro. Acolo e un meniu, parcă. Nu știu, depinde de locație, depinde de... Eu de obicei mă interesez așa subtil cam cât e meniu. Na, să mai pun un pic peste și aia e. It's been quiet for so long. SDY loses track in all Magisk. He's going to go for one more. Bravo, Magisk. Bravo. Ce are, mă? Ce are, mă, ăsta? E răul comentatorul ăsta? Ce are, mă, mă-auziți ăsta de-a luat și că Magisk delivers playoffs to Vitality? A luat direct valul să moară Jana. E 1-0 abia, oh. E abia 1-0, dar e bine rău de tot. Cadian 1.39, mamă, ce rating bun are Cadian majorul ăsta, a jucat bine rău de tot. 1.37 în 3 hărți. Dar la Mihăiță aici, ne uităm și noi la Mihăiță, care a avut un 1.40 corect astăzi. Mihăiță, care are 1.33 majorul ăsta și 1.12 la rămără. Bine! Bine! Și la rămără 1.10, bine rău de tot, Mihăiță. Evenimente bune, solide. Deci ratingul NAF, iar a spart tabela NAF. 1-10 cu 16 cu 18, nu e rău. NAF a jucat prost doar 2 hărți, mă, restul a jucat bine rău NAF. Ia uite, la mărâmără, deci la rămără unde făcuse prima hartă 0 cu 13 și a terminat cu 17 cu 22. Uite cât a avut aici, a avut 1-22 și aici în 3 hărți are 1-31. Joacă bine NAF, ce aveți? După evenimentul ăsta e tank. E tank. Uite, ne uităm la stațuri un pic, ia să vedem. Ia uite, Ime. Dezivu, Simple, JKM, Cadian, Ecândar, Ime. Deci Ime e top 6 după primele... A scăzut NAF. Și vedeți că dacă joacă prost Cadian pe următoarea hartă și face un 1, face rating prost, scade Cadian sub Ime. Și o să fie top 5 Ime. Și la fel și Ecândar. Dacă joacă prost amândoi, poate să ajungă Ime top 4 la rating. După 3 hărți. Bine, nu mai zic de băieții care ziceau că e Simple sub nivelul lui. Care un 1.41 în 3 hărți, așa, lejer. Lejer, știi? Un 1.41 lejer în 3 hărți și ziceau băieții că nu e sub nivelul lui. S-a venit carabitul la Doppler, nu, mai trimit toată, că n-a venit. Dar nu cred că mai e pe stoc acum, sincer. Nu venise. Uite, vedeți, nu era pe stoc. Hai să vedem Dopplerul ăsta normal, era gama Doppler. Hai să vedem Dopplerul ăsta normal, poate. Mamă, cât a crescut nomadul fade pe la 1 la 600 de dolari, 1600 acum nomadul fade, incredibil cât de mult a crescut. Te pup, Pip, mersi frumos de membru, bine ai venit. E bine rău. Aici e mai bine la Heroic cu Liquid, pentru că Heroic a bătut pe harta lui Liquid 16-11 și zic eu destul de lejer. Iar aici au bătut Vitality pe harta lor. A, ba nu, harta lui Monte Anubis, atenție! Monte au ales să înceapă Tero pe harta lui Vitality și acum Vitality încep CT pe nuke. Nu, aleg Monte de nu, mă, Vitality au început au ales și au ales Counter Vitality ca să închidă meciul pe Tero, ok. Au ales partea mai grea prima, pe Counter. Interesant. De fapt nu, au ales Counter-ul, că așa se alege, toată lumea alege CT. Și aici o să înceapă Monte pe CT. Sunt prost rău, uitați-mă, m-a stat prea mult live. Cristi, Caristi 3-2-1, dacă mai spameze 6, știi că o să-ți dau hide. Unde găsești eu grafitul GAMERLGION? Cum să nu găsești pe market? Cum să nu găsești pe market? Cum bro să nu găsești? Scrie GAMERLGION, uite. Scrie GAMERLGION legat și ți apar toate stickerele lor.
De la anul trecut de la Rio și de acum, uite. Stickerul GAMERLGION e 5 cenți acum. Holo de la Rio de anul trecut e 1 euro. Și goldul de anul trecut e 6 euro. Cum să nu-ți apară? Sunt aici, bro, ce-i? Graffiti? Păi graffiti-urile... Nici nu știu, ești nebun. De unde se iau graffiti-urile? Cred că trebuie să ai tu graffiti-uri. Să le deschizi, nici nu știu. Graffiti, auzi, e gratis cât timp e major-ul. După nu e. E doar la pichem, în rest nu e. Da, în rest nu e. Bă, sper să bată ăștia, mă, aici. Cine să aibă ăștia aici? Nu știu ce competiție asta. Rock King Cup. Moldovenii, ești nebun. Ăștia sunt aceiași, doar că mai adus 2 jucători. Vor ciună ăsta cu Softic și cu Nightman au fost și toate competițiile din România. Și văd că i-au luat pe Anscori și pe Sinche. Și joacă versus ăștia. Să fie greu să-i bată rău, exoranii, dar să știți asta. Bine, rău de tot. Mamă, cât a crescut, incredibil cât a crescut nomadul la Fade. Ia să vedem că a venit un carambit ăsta. Să vedem dacă e from. Să vedem ce phase e carambitul ăsta. Mi-a căzut un nomad când să nu cu un pattern frumos, cred că mi-a putea ajuta cu un preț. Bro, nu mă pricep, nu estimez iteme sau ceva. Caută și tu pe site-uri. Cel mai bine ar fi pe buff să cauți. Te pup, Alex, te pup, mersi frumos de membru, bine ai revenit. Hai să vedem ce phase e. Boys, cred că după harta asta e 4, da, după harta asta o să dăm un giveaway și la membrii. E foc ăsta, mă, chat? Parcă nu e așa foc. Se vede cam puțin roșu de ăsta. Nei. No, lasă, da. Așteptăm, poate ne pică alt phase de ăsta, când o fi. Poate ne pică alt phase. Da, deci după harta asta o să dăm giveaway la membrii, vedem exact ce ea. Cred că am niște monuși de aici mai vechi, nu știu ce s-a întâmplat cu ele, au rămas în inventar. Nu le-a mai revendicat cineva sau nu știu ce s-a întâmplat, dar Hydra Gloves astea. Astea. Unul sunt foarte scumpe, 60 de euro, dar deja am dat azi 2 iteme de... Deja am dat azi un item de 150 de dolari, mai dăm și asta. Dăm monuștii astea că le-am în inventar și le dăm la membri pe astea, bine? Acord Player of the Week, că a jucat foarte multe hărți de aia. Uite și Mihai la Total Kills, vedeți, e primul la Total Kills pentru că au jucat foarte multe hărți. Uite și la asisturi e bine Mihai, 40. Chaos iar are 39 de asisturi, că au jucat mult și e normal să fie aici. Uite, dead per round acolo are 0.55, dacă mai supraviețuia un pic era bine aici. Uite la Total Headshot, Chaos și ofer pe glonți, ești nebun, ia uite, 121 de headshot, doar Boros are mai multe ca el. Ia uite, la headshot percentage la fel are cel mai mare headshot percentage Chaos, 63%. Uite, acolo la Total 8 kills, 137, uite și o diferență față de restul, ești nebun, că a jucat foarte multe hărți. Că ei au jucat de la 0-2, au jucat multe best of 3-uri. Ia uite, plus că oricum și 8 kills pe round e mult, 0.43. Uite, Total opening kills, Mihăiță, cel mai bun entry fragger din concursul ăsta. Mă las la mișto. Ia uite, 51 de entry fraguri. Peste Boros e Cândara și acolo următorul cu 38. Deci ceva fac bine GAMERLGION dacă Mihăiță are 51 de opening kills. Și per hărți joacă, uite, vezi, Cândara are 0.18, dar a făcut multe rău ieri cu Navi. Acolo e în afară de, dacă, cred că se scade entry fragurile lui Cândar. Și în afară de asta o să fie Boros și meci, care iar bine rău. Succel in opening duels, ia uite, 65,4% Mihai, bine. Și Brochi 80%, nu dai cu Brochi, că face entry, face mâncați. Da, bine rău de tot. Bine rău de tot. Hai să ne mutăm partea la Heroicul Lichid, că aici... aici o să înceapă mai repede. Check pe serverii de moldoveni. Dar nu e la major, e la o cupă de asta. Bă, cel mai probabil dacă bat Heroic, mâine joacă Mihai la 4:30, boys. La 4:30. Da? Cel mai probabil, dacă bate Heroic, bine? Mai am un sandwich de asta, o să-l mănânc acum că începe harta. Și după trebuie să mă duc la nuntă, să mănânc de toți banii, că ce să mai și faci.
into the execute, and they actually win that round. And after that, things start going well, but there's also some shaky moments from Heroic's side, putting the pressure on Liquid. When you talk about putting pressure on, we can bring up round 19. That's one of these examples where the pace of Heroic catches Liquid off guard. We see a Kinder here. Te pup, biscuit, bine ai venit prima lună. Mănâncă și pentru noi, da. 5555 de like-uri, let's go. Bă, pana mea, în 4 ore e tank rău de tot. Nu știu, te duci la Major sau te duci? Nu mă duc, bro, nu, că am cumpărat drepturile și am plătit destul de mulți bani pe ei și na. Aș vrea să mă uit la top major-ul. Adică am mai pierdut și 200 de euro pe un bilet de avion, că trebuia să mă duc la o petrecere de bord la Cimanta și am luat biletul înainte să... Adică nu m-am uitat bine pe program, nu știu ce am calculat eu ce am văzut și am pierdut și acolo 10 milioane, că am luat biletul dinainte. Na. Adică deschis cutiile, ce cutii să deschid? Am cât se pune la unul, depinde cât e meniu, bro. Nu știu, fiecare pune, na, cât consideră, depinde cât se pune. Eu pun peste meniu, cât știu că e mea, știu că meniu 80 de euro, pun și eu 100 cu 100, na, 200 de exemplu. Depinde cât e meniu, știi? Dacă e meniu 100 de euro, pun și eu 100, 250, 300, știi? Adică, na, pun peste. Nu știu cât e, o să întreb cât e meniu, habar n-am. Mi-am luat niște stickers cu Emi și GAMERLGION, că după ce câștigă meciul sigur cresc. Hehe. Bine, cred că le dau direct 3 link-uri, le zic acolo, le pun să dea 3 link-uri și aia e. Vrei să faci trade pe un cuțit din inventar? Nu. Nu. Nu vreau, Ioana, mersi frumos, nu vreau. Nu fac trade-uri și cuțitele astea pe care le-am scos acum, ultimele, toate le-am dat giveaway, pentru că a câștigat Mihai meciurile și le-am dat giveaway. Adică nu mă interesează să fac adică asta, deci toate astea sunt date giveaway. Doar astea sunt, astea, n-am mai scos cuțite? Nu s-a încărcat inventarul, cred că iar am murit cantarul. Nu, uite, astea la fel sunt date giveaway, toate astea, adică am scos o grămadă, am dat o grămadă de chestii giveaway, am dat, cred că în fiecare zi ceva, azi, mă rog, zilele astea. Începând cu dualele astea, nu, astea nu, da, deci am dat, pana mea, am dat un cuțit, 2, 3 cuțite, 3 perechi de mono, 5 cuțite și 3 perechi de mono și am dat giveaway și încă un item care valorează 100 de euro și ăsta, Neon Revolution. Trebuie să cumperi dreptul să te poți uita pe live. Dacă vreau să mă uit cu producție și cu toate astea, da. Dacă nu pot să mă uit gratuit, dar n-am camere, n-am alea și vreau să fac camere, vreau să văd tot. Bă, pana mea, dublu meniu. Dai și tu dacă ai o nută pan, nu știu, că nu poți să dai dublu la toate meniurile. Dai și tu la mai apropiați, la dalea, nu știu, bă, fiecare și calculează cum vrea, nu zic eu că dacă vă zic eu după o să ziceți, uite pe ăsta, gen, că e clar că nu o să fie toată lumea mulțumită cu modul în care gândesc eu sau ceva. Fiecare dă, frate, după posibilități, nu e obligatoriu să dai din nicio sumă. Adică, de bun simț ar fi măcar să acoperi meniul, gen, adică să nu iasă el în pierdere, că oricum o să iasă în pierdere dacă își face nuntă mai fancy sau așa, sau dacă își face pentru bani, o să-ți dai și tu seama că mai lipsesc lucruri care ar trebui să fie. Dar fiecare face ce vrea, nu? Ceva jucător pe care a văzut tirălă, pana mea, Stavon, cred, nu? Blame F, Stavon. Mă rog, Blame F nu acum, Stavon teoretic, că l-am și bătut la concurs, uite că m-am și zis de asta, să vă arăt. Că e mai ușor să găsesc la mine, că am mai puține meciuri. Uite. Uite, Nexus vs Fraxter, dar nu meciul ăsta, altul, ăsta a fost online. Uite, la LAN aici în 2018, i-am prins și am bătut, uite. Uite-l pe Stavon, a făcut 9 cu 19 pe Miraj. Și pe Inferno a făcut 30 cu 30. Uite bătân aici, Harkeri 61 cu 39, i-a spart pe ăștia. Bobski care a fost la Astralis, Refresh care a fost la Heroi și la Sprout și acum e la EG. Stavon, pana avea fracție și pe bună. Și Dragonfall asta care în păcate din păcate s-a sinucis, Dumnezeu să-l ierte. 40 cu 100,
fost rău evenimentul ăla overall. Bă, n-am avut așa evenimente, eram decent ca jucător, nu eram foc, dar... Na. Nu eram foc, dar nu eram nici... vreo minune apărută pe pământ. Adică odată ce începi să înțelegi jocul așa, poți să progresezi dacă ești serios, te uiți la meciuri și dacă te uiți la meciuri, vezi ce fac unii, vezi ce fac alea, aplici, bam, bam, bam. Dar ideea e că trebuie să progreseze toată lumea pe total, știi? Ești youtuber, faci milioane de euro YouTube și nu dai măcar $10.000, da, așa e. Milioane de euro faci. Milioane de euro. Get that to a point in time where we were at all worried about Heroic, and sure, they break through, but Liquid at least had some time to warm up here. Mirage is a bit of an unknown entity for them, and you can't say the same for Heroic. They found a lot of success on this map. So yeah, you know, I can get behind the Unicorn. Acum mă bag să mănânc ce sandwich ăsta, chat. Bine? Da, frate, îl stau vandal, din păcate, da. Their map pick now, one that they feel right at home on. I think the stage is very much set for the Danes to be sailing off into the playoffs. Scutit după o grămadă de site-uri de trade-uri. Ai ce să mani, ai trade care îmi vine acum în minte. Sunt o grămadă de site-uri de trade-uri, dar trebuie să verifici cu ăsta și celălalt skin să fie un trade ok, adică să nu pierzi foarte mult sau ceva. Sau pe buff, dar e mai complicat de folosit. Sunt multe site-uri de trade-uri. Sau caut site-uri gen, mi se pare cum era CSGO Lounge, unde lumea pune oferte de trade și faci direct cu alți oameni. And they are in B. But OC, he is dead now. And it's Elige trying to hold down the B site. Trying, but he is also dead now, of course. Dead. Oh, but Nitro's found the bomb in the apartment. Why is it still there? Tess says, dead with it, and Nitro's going to get tricky with it. He was going to go back and reunite with his A-side player who made it up con, but the timing is super awkward, and the second flank comes in. And now Cadian's got to finish what he started, 3 kills deep. P250 is lovely in this round, but he's got to hit the smooth headshots, and he's whiffed it. Down to just a shot or two from death. Nitro lays out one more bullet, and this should be it for Nitro. Everything in his favor, every reason to close this pistol round, this tricky, elusive pistol round. And he waits. He's done it. Liquid find it. That was a little uncomfortable through and through for everyone involved. Yeah, very interesting pistol round there. That much is certain. You know, it felt like Cadian had done enough. I mean, he got 3 entries up into the B site from his catwalk flank. He shut down all the stars that were trying to shine for Team Liquid, but he couldn't make it past the last man, Nitro. He manages to get that flank off in the apartments, drops the bomb, plays around it, and locks Cadian out of the clutch. Heroic have decided to force buy up here. Don't see this a lot without a bomb plant, though. This is kind of a mad dash here. Cadian's dropped Yabby the AK, and he's playing Scout No Armor. So Heroic, not happy about... Trebuie să intri pe link-ul ăla din descriere, Cătălin, dar trebuie să intri de pe browser, nu de pe YouTube. Trades damage, but now they know what's in store in terms of the buy. Nitro gets a spot, drops his smoke to play above the ticket box. They're waiting for this lurker, and while he is in play, he's in no hurry. It's down just hanging around B. And Heroic, yeah, they show the AK, then they disappear. And so Liquid can't commit to what was a full rotation, but they will start to take space. Top mid, leaving solo B-Naf. And so this reaction is good from Liquid. They're ready for the hit. Yeah, going to be tricky to find a way in here. They waited for that CT smoke to fade at least, and Nitro doesn't have the ability to like play around a one-way here and gimmick his way to some free openers. They will have a clash with him from behind triple. Spam is available as well thanks to this AK being in play, so this position is not as safe as maybe Nitro assumes it is. Has a teammate to support in Elige at the stairs. Nitro tries to play, but it's right as that flash moves over. And that's when Yabby with the AK gets involved. Even picking a battle over towards short will get pushed down at the bottom of court. Yabby on a tear. And it's just Naf left. The Eagle down from lower. Stown is suddenly armed and dangerous here. And that fly won't have a way back into this round. He's trapped in ladder room with no way out. All the extremities are being held. And so Heroic
look like they've stolen this one away, and there's nothing that Liquid can do but sit by and watch. Such a patient round for Heroic to just sit back on ramp, down, does nothing in B apartments but just patrols, make sure no one, you know, gets aggressive and gets info. And as long as Liquid don't have info, right, Heroic can just stay on ramp. They could be 4B, they could be 4A. Liquid don't flank mid. Oh, Naf's dead. And yeah, Yabi just perfectly set up. Tesses takes the brunt by swinging jungle, and they throw a godlike flash. Yabi jumps over stairs, triple kill. Cleans out all of A and hunts Yakindar in mid. Peste timp primesc membri care își cumpără, își fac global. Știți și voi acolo, frate, porcurile de la membri, că vă luați un membru de la de 10 lei și vreți ad pe grupul de Steam, masaj personal, moderator, ad pe Steam și care. Știți și voi, porcurile, că fiecare porc de la cât e o sumă de asta mai mare, poate primește ceva extra, nu primești ad pe Steam, primești semnătură la membru ăsta de 10 lei. Tilt round to lose for Liquid. Alege un masaj. Apropo, el costum este de membru, mâncam și ne-am mulțumit. Mersi frumos, el costum de membru, te pup. Nu, Pip și-a cumpărat singur, n-a primit gifted. Although I say that, Lee just holds him like he does have an idea, but he's also going to get shot through the smoke. Ai membru patron? Dacă ai membru patron, atunci scrie pe Discord, dar n-are cum să nu meargă să scrie. Dacă ți-e la membru de așa merge să lași linkul ăla de acolo. E imposibil să nu meargă. Masaj la 10 să mai face. La Heroic de-au luat la eco pe lichid, ce bine e. Hai, leu. Bine rău că i-au luat la eco. It went from being one of these spots where it's like, okay, yeah, Liquid, you know, they can give up the A site and play this round again in the next, to a very punishing hunt. Ce să mereu să cred că e o miraj, nu știu. I don't think Liquid even really fired a bullet in this round. Cred, nu știu, nu sunt convins. Oricum o să fie multe suvenire major-ul ăsta, o să crească greu, zic eu. Te bucă Cătălin, mersi de membru, bine ai revenit. Ești bombă. La badge-ul pe care l-ai tu. Aceste donații se estima în descriere. And a great start here for the heroic captain in Cadian. He sits top of the board. A murit live dance, mă, a murit Dragonfly? Ok, îmi cer scuze pentru misinformation. Și eu aveam impresia că a murit al frate, dar nu știu cum am auzit la Liquid now just have to take a full eco round. They've got this deagle on OC, dar lasă-mă Steam ID-ul fără link, lasă fără HTTP ăla, lasă linkul de Steam, dar fără link. Da, mâine, astea nu mai sunt meciuri best of 1, gata, s-au terminat. De mâine doar best of 3-uri. Că toate echipele ori au 2 înfrângeri, ori au 2 victorii, gata. De mâine totul e best of 3. De fapt, și astăzi, tot ce se mai joacă astăzi, doar best of 3-uri de acum. Should have been. Oh my god, this is full eco. This is full eco, Tesses. Put a lid on it now. Someone, Yakinda's got a rifle. A Leech can arm up, but Yabi has fantastic timing. Should have one kill here at least before they work it out. A Leech with a spot. Doesn't need to commit. He now knows. Nu știe, n-a văzut. They didn't get the info. Yabi can just rob the bomb and leave. He knows he has this kill on a plate. Yabi takes the wall back. Now the B side is open. David, mersi frumos pentru încă 10 gifted-uri. Pop, David, mersi frumos, 60 de gifted-uri astăzi cu donații de 250 de lei. Hai, a plecat meniul de la nuntă, băieți. A plecat meniul, băieți. Either going to be a full eco win for Liquid or a 1v2 for Yabi, stealing away one of these rounds from the Liquid squad early, and it's avea armură, era greu dacă prindea Yabi, dacă nu dădea insta era greu. Plus că Yabi era focus doar pe unghiul ăla, când dar nu era așa full focus, trebuia să mai facă 10 straferi până să-l găsească. Certain the success would be found if he was given a bit of room in that 1v2, which he was. Very clutch player for Heroic. I mean, they all are, right? But, you know, for a guy who can tear open bomb sites the way he does, put him in these 1v2s, that's a very smart way to play it. Doesn't rush with the bomb, takes the kill because he has it as an option. And perfectly positions in the post plant. Now a pop-out palace. No mollies allowed for Liquid, none even afforded. They drop in. One player makes it around the back, but Nitro with a nice swing. Ai, dacă trecea stavânul ăsta cu bucată, se juca runda, da, așa. Oricum a fost rundă direct cu ăsta la B. Nice try. Te pup, David, încă 5 gifted, să rămână mult, mersi frumos. Hai că va da David la gifted-uri astăzi, va da
50 cu 10 cu 5 din toți membrii care stă aici. Liquid compete early. Seeing what you can get away with, you quickly find out 65 that a dat doar that's the David. play where you just do one flash over the palace and try to steamroll the A site is not going to be available, but that's fine. You've got room early in the matchup to give that a little go, and now we're going to see something a little more standard here from Heroic. All power for Cadian, and he's taken it over towards top mid. Dea numai din ghifteduri. Boys, asta e ultima hartă, să știți, la care mă uit. Ultima hartă, după asta mă duc când fac baie, mă pregătesc. Trebuie să fac și o cadă să iasă totul de mine. Să mă pregătesc să-mi fac părul, sale, da? Deci, după asta, wedding time și revenim mâine. Da, dăm cuțitul de la membrii după harta asta, da. Dăm mănușile de fapt pentru membrii. You have to believe in your gamble at this point. Heroic would. He doesn't rush it. Bă, mâine da, cred că la toate meciurile, dar cred că o să intru de la direct, nu mai intru cu jumătate de oră înainte. Cred că intru direct la 12:30 mâine, că să dorm și cu jumătate de oră în plus după nuntă, știi? Că dacă o sta până pe la 2-3 acolo... So Yakindar, here's he steps back the other way. Oh, and he's gonna wait. Shadow gives it up, and now Cadian knows, but didn't know where he came from. 1v3, 20 seconds, no way, right? Should be saving. The fact he's even creeping up towards ramp is wild, like... Insane. If he kills Yakindar, I mean, he has to do it right now. He won't be given a fight. That's the thing. Like, you know, you're just hoping that, like, you catch Yakindar or someone thinking the round's already done, like, crossing out of power, just out in the open, but Liquid aren't going to make any sort of mistake there in the 3v1 to give Cadian a reason to go for it. So Liquid are competitive immediately. Tying this game up right away, putting a stop to the attempt de Cluj începe la 6. Nu mergem chiar de la 6, mergem de la 7, dar e duminică, ce vrei? Duminică trebuie să vin mai devreme, nu? E Bob Răducu, o să semnezi imediat profil, bine? Ce înseamnă tăba o oră dacă bate Heroic, dacă câștigă Heroic, băieții care joacă meciul ăsta, joacă cu Apex și Baura înseamnă to be announced, pentru că nu se știe la ce oră joacă, dar cel mai probabil dacă bate Heroic o să joace de la 16:30 mâine. Mă rog, poate să înceapă și mai devreme meciul, adică sfatul meu ar fi să verificați stream-ul constant dacă vreți doar la meciul ăla să vă uitați. Eu o să intru de pe la 12:30 mâine, dar poate să înceapă și mai repede, că dacă se termină 2-0 la meciul de dinaintea lor, care se joacă pe stream-ul pe care jos să joace ei, dacă se termină 2-0 acolo, poate să înceapă și la, nu știu, 12:30, zici un 2-0 și mai devreme se termină la 2:30, poate să înceapă și la 3, de exemplu. Ei poate să înceapă la 3, la 3:30, nu doar la 4:30, depinde cum se joacă meciurile, cât de repede, știi? Deci, na. De ce e best of 3 meciul ăsta? Că sunt meciuri de calificare, nu mai sunt best of 1 acum, gata. Deci jumătate că 13, nu, o să intru la 12:30 mâine, că atunci începe meciul. Bine, să vedem, repet, dacă mă simt obosit sau ceva, ei, dăm direct la meciul lui Mihai. Dăm drumul, nu știu, la 2-3 mai încolo, dar nu cred că ar trebui să fie atât de mort după nuntă. Yeah, I mean, you know Cadian's philosophy in these rounds, right? And that's that the rifles should be given a bit of room to play, and he doesn't like it when the pistols are the ones trying to be the playmakers. He's very much of the belief of, you know, give the rifles a bit of room. For example, in this one, he's probably saying, let me try work it with the AWP a bit, you know, try get this open. Every kill he gets, he's going to be arming his teammates, stripping away at Liquid. Trebuie să beau și eu să mă simt bine și o oră înainte să plec îi dau cu apă și când ajung acasă sunt ok. Nu mă simt foarte pat. Naf's got to put on a monstrous hold here, and it will go from nothing to everything. No. Te pup, Sorin. And then a flash and jabby jumping out apps. That's the nature of this B anchor roll, right? You go from getting nothing to 100%. Go enough! He is giving 100% right now. On for the ace, and he's going to get it. A one-mag ace sprayed out from that fly in defense of the B site. And with that round, Liquid take the lead. Bro, lasă mesaj aici dacă ai să mă întrebi ceva și așa. Că
that will seama, get the fingers acum, moving. That will get the hearts după live-ul moving ăsta, again. mă duc și eu la nuntă, o să stau cu telefonul în mână non-stop, știi? Dacă e ceva și e așa, zi-mi aici. Sunt 12 mesaje pe minut pe chat în momentul ăsta, nu e ca și cum nu le văd pe toate, știi? Nice. And Heroic leave headless. Har cu apă la 2 pahare de alcool. Nici chiar așa. Beau până mă îmbăț și după îi dau cu apă. Mai multă apă decât un pahar. Leaves him high and dry, but Yakindar is here this time to offer up more resistance. In comes the Liege on the rotate. They lock out this B play. They put a stop to it, even though Heroic had the flashes to get Naf off the angle. That's all they're going to manage. A couple of kills in the round, but Yakindar will not let them flood into that B site. Liquid up 5-3. And they've got a lot of money. And what was the issue on the CT side? Come back on Inferno, right? They had a 11-4 down half. They go CT. They pull a big comeback. They lose like 1 round out of 7. And nici nu știu. În 200 euro să arate bine acum. Shadow Dagger ceva. Clutches for Liquid. And so they finally lose. And they're Shadow Daggers, dar toate care sunt colorate acum sunt scumpe. Just relied on the money basically, but now they have so much buffer. Cum în meciurile astea cred că puțin vor avea cu de diamant și aia măi greu rău de tot. Can play with more confidence. De aici țin cu Heroic pentru pick-em. Poate stau seara nu-i. Leave it to the orb. OC out wide. The Liege set up, but he's not clearing this corner. He's just holding for the underplay. Right now, the round is in Cadian's hands, and he will grab it. Yeah, that one's for free. OC's come back up the catwalk to reinforce this B site. Cadian's given his room in mid, but not destined to get to do anything with it. Now uses to give them ground. And abusing this B site looked to be the idea for Heroic, but every time da, sunt șanse să intrați G2 cu Face, depinde de rezultate, de mai multe chestii, dar sunt șanse. Există niște variații de meciuri în care G2 se întâlnesc cu Face fix dacă bat amândouă, nu știu, în funcție de alte meciuri. Nu știu exact dacă mai e cazul acum, dar pana mea, sunt niște derbiuri de-astea care Now's a good time for the little gimmicky plays to try and etch a way back into the round. This is for a peek into the window, not to boost a player into it. And he will get delivered that kill. Nitro caught out by the boost in middle. Yakindar clean tap onto Cadian. And with that kill, any hope of winning this round should be out the window now for Heroic. Și a trasic. Băi, echipalul Liquid teoretic e solidă, mă, pe trasic, nebun, e solidă rău, în afară de Nitro ăștia, cel puțin Elijie, când dar Nightfly sunt trăgași rău de tot, rău de tot. Nitro s-ar trezea cel un pic mai bine din moment ce... Stabbed in the back by Shush out the apartments. He will get this bomb planted, and so he still has hope. In the clutch, crossing past the market is scary. OC's just moving in with this all. Doesn't catch the timing. L-a văzut, cred, da? Ba nu. Shush is allowed to reposition. You can't go too far, the bomb's default. So that restricts his movement here. Sau nu l-a văzut. With enough time elapsing, nu l-a văzut. Together that both players likely market bound. Holds on to the back of the site. Shush given an engagement, but OC will lock him out of it. That's a team Liquid. They group up, they move in slowly, and piece by piece they kind of nullify the angles that are available to Shush there, right? They know where he planted, they know where he could have got to in that time, and as they move in and they Heroic ca 1-0, ar trebui să bată, cred eu. E harta lor asta, dar cine știe. The only angle left was over towards short. That was a very composed 2v1 out of Liquid. A squad that in the past would often fall down against clutches in that moment because it felt like they would get a bit lost in the heat of the moment, right? And maybe a little too scrambled, but that was very composed. Yeah, I mean, probably helped by Yakindar there, right? You know, just being able to keep them calm in general inside of this team. Comes from a very clutch team prior as well. And, you know, he's playing to trade OC there, making the orb go in first, but that's definitely the safer option than relying on the one-shot gun to get the trade off. You miss it and you are dead. And so Liquid, I think right now the game plan has looked to be abuse for Heroic, but Naf has just continued to put on multi-kills on this side of the map, and Yakinda's been very active in middle, and then you throw in the fact that we've had OC play Cat a couple of rounds and multi-killed there as well. Seems like Liquid are letting OC pick a lot of his spots right now on CT side, starting where he pleases. He's going to go molly the window smoke. So a new round, a new position. And this is exactly am păcălit un membru, adică sunt obligat să plătesc lunar de plătire în obligație? Dacă vrei tu, dacă nu, nu.
Dacă nu vrei, nu e. Te pup, vrei, bine ai revenit. Se pot califica și G2 și fiți mai departe. Există niște trasee în care, da, se pot evita una pe cealaltă și se califice, da. Dar vedem, nu se știe exact care e faza. Nu se știe. Bă, partea bună e că orice ar fi, mai avem 2 zile, adică în cel mai bun caz, avem 2 zile în care o să ne uităm ori la IME, ori la Volt, adică o să avem jucători români. Dacă bat amândoi mâine, îi avem în play-off amândoi, ceea ce mi se pare incredibil. Dacă bat Liquid aici și bat și Face și G2, îl joacă tot cu Apex și se dă buc heroic, vedem, nu știu. We shall see, man. Bodies over towards A, thanks to the info they've collected in this round. However, trapped in at the spam spot. Don't know how Elige is still kicking, but it's not for long. Yabi silences him. Naf is up close. Oh, lands the dink, but not the killing blow. The AK wins that Nitro down to the USP in defense of the site. He has an AWP holding the cross, and time is running out for Heroic. They've got to get past this AWP. Oh, ce rundă! So Heroic are back on the board. They do well playing that one to the extremities of the clock. They get out with the round. Bă. Trece Real de City. Și ca bine Real în tur, dar în tur vedem, nu știu. O joace mai bine City acasă, nu? Bol n-a fost așa de România, pentru că cred că e mutat de când e mic în UK, dar știe român, vorbește român, are stea cu România pe tricou, e român, adică doar că s-a jucat în UK pentru că, na, acolo trăiește probabil și îți dai seama că... Cred că a apucat cu prieten de pe acolo, nu? Da, încă sunt șanse la pichem, dar nu, adică na, dacă bat Heroic și Vitality, eu zic că 90% sunt șanse. Că ar bate și Navi mâine și se mai întâmplă vreo magie de asta, știi? Adică mai sunt echipe care ar putea să mai iasă, dar să vedem. Nu e bine, joacă bine Liquid asta. Ne ridică pe Haaland în pom, un fake, da. Cât timp parte el altă chat scorul? Ce stai abia așa cu chat, așa s-a bine să joace. Dacă nu stai așa, nu e bine. E bat aici. 3-1 Vitality, e bine acolo dacă se termină 2-0. Este bine dacă se termină acolo 2-0. Nu știu cum joacă Heroic, Ancient sau Liquid, dacă se întâmplă cea. Dar bine, e cam CT, cam CT-sided harta asta acum Mirage în ultimul timp. Mă aștept, dacă mai au Heroic 2 runde, se bată, se întoarcă invers. Dar de same time și Liquid joacă bine, adică... Yeah, just gonna save these guns, so Liquid keep the rounds racking up. They're swift to get their revenge against Heroic, not letting them chain rounds together. Erau în pozițiile astea de puteau să facă exec de aici. Să dea smoke-uri pe dreapta, să care stavă din palat. Dar aparent... Shield. În picioare 2 runde. O rundă. You know, maybe this draws them back in over towards B, honestly. The idea that you know that it's going to be an AWP there on that does reduce his multi-kill potential. He's not going to be able to offer up one of those fast one-mag ace rounds like he did the last time they tried with a fast B play. Heroic are being poised questions by this Liquid squad. Do they have the answers for them? It's in the second half that Heroic are going to look to really put on a bit of a spectacle. So if you're Liquid, you want to get as many as you can right now. They're building up in the right way. Fast down mid. Very fast down mid. Smoking at the connector. Naf rings out with one on his AWP from the window, but that's the end of the line. Just with an important trade kill. Smoke, Elige, last bullet, flies up and catches Shush. Meanwhile, Tesses has slipped the net all the way through window. And this is in amidst so much chaos in middle that they should have no idea that someone's been able to find this timing. He has to play trigger discipline. He needs more than one from this position. The bomb's down on catwalk right now, and Tesses knows the round is in the palm of his hand. 2 players will do. He'll take them both, but he whiffs the spray on the second.
Dacă nu murai pe al doilea, să juca altceva. That was the only way Heroic could win Nu this bag round. serve, voi, cea mai țeapă. Nu bag serve. Oh, Yekindar just made a step on short. Stoun's heard this. So he knows where one, he knows where two of these three players are. That would have been his. But now he's in trouble. And no longer has the element of surprise. Util to try and give him this fight in top mid, but Yekindar just waits, knowing that the best path is to jump up on the bench. Yeah, that's what Yekindar holds. Team Liquid 8-4 here. Heroic, last time they've even been able to streak rounds together was on the back of winning that force with the hero AK in the second. That was the last time we saw them winning consecutive rounds. Other than that, they managed one. E bine și Ancient atunci, sper să bată aici pe Miraj. E picul lor, adică pana mea contează să câștigi picul, nu? Mamă, deja 3 pauze și s-a jucat 0 pe 0. 4 timeouts this early in the game shows that Heroic are not happy with this T-side. De vreme rău, dat 3 din 4 pauze. Very uncomfortable half. Iar a dat Halan gol. Liquid getting multi-kills in every position, owning mid when they want it. Ace stacking most of the time, and with Ace put up by Naf, that only assures you in this A hold. Well, yeah, I think the fact that like both the anchor men have been doing really well, like over towards A, Nitro has actually had some great moments. He's like sat high up the board for Liquid right now. He's been doing a good job of just quelling these fast A plays. And then obviously Naf, it like goes without saying, he was the guy who got that ace over towards B. He's been shutting them out there. I think that frees up Yekindar a lot more to be this roaming player. And you've even said it feels like OC's getting a lot of freedom to pick and choose his battles here. For sure, Yekindar's been so hard to guess where he is. He's played, this about balcony rounds, not been this aggressive. He's pushed up Cat, he's pushed up a B. He's really been in Heroic's face in this half, and it's something Cadian even talked about coming into this game, like not exactly knowing where he is. That question of like, oh, X player is alive. Well, X player is B player, so we can knife out right now. We can plant. And that's not a guarantee with Yekindar playing how he is right now. And so prep goes out of the window, but smokes will land inside for Heroic. OZ's out on an island on Catwalk, and Elige has his cover down under, so it's all a bit of fake, unless Cadian's going to run underpass. But with Yabi deep B, this might be a B play. Yekindar could walk into this one. They're trying to sell this on A with a fake workout. He doesn't clear his corner. He only saw one player. This is fantastic for Heroic, despite the eco. And you see now, that should signal that this B site is undefended, right? That flies off from the guy waiting here. So Heroic are going to get in. They're going to get the bomb down. They're going to have this 2v4 play out with the bomb planted. A real chance for them. One of the better spots they've been in so far on this T side. That's saying something. In a round like this, you can't afford to just hang back, right? There needs to be some sort of proactive stance. And Cadian knows this. He's poised to try and take a bit of room in towards the market. Full split. Double under to Abs. Liquid have every reason to close this. They have so many positions. Depinde de duelul cu Lucadian și de faptul că Javier s-ar putea să câștige un fight aici. He crosses out. A lot of time's ticked off this bomb. They've got to get on it now. Yabi can stop this. He's getting spammed. They're on the bomb. He doesn't have an angle to knock them off the mid. So Elige, uite cum s-a pus pe bombă Elige. Sneaks that defuse. Le lua runda, dar au pus bomba prea pe stânga și s-a pus ăla după cutie. Wow. I cannot believe he managed to move his hitbox behind cover there. That was such a nice position from Elige. He had to do that. He had to let his team die to stick that with seconds to spare. Look at that. He can see the wire. Yabi knows he's lost a round right there. He just cannot find the angle, and he doesn't have the ammo for it either. Nu știu dacă să facă lichid 2-3, dar e dificil oricum. What a nice try at a 2v4. But Liquid are holding on with a stellar game right now. Heroic's Fnatic. Now an AXX, it almost feels predictable, and you've already talked about the power the Nitro's had on CT. Check Yekindar's position now. Oh, they haven't cleared him, not right away either. This Palace player hasn't swung it, so Yekindar's got a whole degree of freedom here, and giving this guy room to work with is a big mistake. He'll get out with a double. OC goes up and over with the AWP, but two of his own. And so Cadian, we say this guy will give you one out of the world clutch per series, it feels like. Let's see if this is one of them.
all the way around the world in the 1v2. He's got Naf and OC, the two front runners for Team Liquid to beat. Bravo, Cadian. Plant, no nades. It's all about the shots for Cadian. 3 in the mag. Gonna check his corners first, make sure it's fully clear. Where does he plant for? Just the doorway and the bench. Can't go too far now. He's gonna hold some aggressive lines with this AWP, hoping that one player tries to rotate through market, but when contact isn't made there, his suspicions peak about this short play. And with OC now dead, he's chimed in and ready for another one, but Naf's made it past him. Oi, Cadian. Cadian will nail it. And so he offers up that clutch. He gives Heroic their out. A 5th round put up by the captain. You just know he's going to win it. You see him in that moment. You see him in a 1v2 where he can reset. His team have died, but they've set him up for exactly what Cadian does, his best work in. A cheeky little 1v2 to give Heroic some breathing room in this T side. And I love that he plays some very open angles there, right? Like standing, fighting towards market, but as soon as he realizes where one player is, he knows. E bine, oricum, și asta și-ar fi Lux, ești nebun. Asta și pistolele și e 100% 2-0. Bun, Iavi. Fire lit beneath them, perhaps, after their captain shows them how it's done. They're looking for a 6th round half. Au atras așa târziu, mă rog. Și au păcălit aici cu smoke-ul ăsta în spatele cutiei, că nu e nimeni acolo. Da, atenție la poziția lui Elige. Poate trage TSS direct. This aggro in top mid from Elige has a lot riding on it. One kill, not quite the double. Mamă, se vede umbra aici, v-ați văzut ce unghi avea? Avea unghi de ăla de se vede umbra, incredibil. Tucked in under Palace's Nitro, waiting with this MP9. Contact play from the Palace player who just sneaks out into the open. OC, and so that comes as a nasty surprise. Nitro's still going to catch him under the Palace. Drops his smoke in case any mollies look to rain in. It also gives him an option to cross back in a default, but his teammate will get hung out to dry. OC backstab, and if Nitro can't hold the line here, this A site's going to crumble. They're really making life awkward for him, and he will burn out at the hands of Cadian's Molotov. Oh no. Oh, dearie me. They meet in the spawn. That was the bomb. Now spotted trying to root back. Naf is knowing about, so he's going to try to get tricky with it. And with Cadian holding on. Wait. Running all the way through with this bomb? Wait, no way Naf's read this. No, hang on. No way Naf has read this. Down still a ramp. No. Oh, he is going B. Naf's right here. Cadian thinks he's outbrained him, but he might have outbrained himself. The one man who could beat Cadian in these clutches might be Cadian himself, as he's given over this fight. But he's given over the bomb. Naf doesn't know that Stown is all the way over at A, and the bomb is plotted for market, so Cadian has done what he can to set Stown up in the clutch. No kit. But if this one goes against you, timp, mă, nu e ok, Naf. Naf needs to go hunting here. As you say, he doesn't have this kit. Da, era bine, era bine. Era bine, ești bun. Era bine. That clutch comes down to the wire. It sets up Heroic. Era bine Stavan aici, că nu știam unde e, era ok, ești bun. Era ok. Hai. Bă, știi ce n-am făcut noi azi, mă? Știi ce n-am făcut noi acum? N-am făcut ăla picul de azi, mă. Nu l-am făcut, nu picul de azi. Să luăm un jucător din Europa, de preferat danez și dacă se poate Duprei. Deci e sniper, mai puține major appearance, mai tânăr și nu e din Europa. Este un armă, un Taric, ia să vedem. Nu e nici american, deci e brazilian, mai puține major appearance, mai tânăr. Câșterato. 23 de ani are vârsta, mai puține major-uri și nu e brazilian, este argentinian. Trai ăla? Deci e de la 9Z și mai bătrân. Cum îl cheamă, mă, pe ăla, că e același? E tot de la 9Z, dar nu știu cum îl cheamă. DGT sau... Buda, mă, Buda. Nu e DGT de fapt. DGT sau Max. Max. Let's go, l-am mai avut pe ăsta, cred, a? L-am mai avut pe ăsta, da, l-am mai avut pe ăsta. Pana mea. E ușor dacă nu, când te duci în zona asta de Argentina și așa doar ăștia de la 9Z, n-are ce să pici altceva, e bine.
Ia uite Vitality 7-4, aia zic 7-4. Uite ce se joacă aici la Vitality cu ăștia, na. Uite ce se joacă aici la Vitality cu ăștia. Force peste Force. Iau ăștia la Force. A, ba nu, aparent arme cu arme. Aici i-au luat ăștia la Eco, cred, sau nu știu. Nu-mi dau seama. Cu oamenii joacă rundă cu rundă aici. Nu mă uit la Vitality, uităm aici că e mai important. Vitality bat oricum pe ăștia. Au 7-4, aici e derby, trebuie să întoarcă Heroic. Mă, 24 de herți. Sit there until I kill one. Sorry. They're unkillable. I killed the fourth guy. Killed the fifth guy. Well, this was one hell of a challenge, I would say. I never experienced like. N-ai, nu mai poți să știi cu 3-0, joacă la 0-2. Uite bro, dacă vrei vreodată să afli și ai intri pe hellcase.org, ăsta e site-ul, da? Dai click pe meciurile astea aici sau te duci la evenimente. Și apar la evenimente ongoing aici, vezi? Și ai Blast TV Major Pare și ai aici grupa, frate. Și vezi, uite, canalul 0-2 și vezi aici toate rezultatele. Dacă vrei dai pe results aici, vezi ce s-a întâmplat în fiecare zi, cine pe cine a bătut, cum a bătut, vezi? Nu e așa foarte complicat dacă... Pe site-ul ăsta aici găsești toate informațiile de care ai nevoie, statistici, tot ce trebuie. Just 10 rounds away from that champion stage of the final major, but Liquid have thrown a spanner in the works, Harry. They've done the work on this CT side. Naf with some monster mowdowns on B, OC mobile as ever, Yakinda in your nightmares like Freddy Krueger. Bine pe hâltăvă decât pe Wikipedia aici, nebun ce ai. Hâltăvă e mult mai oficial așa decât Wikipedia. Pe Wikipedia sunt și informații greșite uneori. Bravo, Cadian. Wow. But into the 3-on-3 we go. Liquid trying to get in with the bomb, trying to overwhelm Stown. He doesn't want to risk going down here. The dual Berettas were meant to pick up the slack, but instead it's fed Nitro a kill. The bomb's now retreating. They want to rejoin Yakinda, who's saying, guys, B is clear. Seen so many fakes and late rotates and lurkers in this T side, right? All these clutches at the end of the half for Heroic. So it should, work out pretty quickly for Heroic. What's going on? Stown knows there must be someone in the site. Nu face-it, poți face warm-up, nu face-it. Face-it are alte premii separate. Trebuie să urmări clan dacă te interesează. Și niște misiuni dacă ai premium. Stown wants to try and move in, but his teammate dinked immediately. Doesn't spur a lot of confidence their way. Tess says, looking to move out through the market window. They've got this 2v2. They're being backstabbed actively by Nitro. No, a treia artă nu mai, doar harta asta mai uitat. Modula baie dos spune. Doar harta asta mai uitat. Enough to withstand the retake attempt, and Liquid now with the T-side pistol under their belts. They might look to make something happen here. They're trying to take us all the way, Harry, to Ancient as our deciding map. On the Liquid have closed at the end of BO3s before. Of course, very much a home map for Heroic, also on a win streak there. But this is interesting. Liquid giving us a lot to love in this map so far. And everyone's looking warmed up right now. Got another force buy for Heroic. They won their force buy in round 2 on the T side. Led to their longest streak in the game, which was 3 rounds. It's a round where most teams opt to heavy stack on CT Mirage with a force buy. But Heroic only 3 on B. However, it's the right site for now. Still need a hero. Maybe it's Yabi. Well, the first half, Liquid lost this exact round, right? Like where they were the ones up against the force. They don't want that to happen again because it could be the difference between them having a very nice buffer between Heroic for this comeback being underway. There's the opener for Tesses. It's properly returned. They check the boost. Shush still going to stand and deliver. Gets it down to the 3v3. Offers up another. Shush is giving Heroic a means in this round. They've got the man trapped in middle.
And so we're down to this 1v1. OC at least deletes Cadian over towards the B site, and he knows where this last player was. It's down rooting fast up through short. And OC still preoccupied with the idea it could be through market. Takes the angle and takes the head of Stown off. Liquid do not falter this time in the conversion. They lock it in. And so they're looking to go 12-6 up here before Heroic have their first buy on the CT side. This is not leaving Heroic with a large margin for error here in this second half. They won't wait at all. They've already bought up an M4 into this eco. But OC for me has been the most outstanding player of Team Liquid's run through the Challenger and now the Legend stage. He has just had so many strong games, and it seems like Liquid's philosophy with Orbs have changed just a little bit. Especially on the CT side. harta asta tot. Mai stăm harta asta, dăm giveaway pentru membri. OC right now is top in the server in the numbers, and he's had a lot of impact. You see that rifle in middle, they just rush the A site with a smoke. Cut out KD. Cred că dau de acum drumul la giveaway pentru membri, sincer. Nu? Put your Kindra on 1 for crying out loud. Hai că dau drumul acum. Că și așa... Deci doar membrii. Keyword Jaxy, regulile să-mi dați mie follow pe Instagram. Dacă puteți scrieți pe chat, să-ți abonați oricum, deci. Da. Doar pentru membrii, repet, doar dacă aveți, dacă apăreți cu verde pe chat, bine? Unde este twist? La face. Și la sfârșitul meciului extragem, bine? Warming up into the tournament, the kind of vibe you want for a G2, for a phase. Both sit 0-2, Liquid sit 2-0. Yeah, you know, I think it was after the O2 starting challenges that this team went away and had like that little sit down, you know, like to kind of talk it all out and get ahead of the frustrations that maybe they have. Sometimes that's what it takes, is like to be pushed to that breaking point, to have the breakthroughs in the first place, right? Whatever it is, it feels like it's worked out quite nicely for Team Liquid, demonstrating great resilience across this series now, because if it ended up being a 2-0, if, you know, we can just end up forgetting about Inferno in the long run, this would have just been like a cosmetic comeback. But no, mate, Liquid have been legit throughout this series, and it's extended here onto Mirage this round. They get the trade over at ramp into the 4-on-4. Yabi fall blind, but they're not going to punish him. He's allowed to get out. His teammates offered up on a silver platter. In the meantime, though, Stown now dead. And a man advantage for Liquid. They don't give anything away here. They could trade their way to a win in the post plant. Damage done through the smoke will knock Naflight out of the round. Tessa's playing over the top of the smoke at CT is spammed, but everyone's low for Liquid here. They can't get ahead of themselves. They've got to tuck in. Wait to see what the reaction is from Heroic. And they just got re-smoked as well. Are Heroic even going to go for this? They don't know how much damage they've done, but they've lit Liquid up, and that's still not tempting enough. They call it off with no kit in 3-on-3, and that's very unlike Heroic. But the kit is probably the biggest piece as to why they don't attempt this round. Clock was not good, and Liquid were given time to establish post-plant positions. They find another 13-6. This is not a competitive game. This is even more one-sided than Inferno. We've yet to see any glimpse of a comeback for Heroic. That's at least what Liquid gave us off the back of an 11-4 half. A solid second that came down to the money by the end of the map. Heroic have yet to break through on CT. And these saves only goad you into buying again. And that's just suboptimal. But as far as your options are available, it's your best chance. You have to buy here. They may never even see the CT AWP. They could with a lights out game, and Heroic use their final timeout. So this is it, folks. No breaks on this train for the Danes. Liquid sailing to Ancient. Yeah, they've got their eyes set on that. And this round is really the one that decides as to whether or not you get there. If Liquid pick up the dub in this round,
Victory is in their grasp. Heroic making a desperate push in through lower, try to disrupt the game plan early, and Stown at least gets out, going 2 for 2 on that lower push. That's one of the smokes, but the other one did land. It's in the hallway deep in the B apartments, but Liquid turned around and saw it, and they realized that exactly what was going on. They knew there was going to be an undercrunch. Even though it was a good read for Heroic, I feel like the smoke telegraphs a play. I don't know where the other one was meant to land. Maybe at the top of the stairs, but one of the two smokes that Cadian called was perfect, but those look like very difficult lineups. And yeah, Liquid knew exactly what was coming off the back of it, so they react very well, and now sitting at 3-on-2. That's really rough. Like, the push from Shush looks silly, but it's just to try and determine if Liquid have, you know, you expect that after this kind of skirmish down and lower and all the info being gained for Heroic, that they were going to up and leave and change their sights in the round over towards A, and that is what they were doing for the most part, but they left Elige there to hang around and try to punish anyone going for the info play in the 3-on-3. They get rewarded for that. And so for Heroic, you kind of need to attempt this, even though you're a man down. Liquid, they might lose your Kindar here. Yabby's given them a route back in. Cadian by his side. So much of this game hinges on this round right now. If Heroic want to keep the dream alive of doing it in 2, they need this, and they're making it happen. Yabby is delivering. It is just Elige left to put a stop to them, and he can't do it as Yabby lights them up on that retake, does it all without the help of Cadian. And he keeps this still in with a chance for Heroic to do it in 2. If they'd lost that round, they would be broke, and Liquid would be on 14, running towards the promised third map of Ancients. So now, all left up in the air again. Heroic, it's not comfortable yet. They're not out of the woods yet. They've still got to keep fighting with their backs against the wall throughout, but they've dodged that reset up against 14, and that is the big wipe the sweat off your brow moment. It's a cheeky play for Heroic. It puts them in a 3-on-3. I would have loved to know exactly how that was meant to go and where the other smoke was landing. They've thrown an instant cat smoke that's also missed out of spawn. Heroic trying to bring some new ideas to an old map. Trying to teach Liquid tricks. Boys, mă ajutați și unii cu ceva. Facem și o nebunie pe Instagram. Vreau să pun și o poză, n-am mai postat o poză. Și o poză în care vă mulțumesc voi așa pentru gen că sunteți aici fiecare zi, fiecare cum poate. Când poate, când nu poate. De niște ani buni, de niște luni bune. Ne uităm împreună la meci. Mă place nou cantorul. Și vreau să zic dacă vă pun link acolo pe cea dacă vreți să lăsați un like așa scurt. Oh, the timing on this could be really awkward. Yeah, that's so scuffed. Cadian needs to hold the line, and he's been run down. You could feel the timing's being missed on that one there. They just went and probed ramp, and it all hinged on that one player looking down at ramp to actually win the fight. And when he fell getting nothing done, it served up his teammates on a silver platter. Yeah, even just crosshair placement. He's looking for feet up top, and Liquid just dry swing it. Often, that's going to get flashed if you're taking it that late in the round, but still. Crosshair in the wrong place, and you don't get a second chance. Liquid just run over the A site, and they have every reason to hunt here right now. Taking these guns out basically guarantees the follow-up. And they are doing it bit by bit, body by bag. 14-7, Liquid are back with a statement here on Mirage. Haven't seen Heroic look this lost in some time. What a spray. That's what I mean, though. Nitro really has looked solid individually. Sure, he's not here to be the star, but the guy can frag. Nice fucking entry, Nick. Nice fucking entry, Nick. Yeah, nice entry, Nick. I literally saw. I don't think that's the quote. Yeah. S-a dus harta, dar apare. Feeling as good as done. Oh, and with that pick being found, that was Cadian crossing over towards A, and the ramp fight goes the way of OC. I think Heroic are thinking go next at this point. Boys. Not been in this map, certainly not been in this half. And when you get those picks as well. V-am lăsat poza aici pe cea dacă vreți să lăsați un like scurt. It's a big one for OC on the boost.
Dacă vreți să lăsați un like scurt, v-am lăsat poza pe Instagram. Yeah, he's seen that they tried to sneak under. Tessas is aware, but that is a very ugly pre-fire. One that he will live to regret because it's given this route into B. Elige out in top mid, looks to punish, and gnarly control of the spray. Sure, doesn't finish off Stown, but it sets up Naf to do exactly that. Team Liquid onto 15, keeping the three-man dream alive. They've given up just one round in this second half. Nice entries, John. Deci majoritatea aveți pe 3-0 la Heroic sau Heroic mai departe, deci e important meciul ăsta pentru toată lumea. Nu mai faceți bully că gen poza e exact cum trebuie să fie. Deci din 2700 oameni ați dat 270 like-uri. Și Google share-bă ăsta, să vă pătoroși rău de tot. Să vă pătoroși rău de tot, jur. Din 2700 de oameni ați dat 270 de oameni like. Ce pătoroși sunteți. Face their demons after the way that ba da, ar trebui să fie easy pentru Heroic pe Ancient, dar para mea. Ce prășeală, frate, sunt mereu punctual, nu mai suferiți, ești nebun. Liquid looking to break this 5-round streak here, and now awkward timing for Yabi, who's kind of been the one dependable piece here for Heroic. He falls first. What could be their final round on Mirage? Merge. Liquid want to maintain themselves in the conversation for playoffs. Merge. And they could do it all right now. Yakindar will fall in mid to give way to this 4-on-4. Liquid group on nu mai suferiți că dacă e să ne luăm la întrecere pe punctualitate, îi aruncă în aer pe CFR, ești nebun. I feel like they've gotten away with a lot of these contact plays so often. The fact that it's untelegraphed is serving them so well. Heroic don't have a lot to react to in these rounds. Da, sunt 6 ani. Păi pana mea 2017, nu? Acum, într-o lună se fac 6 ani. And so the path to B is closed for now. Bine, dacă mai pic, am mai făcut și înainte așa pe cât un canal, am mai făcut unul pe canalul Nexus, mi se pare, sau pe canalul Nvidia am făcut unul, mai făcut și pe, dar bine, alea le-am făcut eu până 2012-2013 pe Twitch, pe Next Please, nu se compară alea, că deja cine le mai găsește pe alea, ești nebunii, mare pe CFR trebuie și pe CFR fotbal. And he's got to dump his last flashbang, but they mollied him out. 15 seconds, he's just trying to buy time right now as Liquid get closer and closer. Missed off shot, Cadian capitalizes. Okay, bine. And Heroic hold on for an 8th, their first or second CT round in this streak. Like scurt ar fi frumos dacă vreți să faceți, mai ales că cam și ale Instagram-ul pe poze acum, numai reel-urile merg. Numai reel-urile merg, dar dacă doriți. Doar dacă doriți. Bine, dacă am face niște like-uri așa mai multe, dacă facem vreo 2000 de like-uri până închid live-ul, adică în 5 minute, poate mai dăm un skin așa, dar zic doar așa dacă facem. N-ar fi greu, da. Zic și eu doar. On the jump as well, he keeps picking them out of the air. Grabbing flies with his fingers. A fost pick pentru Legends Station, da, a fost, dacă nu l-ai făcut, cum the info's been collected though on the routing in, and they try to bypass him entirely, but Stown goes aggressive here. That nade might be enough to do something. Comeback is real. Do you believe in the comeback? Licky choking again? Licky choking again? Is enough to win the round. Heroic 2 in a row. The first time they've managed that on this CT side. Licky choking again? Till the Liquid ba da, mă duc la tot, pe harta asta mă duc. Licky choking again? Ce părere aveți? Să vă dau și like-uri la comentarii acum. Au frăișmeni, sunteți prea răi, bă. Sunteți prea răi. Semnal Jaxy Empower, sunteți prea răi. This would be just nightmare mode if Liquid lost this, but still have a lot of faith in just some of the opportunities they've been put in. Awkward, unlucky. Deci harta se ține în un tap. Pătuscan, frate. Pătuscan. Heroic finally making some noise now with back-to-back rounds. First time they've had that since the end of their T side. Double warping with nothing to lose. Ce melodie troll.
Catchy e să mor. Salut, acum am zis când joacă GAMERLGION l-au jucat primul meci, scrie și titlul că au bătut, deci nu e vreun spoiler pe care ți-l dau, dar postez la meci că a fost meci frumos. Și mai joacă mâine. Dar scrie, mă, n-am scris și mâine? GAMERLGION s-a făcut, ba da, mă, scrie, bă, scrie mâine pe ecran. Am crezut că n-am scris, am crezut că am scris doar bă ora. Scrie mâine pe ecran. Dar așa câștigă Linkuri și bat FaZe și G2 tot cu Apex pică. Pana mea, nu știu, oricum. Pe Ancient sunt bine. Pe Ancient sunt bine, băieți. Ooh, missed shot from Stoun's AWP. That lets them out through ramp. Things get hot and heavy for Shush. Up on top of the palace, he is full blind. But support comes in from his teammates. They keep him in the round. They keep him as a threat here. And Stoun might have missed the opener, but Shush more than makes up for it. Great stuff believe in the comeback. Smooth moves. Let's go, Shush. Full send as he sends them packing out of his bomb site with some beautiful hops to close it. Too much for Nafly there. That was so smooth. He every hop he had to go for it. Nice movement. You don't see that every day. Heroic with a couple of solid players on that A side. Shush and Yabi nailed Linkuri to the wall with those AKs. E meci de calificare mâine. Au 2-1 în momentul de față. Adică e super bine. Au în vedere că primul meci pe la pierdut au jucat copii după Anavi, deci da. După pare că se merge de membru. That's mind blowing. He goes above and beyond for Heroic in that round. Because that could have gotten out of hand so quickly with players crossed in a sandwich with the smokes down and Stoun cut out of it. Could have been a very, very rough round if Shush doesn't contain it all. Opener found from KD and Zorp in this round, and even though Yakindar's out at Tetris, Shush is here to try and contain him, waiting on the other side of triple. He is alone in defense of the A site, so if he falls, nu mai pun vot cu comeback-ul, nu? Alarm bells here, but KD's quick to plug this hole. Am pus pe story de repost. O să răspund la toți care mă puneți pe story cu poza. Vă dau mesaj la toți. Și genul să vă am acolo la DM cum ar veni, să vă mai am la request. Dar nu pot să dau repost la toate repostările alea, că dacă le dau la toate după nu o să se mai vadă story-le pe care le pun eu. Dar dacă dați zi, dacă mă puneți poza la story sau așa, vă răspund la toți la comentarii. Cred că vă dau și 5 strike-uri la poze, că nu o să fie multe, adică nu o să fie prea multe repostări. Nu o să fie foarte multe repostări. Deci o să vă dau și 5 strike-uri la poze. Premiule, când te jucai FLC și aveai gol de microfon ranked? Da, da. Bă, pana, de cum am apucat de stream, asta a fost mereu, adică golurile au fost mereu. Microfon, braț, cameră, lumini, PC mai bun. Pana mea, investiții constante în calitate, că îmi place mie, frate, că nu, pe vremea aia nu era ca și cum avea lumea calitate. Îmi plăcea mie să, hai că place mie să se audă bine, să se vadă bine. Liquid, I mean, started with just a monstrous T side. They could do nothing wrong. They kept having 5v4s from OC. He won't have an AWP here now. Vedeți că se face comeback, ești nebun. La ce poză, uite, ți-am dat link-ul la... Dacă vreți să lăsați cât un like la poza pe care am pus acum... Dacă doriți, o să mă uit după și la cine m-a pus la istorie, că o să-mi fac o cadă și până să umple cada. O să stau să răspund pe Instagram la post. Nu, braț de microfon, nu braț de mână. Devii membru, ai link în descriere sau ar trebui să apară butonul de join slash alătură-te, depinde în ce limba ai. Mamă, ia vezi nereduse ăsta bun. Vezi că au început bine rău de tot Linkuri. Dacă iau și runda asta și nu plantează ăștia, fac halbai, se face 15-13, nu mai suferiți, că se poate face comeback aici. Shush up close. Never mind. It's a golden opportunity, but it's Nitro to open up with this kill into the A play. Suddenly, Cadian's feeling the pressure to get involved, but he's flubbed that shot, and they spot out the man in sandwich. Yabi gets away with one. How many more can he find? The molly will burn him out, and it's Nafly coming up from ramp. Alicia's here to close. Liquid keep the dream of playoffs alive. Interesant. Dacă bat Liquid pe următoarea hartă, e dezastru, ești nebunat, vă zic. Dacă bat Liquid pe următoarea hartă, este absolut dezastru, jur. Pentru pick-em, pentru tot. Dacă bat Liquid, efectiv, cred că e rip pick, eu nu mai am nicio șansă, sincer. Dacă bat Liquid. Cred că e rip, orice ar fi.
Da, trebuie să-i bată pe Ancient, dar trebuie să fie bine pe Ancient la hărți. Ar trebui să fie bine pe Ancient la hărți. Băi, să am și eu niște poziții aici dacă vreți. Dacă vreți, dacă nu. Avem 156 de membri înscriși. Extrag de, nu știu, hai să spunem în văd de câte ori vreți să extrag, ca să nu ziceți că de câte ori extrag pentru membri. 1, 2, 3, 4. Extragem aici pentru membri și după câștigători, membri, mănuși. Sunt $60 mănușile alea. 14 a 5. Instagram. De 3 ori, iar votați, nu de 3 ori? Nu vezi niciodată de 4 ori sau de 2 ori. Mai de 1 sau 3 votați. Sunteți superstițioși. Sunteți superstițioși. Și ofer pe stream. Nu mai ce-ți fac Colgate, că nu mai sunt Colgate de mult. Nu mai sunt de mult Colgate. Vă pup, vă mulțumesc pentru like-uri și comentarii, este treabă. Bun. Deci extrag de 3 ori, da? Odată. Cristi e primul membru, care nu mi-apare de că e membru for some reason, nu înțeleg de ce. Chinu, care vezi, pana mea aici arată că e membru, dar nu apare aici, s-a băguit ăsta și câștigătorul este Condo. La Condo vă că apare că e și el member. 1 minute timer. Bă, trebuie să mă urmăriți, adică aici vă verific cu Instagram-ul pentru că au fost gifted-uri multe astăzi, adică nu e ca și la alt membru, că dacă știu la cine membru, înțelegeam. Dar au fost multe gifted-uri. Bă, și dacă vreți și aveți plăcere, uitați, sunt multe lobby-uri la clan aici deschise, puteți să vă jucați cu băieții, tombolă de 5 cuțite, premii aici, $1000 plus 100.000 de face it points, și cash, și cu face it points, și coduri de skin-uri, de toate. Ia vezi mă pe Condo, că a dat direct, ești nebun. Condo ăla sunt trading cu broșii, dacă îți-l trimit mâine, că alea n-au hold mănușile, bine? Ia vezi pe mă îmbrăcat direct de nuntă și nu dai și mie cămașa aia să moară frații mei, că facem o combinație. Vă pup, boys! O să mă îmbrac, să mă spăl, să mă pregătesc. Vă pun poză pe story, bine? Cu... Sau poate facem o poză și o postăm într-o altă zi. N-am dat ca și... Nu s-am scris mă decât membri atâta. Nu vezi că sunt numai băieți care au dolari aici la nume, nu vedeți? Nici măcar... Vă pup, vă mulțumesc frumos! Ne vedem mâine de la ora 12:30, bine? Vă mulțumesc frumos că v-ați citat, vă mulțumesc frumos pentru like-uri, pentru share, pentru donații de gifted de membru și ca asta dați de mine. Astăzi mai puțin, 5 ore, dar mâine o să fie un live mai lung și revenim după nuntă, bine? Vă mulțumesc frumos pentru că mi-ați o distracție plăcută, vă urez și vă o distracție plăcută pe oriunde v-ați duce sau vizionarea plăcută dacă vă uitați în continuare la meciuri, să aveți o seară minunată în continuare și să aveți o săptămână minunată cea care vine și să sperăm că avem săptămână cu calificare dublă, să sperăm. Vă pup, ne vedem luni, bine?